more lands in their future. So let's see if they can send themselves to London here. They're going to need a win to open this up again. Such a difficult. Cum faci tu, Jaxy, de nimerești fix meciul la... Bă, fix în prima secundă, băi frate, nu ratezi un frag, un damage, nu ratezi, nu... Dai și la meciul ăsta aici unde omoară SO ăștia. Haide SO, ai portughiz. Yeah, this is got a done deal written all over it, man. Cum adică a început meciul și el abia a intrat? Te spune, băi, Jaxy, ce bine a intrat la fix, frate, n-ai ratat nimic. Yeah, he don't. I see it now as well. They could throw themselves in, but there's no kit, so 5 players. Adian's going to flash them out through the heavens. One flash and a dream. Late retake here. Last second retake. Flash will only find nice one try. player. Everyone else nice try, Liquid. Nice try, portughiz. Ce le face, băi, să băi, aruncați în aer. He's going to get away with one. And that there goes the way that we thought it would. Să punem un vot aici. Cine câștigă? So, Liquid. Liquid went for Inferno. A lot of teams, playing Inferno at the NA RMR as well. We saw that Furia for Liquid, for Complexity come through. So it's surprising. Cum ce am făcut refer la Hellcase și tot zice că trebuie să fac refer să pot să intru la giveaway. Păi n-am făcut giveaway privat Paul de astăzi, stai că-l fac acum. Giveaway-ul privat e ăla de ieri, bro. Stai un pic. In Banana on Inferno, well, that's beautiful. I remember VP. This ain't VP no more. He's had trouble. Liquid have had trouble. I don't need to tell you that, but I will. Saw come through with a fall by. Haide SO! Chiar, după cum știți, l-avem aici pe Roman, jucătorul nostru, mă rog, românul practic, cum știe lumea, dar da, numele de scenă e Roman. Roman e practic românul când nu bea în fiecare zi. Și cum bea în fiecare zi, na. Unfortunately for Liquid, there's no rotations towards Hell. There's no one to stop this play. They could drop B into Cadian. Saw pull back though. They go to the lobby and they catch more aggression. However, 1-for-1s at this point of the round is leaving them in an uncomfortable spot. Cadian might have the round-winning position here. Yeah, he's in a very good place. This Cadian. A plecat giveaway-ul privat. Gata, Paul, ăla era giveaway-ul de ieri, pui meu. Down here towards B. Materas, he can kind of remain hidden if it's Roman taking the contact, but you don't imagine that Roman is ready for this. These doors are all closed down at lower. Cadian's been down here a very long while. So that one comes for free. And now they learn that this bomb was moving down towards the B side. By Sergio Aguero în Lionel Messi Enter CS2. S-a vorbit despre asta. Pune pe react acolo și la pauza de match ne uităm tot ce am ratat. Ce fac, mă, au luat ăștia la eco? Get the Waluigi board out, man. Wow. He's got to start communicating with otherworldly spirits and a quick turnaround, but he can't find the man at ramp, and so Materas, I think he knows this one is over, this one is done. Liquid with a reply on the force buy. Da, următorul meci care se joacă, da. I've never seen a player sit behind the silo off of spawn. He broke the window and goes there instantly, and that's why Nap is committed. He knows he's going to die in this position, but getting 2 kills is unbelievable considering he's alone with an MP9, and Cadian just gets that one crucial kill. What an awkward bomb drop spot as well. There's no way for Materas back into that round, so Saw have to field a force back as Liquid. Are you ready, guys? Early in this game. Se numește Crew echipa. Pana mea, ce vrei? Getting the mollies in early on top site. Așa i-a plăcut lui, dacă așa îi se zicea lui. Aceeași chestie. Fii atent, Paul, tu trebuie să depozitezi cum ar veni referalul meu $5, dar cu codul de la giveaway de astăzi, adică la fiecare giveaway e un cod special pe care îl poți folosi să intri, înțelegi? Lick, am înțeles că la Onyx revine în aprilie, a dat Lick a făcut 500 de likes-uri. Trebuie să vedem ce se va întâmpla după meci, bro. He's left here all alone. Skulls doesn't swing it, and Sora thankful for that. Allowed to get themselves teed up in a 3-on-3. Adică tu dacă te-ai înscris tu dacă ai depozitat atât $5, nu înseamnă că poți intra la fiecare giveaway. La fiecare giveaway în parte trebuie să pui $5 cum ar veni, banii ăia să rămân pe cont, deschizi cutii, faci ce vrei cu ei, dar practic primești un tichet la giveaway. A nu merge cu
un referat de la Stebaz la 700 de giveaway-uri, știi ce zic? His best option is to get the hell out of there, but he only saves onto Lichid, băi! Am văzut câteva chestii interesante pe React. Și mi-am dat seama că sunt câteva chestii interesante pe React, că am primit tag-uri pe TikTok, și eu m-am zbubuit cu tag-urile pe TikTok. Mersi frumos, Claudiu, Mirișan, Florin, Cinca și Zeon, mersi frumos de follow, băieți, sunteți de treabă. MYPRO au venit de la CS de la Valorant, au venit la CS de la Valorant, au descoperit și ei, frate, care e jocul superior, frate, superior, e simplu, adică, na. Au descoperit băieții care jocul superior și e simplu, life is simple. Mă rog, not for simple. Logic, React și Leaks la pauză, se știe ce ai. Toate leak-urile și toate astea la pauză. A zis Laud de echipă tier 1.5. Am vorbit cu el. That's all well and good. Yeah, you know, this is așa că îl întreb acum. Oricum nu vă zic că n-am. This is a team that's in need of a bit of a pick me up, right? And so you, at least I find myself cautiously optimistic for them. It's really but also you already showed like the mental gymnastics to be a Liquid fan. True. Oh, maybe they're lackluster performance at the RMR. That's gonna ignite the fires underneath them. I think you're gonna play the best they've ever played before. That's absolutely not what I said. Bă, frate, comentatorii ăștia trolează din ce în ce mai mult, cum ți-a fost ziua. Am făcut un mic drum pe autostradă de Dimi. Un masaj care... Nu știu acum e Andrei la noi, dar m-a aruncat în aer aici, bun. A fost unul dintre cele mai dureroase masaje, dar asta este că stai mult la calculator, se fac contracturi foarte mari la spate și... Practic, trebuie să să mă bată ca să-mi treacă. Și... mi-am făcut o omletă criminală cu un bacon expirat de ieri, dar poate să fie rău, ești bun. Adică, na, asta la rece, e expirat de ieri, era păcat. Era păcat. Și aștept să vină airfryer-ul ăla, zice, bun, am tot sunat pe ăla ăștia, să vină odată airfryer-ul ăla ca să... Cum îi zice, să pot să gătești și să mănânc lumea, că nu mai suport să comand chestii, că gen vin cu ulei, cu de-alea, nu vreau să gătesc fără ulei, fără să fie sănătos, să de-alea, ești nebun. Ce are, mă, adevărat, ești nebun. Salut, Jax, vrei să-ți fac un masaj cu ulei, dar e interes să porți haine, ok, Florinel. Coat and he's growing out all his facial hair. And he's roaming around. O singură dată am mers la baie pe live și atunci am mers din cauza faptului că... Canada, that's where we'll be safe. And that's how Canadians sound. That's a South Park Canadian accent. Yeah. That's what that is. What's better though, the hoodie or the big fur? Am mers că a fost o zi grea atunci la internet. Acum simt ce o să facă la facultate dacă nu mai am meciuri. Ce să mai gata? Although Portugal, pretty nice place to be right now, I think. Bă, odată gen să stau pe tron așa, să mai duc la baie, că mă duc des la baie, că dacă beau cafea, de exemplu, de când m-am avut azi cafea, păi dacă beau cafea și un litru de apă, păi mă duc 3 ori la baie, ce ai? E cafea și e bere, să mor. Se scoate direct, dar... Așa să stau pe tron am fost odată, na. Jaxy Roleplay, îi level 7, cine e Roleplay? Burșain. Aristos has a pretty sick looking room, I'll be honest. Is that a... Look at that. Da, e bun rău airfryer-ul ăla, doar că, ce credeți, ești bun, l-am dus la service la SD aia care se ocupă de airfryer-urile astea de la Philips și am făcut de aia programare, în jumătate de oră mă sună băiatul de la fan curier. Salut, acasă am venit să se dică ăla, zic bine. Îl iau, îl trimit la el și mă gândeam că mă sună înainte, că se poate repara, nu se poate repara. E de rău, e de bine, cât mă costă, că am spart un plastic, dacă îmi zice cu 1 milion pe plasticul ăla, să mă orăjeana, mai bine îl repar eu la imprimată 3D, mă duc și printez o bucată și o lipesc acolo. Tech issues subside, and if you're just joining us, Snore won the pistol, but Liquid upset with the force fire. They've won every round since, so let's see. They look to keep the good times rolling in. It's just the pistols left to get past here. Let's open up for Skulls, catching an attempted vent dive. On every new map we cast, I'm going to pay close attention to the spawns, see what's available. Vreau să vreo 2 săptămâni să-ți răspundă, nu e stres. Ce ai, m-am sunat direct, le-am întrebat ce aveți, că le-am trimis luni și abia ieri mi-au făcut fișa tehnică. CT definitely feels nerfed. We're seeing the Mirage window spawn timings be very quick.
yesterday on CT side as well. Oh, Molly forces the rush. Cadian ramp. Orp hits his. Is the bomb dropped at ramp? This round was never going to happen though. And Cadian and Yakindar make it so. Shot for the support here, and it's going to be 20 zile lucrătoare atât durează o lună. Ferească Dumnezeu, ești nebun, mai bine nu scăpăm, dar cine credeți că a vrut să scape? Let's see what their first full gun round's going to look like. Chat, faci și 300 de like-uri, bă, dar n-ați dat un like, bă, să muriați, intra și stack, ești nebun. Poți mâncare congelată faci de el sau poți să pui și fresh carne? Păi nu poți să pui congelat la el, adică nu pui congelat ce ai. Pui fresh și ești nebun. Ai băgat la air fryer, în 10-12 minute ai făcut criminal, ești nebun, gust buro de tot. Un scaun ortopedic până în 400 de lei găsești dacă cauți pe internet, da. Asta cauți review-uri, că n-am testat în gamă. Adică eu am scaunul ăsta al meu, dar nu l-am testat pe toate. De-aia zic să cauți și review-uri. Când dai și tu Linkuri, primești like-uri? Păi l-am întrebat pe ăla, dar adică nu mi-a citit mesajul. Ce le faci, române? Ce joacă românul, bă, să moară? Uite, parte românul să moară, frații mei, când vreodată. Uite-l pe Cadian ăsta ce încearcă să facă. Ferească Dumnezeu. Vedeți, românul e un pic și drunk. Oh, Story. Looked like he had the position, but Story catches his head through the smoke. That's twice now Roman has just pulled his knife and tried to jump out of position. He's been caught on the flank again. That one even less forgivable, but it may not matter as Saw have a 3v2 and Cadian had to make that long rotation round. He didn't even go secret to reset. Is Nav trying to ninja this? Well, it's not very secret anymore. Yeah, it's not, you know. Bă, mi-a scris lauda, trebuie să mă pun pe mult, că mi-a dat voice. To B, to ramp, to lobby. He's got to care about that bomb. They might exit his way as well. Cadian, be careful, buddy. Nav's faking that he's going to go for this. He will not go for this. And Cadian will die in this position to the bomb. So he's got to run. Misses that timing. He'll be okay. And Saw do lose a player at the end. It's a bit of damage. I actually like the idea for Nav. Throwing in some nades like, oh yeah, I'm going for this. You better stay with the bomb. That nuke radius is very high. Dude, the nuke radius is super punishing nowadays. Losing the name, I guess. Yeah, you know, I mean, it always made sense, I guess, yeah, but I don't know, it does feel odd. The fact that, like, if you're in the lobby and you die, damn. It's not about the range, it's about the damage at range, right? There are positions, like, you can run as far as you physically can from B to secret, you'll still die. Yeah, like we've all been there. Oh, we have. But Saw still get out with a smile on their face, a gun round to their name. And they're going to do some late smokes, it looks like. They're back in spawn for a while now. Tira's getting jump spots outside. Cadian begins B. This is great. He's ahead of the curve. Smokes rain in. It's all a fake out for Materius to get to control. Cadian can clear this if he opts to be daring. Right now he's just holding position. But because he makes no contact, Liquid are hyper-aware, vigilant in their bomb sites as the APOP comes in. Yeah, first kill for Skulls, but he's full blind. Good util to nullify these two top site defenders. Twists and Skulls never even see a thing, and this time they're ready for the ramp aggression. Yakindar, nothing from that push through the radio. He's cut down, and this will be another save. Liquid, these rounds are starting to feel like deja vu. They get two top site hits in a row, both of them just kind of relegated to the save immediately, left hinging on big impact from a flanking through lobby, and when that doesn't materialize, it's a done deal. Oh no. Oh dear, that's the AWP gone. Sick round for Materius because he's the outside player, but he runs through those smokes to split main with the upper hit, so he's not even, you know, selling a fake. The smokes do that. His position gets the crucial kill onto the backside player. Se trolează oameni pe chat, îi scriu acolo, bă, tot, bă, să moară Jara, ești de bun. Nu vă zi, bă, nimic. Deși avem 259 de like-uri, dacă facem 700, acum așa, într-un minut, You're looking for that control over towards outside. You might be leaning out towards the garage, leaning out towards heaven, but instead Materius just goes right through it, as you say, and the attention is all on the door. It's all on the hut. It's freebies for Materius. What? Well-drilled rounds from Saw, as you would expect, right? This is a team that's getting ready for the major, for crying out loud. Sorry, Liquid fans.
got a busy calendar and they've got things to work towards. Story takes out AWP outside and picks your Kinder this time. Careful, sees the flash. Missed shot though. Story could take a boost. Go back for a little bit more, considering that KDN could come up from secret yet again. But instead he's wrapping around the hell side. Nafis at least got it into position, but he knows with an AWP out here, making a play is very bold. And Naf's a bold guy. But not for long, he'll regroup on the ramp side as they try and aggress. With one, but there's more where that came from. Nafly just gonna get out alive, and there's Twist to lend a helping hand. You've just fought 3 players over towards ramp. And now the bomb is away from Saw. Great position for Twists. Damn, they really throwing it all the way back. A is the gap, but with the bomb down, Saw can't do anything with that position. They're just hunting kills right now, and Liquid are so grouped. There really isn't anything available. Dat iar la ceva aici, nebun de... I love that call from KD. Oh, deci eram 100%. Deci când a zis un băiat, deci am zis așa că dacă faci 700 de like-uri, ceea ce era imposibil, vă dați seama de toată lumea like. Deci eram 100% că o să vină un băiat care cumpără direct like-uri ești nebun și mă gândeam că o să fie o situație de aia penibilă cu 700 de oameni pe live și 2000 de like-uri, că am mai puțin odată, nu știu, pandemie. Erau un băgat poți, îmi cumpăra like-uri, era show de pe lume, vreo o săptămână până că i-a zis, bă, n-are sens, nu mai faci asta, adică na. Da, mă, nu știu, na. Na. Poți să dai 30 de likes, tot nu dă ăștia like? Nu, bă, ce ești? Bun, s-au jurat, au zis... N-am urmărit vreo ce se întâmplă cu Navi și mie. Bro, Navi și mie au o formă bună, momentan. Ce au jucat până acum, adică s-au calificat la RMR. La Major au pierdut în tot circuitul de Major un singur Best of 3 cu Virtus Pro. Eu au bătut pe G2 de vreo 2 ori anul ăsta. La Katowice au pierdut cu Spirit, dar mă rog, la început părea rezultat rău, dar după ce au jucat Spirit, având în vedere că au pierdut Katowice, n-a fost chiar așa rău. Și au bătut Falcons acolo. A fost un pic de pressure și na, fiind echipă experimentată, dar overall mi s-au părut rezultate bune pentru Navi acum, adică nu mi se pare că ar vrea să schimbe ceva. Și, bă, sincer, la ce a arătat Simple ieri, nici nu cred că ar putea vreodată să intre în echipă la ce a jucat ieri, dar asta nu înseamnă că asta e forma. Na, e ușor să-l judești pe Simple și să fii răutăcios și așa, dar totuși nu înseamnă că așa o să joace de acum încolo. Trebuie să vedem niște ce se va întâmpla cu el, cum se va adapta și așa. Kindar drops down low quickly. KDN is looking through the smokes, but doesn't see anything. I wonder if he caught a head there. Not enough to take a shot, but either way, you've got to consider the Saw could have numerous players down lower. So Yakinda has made that early vent drop. They even naded the door smoke, so he checked for lurkers. He didn't see the player in lobby. I assure you there is one there. Roman ready to activate late. Saw they go cold for a little bit, hoping Liquid maybe doubt themselves, but Yakinda's playing a nice safe angle. He's going to have a warning, and he can go and play the B bomb site, really dragging this round out. There's the spot, Yakinda's out, and now the pressure is on Saw once again. That's așa să mai ascult un voice puternic. Nice fluid rotates here for Liquid right now. Immediately drops down the ramp. He's going to go reinforce this lower side. KDN takes up his position over towards the ramp side and even flexes it with a bit of a peek in through the lobby. And so he's now kind of building this idea in his mind that he's not seeing anyone there. He should be available to come and help out down towards lower that much faster. Nafly is overran. Now Yakindar firing off just a second too soon, and they're coming up the vent. Twists suddenly tasked with the defense here, and he's only good for the one. Skulls from heaven. Oh, double kill out of Skulls. One man inside of the site, and Skulls is going to nail him. And so now, with 3 kills to his name, the hero has emerged for Liquid. It's Skulls as he puts up a stellar defense of that top site. Absolutely sick shooting out of Skulls. Every headshot and every one required on that top site. I love that call for Saw. That's the worst part, Harry, because it did exactly what it had to do. It drew Skulls out of the bomb site in the first place. He's the anchor, he's gone, and he's still up in heaven with 10 seconds left, dropping that bomb. It had to fight. It couldn't stick after the cover died.
but that was not a reaction for Saw. That was the call out of the gate. They had a player in main, they had Roman in door. They wanted to go up vent. Maturis sold that perfectly on lower. I like the calling for Saw. I like what they're dry run strats there. Things they've prepped very well. They're all in the right positions for it, but Liquid, they got that X factor, Harry. They got that star power. Skulls looked great at the RMR as well. He was one of the better looking pieces of Liquid more consistently. Oh, we know Brazil did pretty well at the RMR. La Onyx la Dinamo, chat. Ce le faci Skulls? L-au criticat ăștia până pe acolo din ce am urmărit eu. Dar n-am urmărit meciurile, adică nu am văzut ce mi-a apărut pe Twitter. L-au cam criticat pe Skulls ăsta, to be honest. Ceea ce nu mi se pare neapărat deserved, adică mi se pare un jucător bun, dar n-am văzut exact decizii și chestii, adică degeaba tragi dacă arunci. Oh, but you might not like this. I can't believe he's really challenging, dropping down. He's got support, so Yakinda will kind of promptly put a pin in this round, and with Twists already moving over, it's well contained in towards ramp. Liquid are building upon this lead. Voluntar în locul lui Adam Nemeț. Bă, cea, dar fără mișto, nu vi se pare că coach-ul celor de la Metis e direct copilul lui Amdalah și îl cheamă și Abdi? Nu vi se pare prea convenient? Și nu vi se pare că de-aia au și câștigat Metis Esports? Că prea joacă Dinamo. Positionally, but closing the rounds has been easier said than done. You wonder that 3-on-3 on lower very early in the game, what they could have been if you didn't deny Roman jumping through window. Oh, române, bravo, băi, române, băi. Românul regele. Right down the vent they go. The break of the smoke was good for Naf, or for Skulls rather, but he was full blind, he couldn't see them. And so Saw make it into lower before Liquid are even here. This was not part of the plan for Liquid. Yeah, this is kind of awkward now. I mean, there's still players back in the lobby, but yeah, you can't even really justify going for this. You don't have a path to rotate through everything. Bro, stic la rapid FCSB. Deci eu nu mă întrebați, frate, de Dinamo cu UTA. Mi se pare un meci mai important. La FCSB și dacă pierde nu mi se pare așa important. FCSB mi se pare că doar dacă sunt cei mai proști oameni de pe pământ ar putea să pierdă titlul ăsta. Ceea ce nu cred că o să fie. Mi se pare că e cât de cât matură echipa. Adică și Coma și Olaru, vedetele cum ar veni, au deja un pic de maturitate. Mi se pare că o să pierdă FCSB titlul, sincer. Mi se pare mai important Dinamo cu UTA din toate punctele de vedere pentru suflare alb-roșie. Multă sănătate ție și familie. Doamne ajută, băi, și ție la fel și alor tăi, te pup. E la meci mâine, da. Mâine o să vin la meci la Dinamo, da. Cu Tibi Finu și cu Andu. O să vin cu 2 spurcați, dar asta este. Trebuie să le arăt acolo ce atmosfera. Yeah, I think also from where they rushed to the plant on the vent drop, it was like, you know, like the deep sight plant for the single door, so you can imagine it does more damage to red from there. So here's a fun fact: the damage fall off isn't like vertical. I think even if you're top silo, you die as well. It's like a B plant. Pretty sure that. Hey, that's epic. It's not really that. Yeah, it's pretty annoying actually. So silo is not safe. Le dă 4-ta, vedeți că în turii au putut sta 2-1 cu penalti minutul 94 și ocazii mari Dinamo. Atenție mare că acum cred că îi cocoșează. Uite pe ăștia ce... Atenție. Le faci maf. So he will offer up some resistance for Saw. This gets a little more awkward now. Their forces are split apart. They're going to just try come straight back up. My God, they live in the vents. They're like Alien from that one film about aliens. 4-on-4 and the top site taken. Saw Sigoni weave their way back up. Urcați-a, ok, cândva era talismanul, da. Aia zic, când bătea Dinamo era mecherul deștept, acum e grasul prost, spurgatul. But there's the util coming in, last bit gone now. Bine că ai zis că vii cu spurcați după tine, că am înțeles de băieți pe stadion. Nu, mă, ce sunt băieți ca lumea. Deci că chiar să mor de nu sau se bă, real vorbind, în afară de oamenii care chiar sunt spălați pe creier, n-ai cum să te bucuri vreodată că Dinamo ar retrograda în condiții în care fotbalul oricum e cum e. Adică ca fotbalul să prospere în România și ca fotbalul să progreseze din toate punctele de vedere, ai nevoie de echipele cu cel mai mare fanbase care există în momentul de față să rămână în picioare, adică echipele astea care aduc bani la stadion, că e bine de rău, parcă cred că anul ăsta a fost sezonul, de fapt anul cu cei mai mulți spectatori overall așa, după foarte mult timp. Deci n-ai cum să te bucuri. Adică dacă, Doamne ferește, să zicem că pleacă Gigi și într-un an, doi, ajunge Steaua la Redenuaș și atunci atunci să mă bucur că retrogradează Steaua, adică... așa, un pic, ha-ha, hi-hi, dar e groasă, ești nebun, adică ar fi rău de tot.
Chiar ar fi rău de tot. 12 ADR though, you can't deny. He is doing something. Băi, aici care treacă, mi se pare că Dinamo sezonul ăsta chiar n-a jucat atât de slab. Adică au avut multe meciuri în care au jucat bine și în care n-au luat puncte. Chiar foarte multe meciuri. Au și avut câteva meciuri dezastru, dar nu e rău, viitorul arată ok. That be the difference maker out in the yard. Yukinda is getting fights. He's going to spam out with Tires and with a hop, skip and a jump. He's ne bucurăm dacă retrolează Barça și spre la Liga. Vezi că e groasă, ești de muncă. Dacă Barça nu o să mai fie o putere, o să scadă campionatul rău de tot. Adică campionatul la Liga e un campionat puternic, că și Atletico joacă bine și Barça și Sevilla, mai apare un Sociedad, mai apare un de-ala, mai un de-ala, dar dacă echipele astea scad, uite, Bilbao, nu știu ce, deja nu mai e chiar așa. Laying eggs in and if you're Liquid, it's like, how do you even do this, man? You're paranoid about everything. Yeah, they could be down lower. Yeah, they could also come up the vent. Salcea țineți minte, numai campionatul HOTSTEPPER, Barcelona e o minciună, bă, mai da Dumnezeu, da. Și ca prost treia lui ieri, și nu cred că se poate întâmpla asta. Stick to their guns, sorry, Hugo. La bilete pe fotbal nu pariez, nu. Nu știu dacă am întâlnit la fotbal. The timing's gone. You keep going, Harry, you're doing great. Comedy is all about timing, and this round is much the same, but they're never going to spot Saw crossing down towards Secret. Ai nu știi, sunt so logic, ești nu, dacă te referi la jucătorii români, Regali joacă următorul meci. După meciul ăsta. Dar aici l-avem pe românul, nu românul nostru bețiv. Adică de treabă. Oricum îi bat So pe harta asta. Oricum îi bat So T-side, and they'll win out that first half of play. Urmează să crească toată talentele. Am văzut cum știau 16-17 ani și cred că o să bage ceva bani. La cine, mă? La Barça? Bă, nu e chiar așa, mă, frate, mă. Că Messi când s-a ridicat de la Academie și gen la jucători s-au ridicat că aveau niște băieți de ăștia pe lângă, cum ar veni. Adică cum se ridică, de exemplu, acum Camavinga și oamenii, că sunt Kroos, Modric și când ai jucători ăștia cu experiență pe lângă, dar no, și, mă rog, și la Barça, de fapt, sunt De Jong, sunt ăsta, cum zic, Dogan, nu știu ce să zic. Vezi că eu zic, ce ai pus 2-0 lichid? Eu zic că le iau harta asta. Harta asta eu zic că o iau lejer, ești nebun. Da, pe lângă că la Barça sunt probleme și financiare, nu prea au cum să investească în jucători și dacă nu nimerești jucătorii buni din Academie, e și greu un pic, adică... Așa, planul real e simplu, orice brazilian bun, ai aruncat 10-20 de milioane și le iei de la 13 ani și când faci 18 ani ai adus, e simplu. E o politică simplă, frate, nu trebuie să stai să... E o politică foarte simplă, ești nebun. Salut, Radu. Ce te-a supărat, bro? Ce te-a supărat pe tine? Următorul meci este OG cu Complexity, dar este cel mai important meci al zilei și titlul de-aia pun OG versus Complexity și faptul că susținem românii la Blast, pentru că mi se pare important ca toți oamenii care intră pe live în astea 4, 5, 6, uite 8 ore cum am făcut ieri, de exemplu, să vadă titlul cu momentul cel mai important. Că poți să intri, Radu, ai dat un click, ai ieșit, tu ai ales să intri pe live, știi? Ai dat un click, ai ieșit. Dacă nu ți se pare că live-ul e pe așteptările tale, ai pierdut că 2 secunde, nu? Ai pierdut mai mult să scrii mesajul la pe chat, oricum, greșit și cu toate alea, înțelegi? Ai scris miau ăla să moară și că e miau de la pisică, nu, lasă, că la timile le punem noi, nu-i problemă, te acceptăm și așa în comunitate, dar ca o mică paranteză așa, știi? Na. Adică faptul că ieri, de exemplu, Simple a debutat la CS2 și probabil e singurul meci pe care îl vedem de la el încă o lună de acum încolo, eu zic că e marfă că, uite, a rămas titlul ăsta, de exemplu, și că toată lumea care a fost ieri a văzut că joacă Simple, pentru că s-au strâns totuși 5.000 de oameni seara la meci, ceea ce nu cred că s-ar fi strâns dacă n-aș fi avut titlul la toată ziua, să știe lumea, să afle lumea că, uite, o să fie meciul ăsta, bam. M-a drămat cu o stică cu Sampaioz la Fantasy, am luat pe amândoi, păcate Sampaioz că mi-a luat booster-ul. Și eu l-am pus pe Simple, ești nebun, dacă mă așteptam să bată pe Metiz, să-i bată și pe următorii și mă așteptam să se bată cu Spirit și am zis, pe ana mea, pun acolo, știi că joacă, cine știe, eu jucat bine cu Spirit și mai am puncte de unde sal. Care e cel mai scump cuțit de pe CS la momentul actual? Carambitul la Blue Gem. Un carambit Blue Gem, așa caut repede seara.
Karambit Blue Gem 1 million sau $1 million. Cred că e și unul și care 2 milioane. Uite, ăsta așa, cam așa, ăsta. Adică, practic, cuțitul ăsta, la bază, el arată cam așa, știi cum e aici, vezi? Și cu albastru și cu... Na, de fapt, nu vedeți. Uite așa cum arată ăsta, și cu albastru și cu rugină. Ei, și gândește că sunt mai multe pattern-uri și poate să spice unul să fie așa, curat albastru. Asta e foarte scump, e ceva extraordinar de rar, adică rar rău de tot. Haideți să ce scuze, Radu, n-ai ce să Păi nu, băiatul ăla m-a întrebat care e cel mai scump cuțit. Bă, unii dintre voi sunteți full babe, băi, full babe. Direct babe. Deci băiatul ăla mă întreabă, salut Jaxy, care e cel mai scump skin de pe Counter? Și zic, salut, carambitul ăsta. Bine, Cătălin, acauntul Sparkles este mai scump. Babe! Gură de babe! Ce le face Couple of kills. But Naf does respond. This P250 dropped by the captain has been put to good use. 2 kills. And they're running over B right now. They've got to retrieve that bomb. Inside of the vent sits Roman with Materius by his side. The old heads of SAW. Been around for 4 years in this organization. And they've got to try and win this round together. Side by side. Skulls finds the headshot. And they come running. They do SAW's own game against them. Up the vent. Did they forget the bomb? They did. Mamă, l-au păcălit pe ăla, ești nebun. It's okay. Because Materius is gambling B. He's realized now. They've done the SAW, but one step better. It's up the vent, down the vent, up the vent again. Uite-l și pe ăsta, are Bowie Ruby, ești nebun. N-are mă nimic, Cătălin, n-are dreptate de tine. Mersi frumos, data viitoare când o să vii la meci, promis să te oprești să-ți iau actul de identitate. Cum adică, mă? Cum adică? Păi, cine a zis că eu vin cu buletinul meu? Vin cu un buletin fals la meci. Pe mine, eu când intru la meci, mă cheamă Florinel Danielovski, ești nebun, ai nici șansă să-ți dai seama cine sunt. That's a very good point, Harry. Liquid with a pistol round though. That's pretty sick. Suddenly, deci ne uităm la Liquid cu SO, pentru că următorul meci este OG cu Complexity, nu? Să-l vedem pe Cadian în lacrimi. Au luat pistolele aici, care altfel îi cocoșeau ăștia. Oricum cred că poate să-i bată SO pe Inferno. Și dacă nu-i bat aici, dar hai să vedem. Mi-a buletinul să-mi fac un col la Superbet. Erai pe grabă la meciul de Parcul de Triumf? Păi dacă m-am grăbit, ești nebun, că n-au vrut băieții să luăm trotinete, că auzi că e prea frig, că d-alea, ultimele femei. Și așa, iar meciul la ora 8 trebuie să vin iar cu metrou, ești nebun, că n-ai ce să faci vinerea la ora aia pe acolo. E că să-ți iei zilele până aglomerația aia. Abia aștept iar bag un covric de la cu cașcaval criminal. Că ăștia în urechi, Alex Botea, pe spate, până la Unirii. Și acolo mă întâlnesc cu Tibi. E că eram singurul nebun care zâmbea la metrou să mor. Acum când am mers ultima, toată lumea full serioasă, full aia, eram așa. Uite, metrouri noi, au mai făcut ăștia o magistrală, mamă, eram uimit de tot ce se întâmplă acolo, n-am mai mers de 5 ani cu metrou. Și asculti Sinfonia nouă, îți dai seama. Nu, nu m-am întâlnit cu persoane la metrou, nu. M-am întâlnit la meci, m-am întâlnit cu persoane, dar nu la metrou, adică la ora la care am mers eu deja, adică nu prea erau persoane, erau majoritatea corporatiști, oameni în vârstă, nu erau copii pe la metrou, chiar nu m-am întâlnit. M-am întâlnit când am luat metrou de la 1 decembrie, erau, nu știu ce acolo, e un liceu, ceva, Nenițescu, nu știu ce liceu, și acolo m-am întâlnit câțiva care îi seră de la școală, dar în rest la metrou era, m-am pus acolo liber, și cred că după ce am trecut eu de timpuri noi, cred că s-au ciocnit 2 metrouri după, dacă vine să credeți. Știți că săptămâna trecută, fix când a fost meciul lui Dinamo vineri, sau nu mai știu când a fost, direct mare accident la metrou, s-au lovit 2 metrouri sau s-au întâlnit sau ceva, nu știu, fix la 10 minute, cred că după ce am trecut noi s-a întâmplat asta. Aș fi și să vin la meci, dar nu mai e loc. Păi ce, mă, eu la niciun meci n-am prins bilete la ultimele 2. Asta e al 3-lea meci la care n-am prins bilete. Noroc că mi-a dat Bordușanu, ești nebun, că n-am prins, ești nebun, efectiv. Am vrut să-mi iau și cu 2 zile înainte și cu 3 zile înainte și n-am prins. Ideea e că nici nu pot să-mi iau cu săptămâna înainte bilete, că nu știu dacă pot să vin sau în funcție de program, în funcție de ce mai am de făcut. Sinfonia nouă cântată de Alex Botea.
Ce pată roșie are Cadian, i-au dat ăștia un capac. Au dat ăștia un capac lui Cadian peste ce aveai. Dacă nu joci nimic, te aruncăm în aer. Le cumpăr așa că, cum îi spune, mă, e mic stadionul și știu că 100% o să se dea biletele, dar din cauza asta mi se pare că, uite, eu am fost la meci, dar nu e, hai că stadionul e full, dar mi se pare că e, nu știu, 95%, adică tot mai sunt niște scaune goale, tocmai că probabil nu le-au vândut, că cine știe câți bani au cerut pe... La cât joacă OG, după meciul ăsta joacă OG, e următorul meci. Astăzi ne uităm la asta și la OG chat, la OG complex, de atât. Vedem cum îi rupe regalii chiria lui Eliș. Să vezi și un status și ochelar, da mă, și perucă ce ai. Mai merge faza cu abonamentele altora, că știu că de era... Băi, eu la meci, când am fost la Real Madrid, eu am intrat cu abonamentul 1, Juan Carlos, nu știu cum îl chema pe ăla. Nu știu cum îl chema, Juan Carlos Roșia Damaradi, nu știu, habar am de ăsta, adică... Și nu mi-a cerut niciuna de identitate, am scanat alea direct la meci. Eu acum am realizat ce bilet ce am avut la meci. Acum am realizat că puteam să fiu un inelul 4 pe acolo, să mă uit cu binocul la meci, am stat direct în rândul 5, incredibil, ești nebun. Și simțeam transpirația lui Jude. Părere simplă ieri? Bă, expected, sincer, adică... Eu mai am vorbit așa cu băieții din comunitate, știi, când de simple, când o să deputeze și cumva vibe-ul era că nu o să joace bine din prima, că... Băi, e greu să vii de la rol de sniper la rol de armă, nu zic că nu e bun, dar... La Navi mereu avea un sistem, erau chestii puse la punct, se juca în jurul lui și aici se joacă în jurul lui, dar... Nu e așa ușor cu arma. Mai ales dacă ai luat pauză multă, că trag băieții înapoi nevăd și i-au tras Adam, bă, ce-i? L-au aruncat în aer. Avantajul sau, mă rog, o mică scuză poate fi că s-a și jucat pe... Mamă, ia ăștia la force buy, a fost și pe net, și pe net e altceva, știi, față de LAN. Adică dacă se juca pe LAN, poate îl trăgea mai rău simple, dar așa pe... Na. Și nu mai zic Vertigo ăla, Vertigo oricum așteptam să fie pârnaia, adică sincer. Nu mă așteptam, ce ai? N-ai văzut, era... Se vedea pe el că nu știa ce să facă pe hartă. Dar eu, nu a jucat harta, nu joacă harta. As players get contact out through the heavens, everyone else is going to start moving. Everyone else is going to start mobilizing, and they collapse down upon Liquid. Liquid is sent packing, and so the replay of that round does not go their favor. Da, băi, române, doi bărbați. Liquid kicking themselves because if they actually just ran Overpass a jucat bine, dar au fost ei lui morți. Overpass chiar a jucat bine acolo, a arătat că are ce. Dar pe Overpass, cred că visează harta aia ceilalți. Au jucat Overpass în orice iterație ăștia de la Navi, adică nu e... Dar pe Vertigo aia trebuie să fie complicate de utilități de echipă, trebuie să te coordonezi, adică s-a bătut de multe ori singur, i-au tras ea pe mii de acolo, l-au omorât Nailul ăla de câteva ori pe mii, l-a băgat la balamunc, adică e greu, e grea harta, e grea harta. Da, trebuie să, bă, nu poți să judeci după un meci sau așa, adică e evident că are skill-ul necesar, acum trebuie să obișnuiască cu jocul, să se antreneze să astea, doar că acum să vedem dacă rămâne la Falcons, dacă ce se întâmplă, știi? Că nu cred că s-au antrenat o săptămână, au jucat un meci, acum gata, sal, știi? Adică ce le face Eugen? He's just 400% in his scoreline in one round. Any more from the guy? Any more? Bă, oricum toate rundele pe care le-au luat Falcons au fost clutch-uri și de-alea, că au pierdut și ei un 3 vs 1, ok, dar au luat multe clutch-uri, adică te joci cu băieții de la Metiz, n-ai voie să ajungi în situațiile alea, adică ai voie, dar trebuie să câștigi clutch-uri mereu convingător, să le trăgeau aia de aruncau, ești de bun, dar... Over towards hell. Mutiris is spotted on a jiggle. They want to go and approach him. If you see this man, do not approach him. Mutiris does damage, and here's Arostos. Sweet rice from the heavens. Oh god. Mamă, ce flash. Dar cum a încercat ăla să se... Deci omul chiar a încercat să se ferească, să se pună cum ar veni cu fața la scară, incredibil. Păi nu mă, ideea e că ăștia au și suferit Falcons, că i-au bătut pe Mirage pe harta lor și în loc să aleagă o hartă pe care știu ei bine și pe care știu și Metiz, oamenii au ales Overpass cu gândul că joacă ăștia prost, că gen Metiz ăștia teoretic joacă prost Overpass și au cucușat ăștia cu bătaia, dar vezi că pe Overpass au jucat ăia manual, ești nebun, manual de counter, flash-uri, picuri, tot și lunde, tot mă ce-ai, le-a tras Nilo ăla, nu ierta, ești nebun.
Da, pe vertigul îi putea să bate ăștia 3-4 runde ce dacă nu l-au curat cel Falcons. Adică să nu uităm și ultima rundă a lui Magisk ăla, când înainte să se schimbe half-ul de a fost 7-5 sau cât a fost, putea să fie o 4, au fost multe runde pe care puteau să le ametize aia și la afară de clace și situații convertite 4v5, 3v5-uri și de-astea în care s-a văzut nivelul. Oh, that's a disaster for Linkuri. They didn't get the kill. They didn't get our ramp. They never saw you. Oricum mai bine că n-au intrat aici, că îi cocoșeau ăștia. Yukinda might have to start taking space now. Mișto TikTok, băi, mi-a plăcut, ce nu mi-a plăcut, cred că ai idee. Oh, is it an upper hit? Ce ți-a plăcut, frate? Vezi că le-am tras mondial și e pe stream. Să mă anunți, Andule, că nu o să faci tu faze de-astea cu regele pe server. Și după, băi, și după ce mâncasem un șaurma, mâncați și urata, că eram... No, Yukinda going up ramp. Up ramp. I don't know. Let's see. Through the skylights, around the world, out connector like a speed demon. Options are plentiful. Naf is still waiting ramp side, so I wonder if Linkuri want to fake this out. Ți-ai fi dat like, subscribe, dar un tricou. Bă, vezi că mi-a apărut comentariul tău la de-alea ascunse, trebuie să-ți dau aprobare că ai scris urât, deci pentru că ai scris că am tricou urât, te-a băgat cum ar veni la scârbe. Ca idee, TikTok-ul, nu eu. Gen, eu ți-am aprobat comentariul, frate, pentru că eu sunt un om obiectiv. Cum obiectiv vorbit, îi omoară sau pe Linkuri. Și ce le cântă? O, paradunul, baila. Așa le cântă sau ăștia după ce îi bat pe Linkuri de ăștia. Jackie cu bal sau socul alege tu? Bă... Nu, știi, sunt bune amândouă, mă, în pic sunt bune amândouă, nu știu, mai constant mi se pare soculii decât Nicu, cel puțin ce-am nimerit eu. Am avut vreo 2 experiențe mai așa la Nicu și bune, dar și mai, soculii mi se pare mai constant, adică dacă comanzi de la ei și te duci acolo, mi se pare că ai șanse, parcă e mai așa, nu știu, dar cred că depinde și de locație. O să compensezi aimul la 1000 elo cu nivelul avansat de utilități, bro, la 1000 elo e... Dacă te duci o oră de respawn, îi arunci în aer pe aia, ce ai, calmează-te. Bagă-te la respawn, la boss, la de-alea, că aimul să știi că îl și dezvolți, adică îl dezvolți câteva sute de ore, mii de ore, nu așa joci 2-3 ore și... Da, am văzut ce a scris Napi, am văzut. Sometimes it's better to keep it basic, but that one didn't look good. Guardian are sticker. Bă, eu ce am observat că majoritatea care se joacă, bă, au periferice, adică, mă rog, nu băieți ăștia de la, adică să o ai să zici, dar ăștia la alții Linkuri și ăștia au căști majoritatea vechi și de alea, adică la modul, pe ei nu prea interesează, că ei oricum la lanț joacă cu in-ear-uri, știi, adică, pe ei interesează mouse, e important și așa, vezi, căștile sunt așa, adică la modul... They can't really get the gun with a player in main. See ya. Se bată sau ăștia oricum. Iată, următorul meci este OG cu complexity. O să vedeți cum regali îi rupe chelia lui Elish. Păi cum adică lumea știe că s-o au român, ce ai? De-aia am pus SUSTINEM românii la blast, că așa spuneam, susținem românul la blast, dar este și roman aici. Românul nostru, nu? Oricum ce nume are la Euherx, cum naiba s-a gândit el la numele ăsta, ești nebun. Bine, nici cu Aros Dose la nume e. Aros Dose, auzi ce nume Aros Dose. Ce asta? Păi și nume scurt așa, nu știu. Nu mai când dar s-a întors în EU 6 cu 12. L-a rupt Tenisius. Sal. Just stocks through the roof right now on this guy. Picked him up for pennies on the dollar at the start of this round, or start of this game rather. Ce le faci, băi, române, băi? He's really started to find his footing at a pivotal moment as well, right? His score going up coincides perfectly with Saw starting to win rounds. Bă, nu-ți faci treaba cu niște căștinieri de la Nokia, dar gândiți-vă că el la anul în 2017 mă jucam cu căști pe EMAG la 70 de lei. Adică nu-ți trebuie, adică se aude dacă se audă, dar trebuie să setezi tu bine nivelul de sunet, cum ar veni, adică să nu se audă Teamspeak peste volumul din joc, de asta zic, asta trebuie să fie mai importante, știi, decât... Că sunt jucători pro care se joacă cu orice fel de setare, de mod, de d-alea, nu e... Adică nu... Na. Cred că la...
So they're looking for fight. Tikinder might come back up later. Bomb forgotten again. Adevărat, românul de la Balcan versus de parte în parte cu Liquid, nu mai suferiți. Oricum îi bat so ăștia pe harta asta, atâta vă zic. Vedeți că am aruncat un giveaway link acolo și în descriere și în prin coment, dacă vreți și aveți plăcerea să vă înscrieți. Andrei Totovina, Liviu și Romo, mersi de follow. Și bineînțeles, Hala Madrid, chat, Hala Madrid. Încă o seară în care echipa a jucat dezastruos. Am văzut și rezumatul că ne-am uitat la meciul Simple și n-am apucat să văd prea multe. Au cogoșat ăștia, ești nebun. Îmi place mult de ăla de Xavi Simons ăla, mi se pare piesă de jucător. Mamă, uite-l pe ce face ăla, e Ugerx ăla. Ce unlucky, ești de bun, lucky ești de muncă, dacă era unlucky putea să pierdă calificarea. Lucky e când te califici și ești prost. Dana. Oh, good morning, Queen of England. He's being held though. He can't actually stop this bomb with Tikinder in this position. Meritată, nemeritată. He does get the kill. The bomb still makes its way into the ground. 3-on-3. Retake is on. Dinamo a jucat multe meciuri bine și totuși se bate la retrogradare. Important e rezultat. Oricum a zis Ancelotti că a greșit echipa aici, nebun. Manhandled in this post plant. That almost looked like it was about to go wrong, but Liquid azi nu Carlo că a greșit echipa. Romanii, vărul românul este românul în persoană. Ai văzut conceptul de sticare? Nu, dar nu cred că e ăla. Sau nu știu, o să vedem că se... Bă, gândește-vă că Major începe... Bă, Major începe 9 zile, voi realizați? Mai sunt 9 zile până la Major. Deci, duminica viitoare avem prima zi de Major. Ancelotti nu e ca la noi că nu e bun terenul, că fură arbitrii. A zis și el, a dat și el în arbitrii când a fost dat în arbitrii, dar n-avea ce să zic că era, adică pana mea, na. Am mai zis și cu Barça la un moment dat când a pierdut, nu știu în ce, a pierdut tot ceva, o supercupă, o cupă, ceva, un meci ăsta. A zis că a greșit echipa, adică se mai bagă la creații de-astea. De fiecare când încearcă să bage mai mulți mijlocași, e rău de tot, mereu se întâmplă, e nașpa, la modul. Am mai încercat toată cu Modric vârf, i-a omorât Barça, am mai încercat odată tot așa o sistem de ăsta de joc, ieri la fel cu 700 de mijlocași, i-au cocoșat. Mai are un pic joace ca City să moară Jean, îl băga pe oamenii, central îl băga și pe Ceballos și juca cu 7 mijlocași. Cam aving pe stânga 7 mijlocași, ești nebun. Bă, mie nu mi s-a părut roșu ăla la Vini. Mie nu mi s-a părut roșu ăla la Vini. Adică eu am văzut, m-am uitat de 3-4 ori la rezumatele alea, că n-aveam la ce să mă uit. Și speram să prind și rezumate cu comentariul live, că sunt numai comentarii de alea. Știți cum sunt rezumatele? Se comentează meciul, se recomentează meciul, dar se comentează ca și cum deja ăla știe ce s-a întâmplat. Și n-are niciun farmec, adică de ce nu fac și ei caturi de pe transmisia live să le arunce acolo, știi? Și m-am uitat la mai multe variante de alea. Bă, l-am prins pe ăla, dar nu îi dai roșu că l-am prins pe un Roger, care oricum cred că i-a zis și la ceva. Cum îl chema pe ăla? Respectabilul jucător ungur, nu? Mutiris. În alte părți, dar bă, doar l-am prins aia că e o poză pe care circulă și că l-a strâns decât l-am prins, i-a dat așa un brânci și după să-i dai roșu că i-a dat un brânci. Se mai împing jucătorii, gen. Se mai împing jucătorii și nu se dă galben, adică a fost la jumatea terenului, nu i-a dat vreo talpă, vreun picior, vreau, l-am prins așa, am făcut un brânci. Nu mi se pare la de roșu, dă un spanac și la de roșu. Dar în meciul turc, ești de acord că li s-a furat un gol celor de Leipzig? Bă, nu mai știu, nu mai știu ce s-a întâmplat. Nu mai știu ce s-a întâmplat, chiar nu mai știu. Haide să... Maybe gives Liquid a bit more of a fighting chance here. It slowed the rotates at least. Bought them a bit more time, but with KD forced out into the open, and it's JAXYYYTV to find him. They had a lot riding on this round. Their money was on the line. Link de la giveaway zenic în descriere și în pin coment. Bă, nu vă pare, mă, pinul, mă, frate, că... Bă, frate, nu vă apare pinul, n-apare pinul în chat, ești nebun sau ce se întâmplă, că nu înțeleg. Aristos just gets that free kill here. Look at the shadow. I mean, every warning, every chance for that frag.
and Yakinda is just stuck in the middle apare of the pin, open. uite-l. That Sau falls poate n-apărea că era apart votul after pus, Twist nu știu. dies, as Liquid cannot convert the post. Pana mea apare pe telefon, ești nebun. For Saw. The comms do look very clean, like the timing, not just on this T side, like some of the rounds they make very quick mid-round decisions. Everyone assigns to. That's a smoothly done retake. No one goes too soon. Știi cum e? Să zice acum că real că d-alea, dar la ce s-a întâmplat cu Valencia nu mai zice nimeni nimic, ești nebun că a fluierat ăla și asta este, frate. Dar uite, și lui Reali s-a întâmplat la fel în tur cu altă echipă, ceea ce lumea nu zice, ești nebun. Ce le faceți, băi, So? Ba da, mă, merge Link-ul, s-au înscris 6 persoane deja la mănușile alea. Cum adică nu merge Link-ul? M-am spus să schimb asta aici, băi, gogoșarilor. Merge, mă, ce aveți? Merge tank. And he's knife out, man. He's trying to keep mobile. He needs the speed right now. Because even though he's got a good bit of time to work with, it's slowly getting away from him. Story will go back at least. Doesn't continue this aggression. Băi, și care treacă obiectiv vorbind anul ăsta, Barcelona, bă, a păcălit niște puncte de-astea numai cu goluri de-astea până ultimele minute, până... Deci numai până... Nu mai știu câte, au 30 de puncte făcute în ultimele 10 minute ale... Deci numai patch-uri de-astea, nimeni, nu s-a plâns nimeni, ești nebun. Dar fanii Barça invers, dacă e posibil așa ceva, ești nebun, ca să vă dați seama cât de mare clubul ăsta, Real Madrid, ești nebun, de se plânge lumea de ei și când se joacă prost se califică, ceea ce fac și alte echipe, ca și alte echipe se califică în fiecare an. Nu cred că doar alea care joacă bine se califică. Tot asta mai păcălesc echipe, rezultate sau astea. Nimeni nimic, dar Real Madrid, domne, nu e bine. Nu e bine, adică... Ce ai? Nu mai... Real Madrid e... Na. Ce să faci? Ai uitat la meciurile de la Bar? Da, culmea că m-am uitat și chiar joacă prost Barça sezonul ăsta. Chiar joacă prost. Great double for Atiris. He's had some very, very nice rounds in this game, individually. Had a lot of control on T-side, running, you know, often lurks, solo yard, coming in on main splits, doing exactly that to Liquid. Bă, voi vorbiți de greșit arbitri în favoarea Realului când săptămâna trecută le-au luat 2 puncte care era aproape luat titlul. Nu înțeleg de ce avem discuția asta acum aici, de mă, de furadă de-astea. Dă greșit în favoare. Nu, bă, Barça, da, poți să zici că joacă prost de când a plecat Messi, dar eu am mai multe probleme acolo. Dar din nou nu-l voi luați ca pe hate, ca și cum că zic că joacă Barça prost, că și Real a ajuns sezoane în care a jucat prost. Faptul că Barça, de exemplu, a luat titlul anul trecut, mi se pare o performanță foarte mare având în vedere lotul pe care l-a avut. Și chiar mi se pare că a făcut o treabă excelentă Xavi. Anul ăsta nu mai merge treaba, nu știu ce s-a întâmplat, ce nu s-a întâmplat, dar... Poți să spui că echipa de talia Barcelonei care se bătea la orice trofeu 2 ani la rând, care jucând și fiind eliminată din Europa League, joacă bine, că nu mi se pare. Adică nu mi se pare. So I haven't seen a single round like that from Liquid in this game where they rush 5 players anywhere, they get the kill, they commit. Liquid have been playing super mid-roundy on this T side and still saw no to make the perfect call, which is rotate. Nu mai timp să ies la fotbal. Păi mai, bă, la meciurile Real mai apuc să mă uit și la Dinamo așa, dar cam atât mă uit, în rest nu urmăresc. Adică la FCSB, nu știu că am văzut vreun meci anul ăsta. Probabil că e în groapă City, cred că e în groapă și Bayern acum au jucat așa, dar nu înseamnă că o să joace așa fiecare meci. But I can't help but believe that Saw have the ability to close this map. A team in fantastic form right now, who did it with their backs against the wall in the RMR. Yeah, I mean, they're a team that's showing they can perform under pressure. Yes. Right now, bă, vedeți că Bayern a jucat bine în retur. Chiar a jucat bine în retur Bayern. And you know, you touched on it earlier, but a team that's trying to play in form for a major as well. So we're seeing a lot of depth here out of Saw. They've got a lot of ideas, and they're looking to run this one over the line here and now. Ujax out from the heavens is on an island, fed to Yakinda, but Mutierrez trying to make a round-saving play as he throws himself up through the vent. No way he goes through. Saw not done. Yeah, down the ladder. Wow! Skulls! He had to Goomba stomp him. Story dead now. Nu se așteaptă ăștia niciodată la Mutierrez aici. Are they ready for him to wrap the heavens?
Niciodată, dacă nu scoate pas, dar nu le arunda, oricum că îl omoară pe unul, se uită celălalt. AWP, it looks like he does want to go for this. I mean, the money's fine for Saw. At 9 HP. He needs a free fight. S-a uitat, mă, nu pot să cred. De fapt s-a uitat că poate se băgase din cabană, ești de bun. It's a little awkward over towards the ladder. Skulls has a big laugh at the end of that round. You don't often get to fight a player like that. Thank goodness it was an AWP. That's all he's thinking. Like, that's a rifle, I'm so dead. But yeah. Jumping on heads in heaven to hell. Bine, frate, așa e. A dominat Barça tot sezonul și de-aia au pierdut cu toți, s-au încurcat cu toți. Bine, așa e. Așa e. Aveți că părerea asta pe care am eu de Barça o are și Andu, care e suporter Barcelona. Adică eu nu spun chestia asta ca să fac hate la Barcelona. Spun un lucru care, adică n-are nicio legătură asta cu Real Madrid. E strict ce s-a întâmplat sezonul ăsta cu Barcelona. Chiar au păcălit niște puncte, dar pana mea, asta e, adică nu e o problemă. Adică e chiar e o realitate, nu e ca și cum o zic ca hate sau nu luați că, domne, că e Real, că e Barça bună și că e Barça proastă și că Real e bună sau ceva. Nu despre asta e vorba. Unii luați super personal așa, vă atacați rău de tot, vă luați, vă dalea. Nu cred că realizați, pentru unii chiar unii dintre voi chiar nu realizați că fotbalul chiar nu vă dă de mâncare. Vă atacați, vă înjurați, jigniți pe unii pe alții, și pe ce aici vă înjurați între voi pentru niște chestii astea. Calmați un pic, e un sport, e e un entertaining până la urmă, că nu e ca și cum... together, try and play trades. They know they have superior firepower. They have. Băga bun, dar eu nu zic ca o răutate sau așa. Chiar mi-aș dori să fie din nou Barça puternică. În continuare mi se pare că echipa are potențial, doar că nu e constantă în wants nothing to do with it. Cadian spam through the smoke. That's an awful way to go. UJAX gets a double story, repeaks, and this might be the end of Liquid on you. Two left. Twist finds a double out of nowhere. The flank is in, but he's got to take that bomb to Yakinda. Yeah, Twist is just running. He's got to get down lower. He can't fight these ramp players. And so him and Yakinda trying to cook up a 2v3 here. Let's see if they can do it. Smoke for the bomb plant. Spam connects, but Twist is still alive. Yakinda whittled down and left in this one all alone. It rests solely on his shoulders now. Yakinda, a lot of work to do. La tocană, tată, ne vedem pe Inferno. Run down and Saw close this out at 13-10. Their map pick is now locked in. Incredibil, i-au bătut sopă, Liquid. UJAX's recovery arc was crazy. He went from 0-11. He finishes that having. Ai băgat pre-workout-ul și bă, dar ce ai pre-workout de la cu cafeină? Bă, sfatul meu și din ce am văzut pe la toată lumea e să încerci să-ți iei un pre-workout fără cafeină. Și dacă vrei să-ți iei tu cafeina, să-ți iei separat, adică cred că ar fi mai ok așa. Așa am văzut că face toată lumea cumva, pentru că de exemplu să-ți iei un pre-workout care are 200 mg de cafeină, dau un exemplu. Cât e o pastilă general pe care o găsești asta de cafeină, la ora asta mi se pare super târziu, adică indiferent cât de mult ești obișnuit cu cafeaua, mi se pare... Stați un pic să schimb aici să nu se vadă niște linkuri, niște astea. Mi se pare cam, nu știu, cam târziu, adică eu iau pastilele la 10, la 11 când mă duc la sală și abia dorm seara la 2, în condițiile în care mă la sală, stau vreo 8 ore pe live, adică zici că nu neapărat că nu mai puizezi fizic neapărat pe live, dar trece mult timp, beau și foarte multă apă și tu cumva iei seara cu cafeină, fumare geană, e cam așa. Ia zi, bă, Danilovski, unde am rămas, stat? Unde am rămas, mă? Aici am rămas, ea. Au făcut ăștia upgrade la ranking. Da, am văzut formatul ăsta, chat. Abia aștept, ești nebun. Deci abia aștept să înceapă formatul Champions League așa. Abia aștept, ești nebun, nu mai suport să mai explic. Dacă mai explic odată Suis Solan nebunesc, ești nebun. Salut, m-am apucat de face, m-am făcut și mă apucam ce să verific cu buletinul și tu mergeți și că nu am 18 ani, de ce? Păi n-ai 18 ani sau? Îmi place să bag prior ca să mănânce curul și mai mănâncă pielea așa la peluca, nu curul, nu m-am mâncat niciodată în funda. Nu bă, la calculatora asta până rău fără aer. Bă, e o diferență să stai live și o diferență să stai fără, să stai așa random, chiar e... Dar stai mă că stai eu... Da mă, deci ca să vă fac un rezumat, o să fie 32 de echipe, nu? Sau nu, 24 de echipe o să fie, nu? Sau 32? 32 parcă, dintre care
8 se califică direct în fazele superioare și după asta de la 9 la 24 se joacă între ele și ultimele sunt direct eliminate. Doar că nu înțeleg, n-am înțeles eu din formatul ăsta. Păi și, ok, se califică mai multe echipe în Champions League, da, fair, că am văzut că, de exemplu, Germania e posibil să aibă 5 sloturi la anul. Da, ok, fair, dar înainte se duceau 8 echipe din grupe, da, că sunt 8 grupe, 8 echipe se duceau în Europa League, cum se numește asta, da? Ce se întâmplă? Care-i faza? Se mai duc din astea care sunt aici de la 9 la 24, se mai duc? Adică astea 16 echipe? A plecat web-ul. Bă, dar ce se întâmplă, bă, cu web-ul ăsta? Da, mă, lasă că îl rezolvăm. Mă auziți oricum, e ok, ești de bun. Hai să continuăm discuția și rezolvăm și web-ul. Nu o să înțeleg niciodată oamenii ăștia care scriu web-ul după ce au mai scris încă 10 persoane. Păi și ce fac? Se califică mai multe în Europa League sau cum? Sau se schimbă formatul și acolo? Bă, hai să vedem care e faza. Ia, merge acum? Hai că merge, să moară Jean. Hai că merge dacă e. Salut, salut băieți, a revenit. Salut, salut. Da, mă, nu știu ce se întâmplă, cred că e de la băgăiala de prelungitor. Dacă se mai băgăiești toată, îl bag direct în calculator și aia e. Doamne, ferească Dumnezeu, ești nebun. Bă. Bă, frate. Sunt și eu live de 30 de minute. Nu putea să vă certați și voi 443 de mesaje înainte, ești nebun. Vă certați fix când sunt pe live ca să nu pot să mă bucur și eu de cearta asta. Mai fă și mie un rezumat, te rog eu frumos, te pup, ai grijă de tine. Ok. Deci, am intrat și eu. N-ai. Deci, ceartă Tibi cu Finu și cu Andu pare ceartă în 3. Bă, fix când intru pe live se ceartă, bă, nu suport, bă, nu mai suport, ești de unde? De ce nu se ceartă și ei înainte sau după să pot să mă bucur și eu? Că n-am cum după un live de 7-8 ore să citesc 500 de mesaje, ești nebun? Da, mă rog, normal, noroc că e omul mai de acolo care îmi face un rezumat. Bă, 443 de mesaje, bă, în 30 de minute, ești de... Eu nu mă cer cu tine, doar îți explic, nu știu, cu glume continuate, cum mă supără malea, bă, Doamne, deci... Incredibil, bă, Doamne. Hai că o să reușesc vreodată să fac asta. Dacă fac asta m-am dus direct la Balamuc ce ai. Bă, e vechi ăsta, mă, nu mai trimiteți clipuri din... Nu mai trimiteți clipuri din întâia, ești nebun, astea-s vechi, nu mai merg bagurile astea. Uitați-vă și voi când sunt postate clipuri, nu mai postați chestii vechi. L-am văzut pe ăsta, l-am și făcut. E mișto molotovul, vi-l mai arăt odată, e bun molotovul, dar l-am făcut. E bun, ăsta e bun molotovul. Merge în anumite situații, mai schimb, mai alea, mai variez. Thomas Bench into the bridge. Autopomelie aici, ești nebun. Chat, vedeți că o să vă facă Alexandra cover la meciurile de la AFT. O să se uite și azi la echipanii, o să fac și raid oricum. După meciul regal o să facem raid de la Alexandra, dacă vreți să vă uitați la meci. La Pigeons versus... nu știu exact cu ce echipă joacă echipanii. Stai să mă uit un pic acum pe ăsta de fapt. Deci Enigma Galaxy acum sunt niște Pigeons. Joacă cu un impact la 20-30. O să vedem în funcție de cum se termină Complexity OG. Vă fac raid și... că nu mă uit astăzi la Imperial cu Monte. I'll take a break after Complexity OG. Bine, Meli aici. 5 hărți, să vedem, sper că să mențină ranking-ul. Sper brazilian team and major, ia să vedem cum s-au bucurat băieții ăștia.
Dar de ce stă cu mâna întinsă la maxim? Zici că e la pian, așa ține mâna. Uitați-vă cât de departe stă cu mâna. No, clasic brazilian, clasic. Deci nu există, brazilienii se bucură cu vamos, caralho și boa. Ata zic, boa, vamos, caralho, boa, vamos, caralho. Și le repet așa la nesfârșit, așa se bucură brazilienii. Vamos, boa, caralho. Tot. Nu, Chiota nu e, Chiota e gen another one cum ar veni. Nu, Chiota o dai când dai un deagle, dar nu există, ești nebun, mai vamos, boa, caralho, numai atât ești nebun se audă. Incredibil, ești nebun. M-am uitat toate 3 echipele de brazilieni, toate s-au bucurat la fel dacă e posibil așa ceva. Deci Thomas benched, Gepeto, Thomas bench, bravo, Alex. Iar. Ce? Nu mai există tweet-ul ăsta, ok, o informație falsă aparent. Am văzut pe ăsta oare ea? Am mai discutat despre asta, că gen BT nu s-a jucat cu regale, cred că și ieri am vorbit despre chestia asta. Și a intrat în FPL, Shield, Alpha și Saipo, nu știu cine să ăștia. Dar Alpha asta e un igâlă bun, din câte vorbisem cu Guță când au fost la Sprout. Alpha asta ce că e igâlă bun. 19 ani, igâlă la 19 ani mai rar, ești nebun. Merită văzut de Astralis să dai jos să vezi tabelul care jucătorii semnat an de an și mai să arată stațiile lui Abis având jos aproape de tot. Deci astea semnăturile, ce a semnat Astralis, hă? I-au semnat pe Kirby și pe Glaive în 2016, 2018 l-au semnat pe Magis cu locul lui Kirby, cred. 2020 Yugi, dar l-au aruncat, Bubski, da, a fost bench și Setac pe care l-au ținut foarte puțin, după l-au ținut pe Config și pe ce s-a luat la bătaia Malta l-au aruncat. Pe ăsta îmi scapă cum îl cheamă, ești nebun, dar l-au aruncat și pe el. Blamef l-au ținut din 2021, nu s-a mai căcat la Major cu el deloc. Pe Baz l-au aruncat. Ăsta e DV, nu? Pe DV, nu? L-au semnat. A revenit DV înapoi, l-au păstrat. Ăsta Mr. Bam, ăsta nu mai știu cine mai e. Îl țiu și pe ăsta, mă știu cum îl cheamă. Și acum, mă, câte jucători au semnat, ești nebun. A, uite, vezi? Clash-uri de poziții, ești nebun, că au schimbat poziții, gen, și au rating-uri mai proaste acum, cum ar veni. Da, mă, nu știu, o să fie mai bine, zic eu, acum cu rolurile astea, mai ales că o să mai schimbe niște chestii și... Na, Farlig, așa, Farlig. Pentru că dacă stai cu mâna întinsă să nu țină încheietura strâm, zici tu? Ce troll. Bun. Spoiler. Mergi fără emoții. I-ați aruncat în aer, ești nebun pe oamenii mei de clanul Loba. Bine rău de tot. 28-26 s-au jucat 3 săptămâni ai mei, ești nebun. Ropul Silver, astăzi că stai contentul meu. Am încredere mare. N-are bombă, asta nici. Că zic eu de unde să dai smoke-ul ăla, du-te la B în casă, când te știe. Și îl dai spre A și aștepți un pic. Îl dai la scări. Așteaptă. Pune-te aici, în dreapta, jos. Nu, mai în față. Nu aici, mai, în colțul celălalt. Aș. Ține ținta aici la ăsta, grilajul aici, mai în dreapta. Nu, mai jos. La podul ăsta, mă, mai sus. Al doilea stâlp din mijloc. Nu, invers. Mai stânga. Mai dreapta. Al doilea, mă, stâlp. Acolo. Băi, vezi că mai 10 secunde. Hai, nu mai. Nu mai ai timp de plen. Nu mai. Să-mi bag pula eu. La stilta pe Messi să moară Giana. La stilta pe Messi, ești nebun. Ce le faci, Messi? M-am zis că are potențial clipul ăsta, mă, să moară Giana. Cine s-ar fi așteptat să ia runda aici, nebun, aici, în situația asta? 9 secunde, da? Cine s-ar fi așteptat să ia runda aici, nebun? Bine, ropul Silver for a reason. 3 secunde. Regele Cristi.
Doamne, ferească Dumnezeu aici. V-am zis, mă, care potențial, bă. V-am zis care potențial aici, bun la cap. C930 calificare s-a luat după calificările de la faze, deci fazele de la Major Chat s-au luat după rankingul de la Valve. Așadar, prima fază de la Major, adică faza de opening, care era Challenger înainte, au echipele astea, Cloud9, Eternal Fire, ENCE, Apex, Heroic, Nine Panda, SO, Ecstatic, Amcal, Koi, Furia, Imperial, Pain, Legacy, The Mongols, Legion, Vision. Furia au ranking-ul atât de slab încât sunt puse în ultimele echipe de aici. Cred că sunt în ordinea seeding-ului aici, pentru că e vorba de ranking-ul Valve. Iar următoarea fază este faza cu echipele grave. Deci eu zic că Navi au capsulă bună rău anul ăsta. Capsulă cu Face, Spirit, Vitality, Mouse, Virtus Pro, Navi, G2 și Complexity. Capsulă bună rău de tot, ești nebun ce ai. Dar uite, este exact după ranking aproape mare parte luată. Adică echipele bune. Uite, locul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 13. Ceea ce mi se pare nice. Chiar undele e Elijah. The Molotov twist is still here and everyone is rotating for the CTs. Time is now limited for complexity, an issue that faces the other squad. But Naft and Twist are stepping up. Grim gets one back, it's Grim and Elige. And Grim again gets a kill, Elige in the clutch. The first is Elige's. And Yakinda is so damn low. And Elige puts him even lower. Nu știu ce să zic. Marfă, da. Nu pot să zic că m-a rupt runda asta, a fost ok. Funny thing about Mike is that we had like a boot camp after Katowice, and I just told Mike, like, dude, you need to stop thinking so much. Literally, just stop thinking so much, stop yapping, and start shooting. And he started owning, and then we started the tournament. I feel like he was yapping a little bit, and he, like Ce înseamnă yapping, să moară Jana? Nu trece nimeni din CPS League în Europa League și nici din Europa League în conferență. Ești eliminat într-o competiție, nu te mai duci în cea inferioară. Ok, am înțeles. Dar se califică și mai multe echipe în fiecare competiție, nu cumva? Și atunci, na, că mă gândesc că dacă nu mai vin alea, dacă se califică și mai multe în CPS League, o să fie și mai multe în Europa, respectiv conference, nu? Să vorbească mult fără sens. Yapping, ce faci tu pe live? Dați-i și voi time-ul cookie. 24 de ore, dacă se poate. Vorbești mult și prost? Am înțeles, un fel de Danielovski, ok. Da, fair. Da, astea sunt echipele de la Major. V-am arătat și eu înainte, v-am zis care e faza. Bă, pana mea. Na. Ar trebui să fie un challenger, adică mă rog, un opening stage ușor, sincer. Adică ar trebui să avem C9, Eternal Fire, ENCE, Apex, Heroic, Furia și Koi. Cred că Koi o să treacă. Și din astea de aici poate un Mongol să facă surpriză sau un Nine Pandas, nu știu, adică mi se pare că overall, adică dacă pui favoritele astea mi-e greu să cred că nu o să treacă Eternal Fire, ENCE, C9 și de astea, pentru că în Best of 3 toate ar trebui să le bată pe astea pe aici într-un Best of 3. La Best of 1 se poate întâmpla orice, dar na. Mănânc acolo și mai comenta cap de gumă. Vedeți, sunt full bully, ești nebun, full bully. Full bully. E tot Swiss system? Ba da. Ba da, Swiss-ul e în felul următor. E mega easy Swiss-ul. Deci Swiss-ul e în felul următor. Echipele astea, din astea 16 echipe de aici se duc 8 mai departe. Da? Tot așa, te califică cu 2 să fie 2 cu 3-0, 3 cu 3-1 și 3 cu 3-2, da? Se duc de aici 8 echipe și se întâlnesc cu astea 8 care joacă de aici. Deci practic primele meciuri la Major încep de pe 17. O să fie 17, 18, 19, 20. După care pe 21, mamă, nu e pauză deloc acum, văd 17, 18, 19, 20, 21, nu e pauză deloc. Am crezut că e pauză între fazele astea, nu e pauză deloc, să vedeți live-uri chat, ce facem bootcamp, ești nebun. Dar aici o să fie pauză, adică o să fie 21, 22, 23, 24 și după 24, ia să vedem cum e calendarul. Martie. O să fie, deci, 21, 22, 23, 24 și o să fie pauză 3 zile? What? Bă, ce se întâmplă? De ce e pauză așa mare? S-a pus programul pe Linkuri. Dar n-are sens că niciodată n-a fost programul pauza așa de mare. Dar mi se pare mult, adică 21, 22, 23, 24. Că Major-ul se termină pe 31, adică
Se termină aici, meciurile play-off o să fie 2 sferturi pe 28, 2 sferturi pe 29, 30 și 31. Zilele astea 3 pauză? Cumperi tu dreptul la mege și să fac producătorii că e bagă 3 zile de pauză în care nu produce aici. Treaba are, mă, ești bun. Dar nu cred că o să fie altfel. Cred că o să fie altfel. Ia, Liquipedia, PGL Major Copenhagen! Am lăsat și eu link pe React. Păi suntem pe data de 5, mă, frate, la React. Ești nebun? Stai așa un pic să vedem aici. Stai așa un pic că de pe React am plecat. Ești nebun? De pe React am plecat cu meciurile astea. Dar stai să vedem cum e programul, să știe lumea. Da, mă, uite, Elimination Stage de pe 21 până pe 24. Pauză 3 zile, 25, 26, 27 și sferturile de pe 28. A început meciul? Nu. Nu, mai are 2 minute până începe. Da. Deci pauză după... O să avem pauză 25, 26, 27. Da, mă, da, așa e. Să fie pauză luni, marți, miercuri. După care o să fie joi 2 sferturi, vineri 2 sferturi, sâmbătă 2 semifinale și duminică finala cu showmatch, cred că înainte. Marfă. Mamă, locul 1 te duce la Blast Premier Final? Really? Really, man? Aici n-apare că te duce, dar poate n-au actualizat. Poate a rămas de la majorul trecut, dar nu știu ce să zic. Ia să vedem un flash profesional. G2 have this really smart CT setup that allows Mousepad to safely peek out of connector down canals at the start of the round. That involves this instant bottom stair smoke that blocks off where the opera would usually hold. And then Nico also gets dropped the smoke so he can smoke the bridge at the start. Flash-ul ăsta voia să-l dau EM. That is going to go out of the window here. And then you're going to see Mousepad is going to peek after this flash. He peeks to the left of the arch since he knows the right is smoked off. Păi și flash smoke-ul ăsta ne arată și nouă? G2 have this really smart CT setup that allows Mousepad to safely... Dădeți-vă că fac setup-ul! Eu rămân la lichid, nu, dar este la OG care e meciul următor. Și mă, în Insta, nu are cum să fie Insta din bază. N-are cum să fie Insta din bază, nu e mai în față de bază, nu cred. Dădeți-vă. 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 Chat, nu uitați de giveaway privat, aveți prin coment acolo, da? Dacă vreți să vă înscrieți. Anubus. Dădeți-vă. Ai 30 de secunde la dispoziție. 25. E făcut setup-ul. Ba da, bă, cred că e Insta, a? Ba da, bă, e Insta să moară Jana. E din spawn ăsta de aici, de undeva. Să văd ce spun. Perfect. Chiar era Insta, mă, nu pot să cred, ești nebun. Dar nu e spawn-ul ăsta, e alt spawn. E de aici, ok, și dai undeva așa, ok. Și flash-ul ia. Ce flash dai, Jaxi? Uite ce ai și găina asta. Mamă, te-ai dus direct. Insta, dar e ușor de dat dacă îți dă spawn-ul ăla. Ok. E bun rău, ce ai bun setup. Și face la pic din con, marf. Deci cumva e spawn-ul ăsta de aici, de-aia nu aveam. Și l-ai înapoi undeva pe aici, dar trebuie să-ți dea spawn-ul. Da, nice, bun setup. Bun flash-ul oricum al unic, am învățat o chestie, na, ce să faci, asta este. Each day we grow stronger, ești nebun. Ai făcut nuggets din găina aia, urât, frate. Hai, băiți, hai de so. Hai de so, să-i trimiteți acasă pe lichid. Harta lui lichid asta.
Alright then, Liquid teeing up over Eu towards the Liquid, apartments. logic. They're looking for a little Noroc, salut, A-pop. salut. Faceți și noi 1000 de like-uri, băi, chat sau sunteți gogoșari? Suntem 1400 de persoane pe live și avem 885 de like-uri. După 80 de minute, adică un like la 8 secunde. Arastos is run down. Skulls shoots the body just to be sure. Quick little double tap. That's Zombieland lore right there from Skulls. And that's a convincing A play out of Team Liquid. Bă, chat, v-ar interesa să mergeți la Blast Final, adică s-ar părea marfă să primiți 2 bilete la finala de la Londra, de la Blast? Basically wins Liquid the round. Hot start for Skulls as well as he kind of solos this pistol round. Yeah, he was also the guy with the Molotov, right? N-ar fi marfă să aveți un pachet, două, să aveți două, stați un pic să citesc, să fiu exact, concret. Oh, double headshot. But yeah, pieces of this team you'd expect to be good on this map, right? Yakinda was a beast back in VP in this roster, in this map, in Banana on both halves. And as Bubsky was talking about, the pace changes that he provided, even on CT side, we saw, if anything, I didn't really like what he was doing CT Inferno at the Americas RMI. He was losing a lot of rounds in smokes, hiding in smokes, getting walked past, getting no kills. But we know he can absolutely take control of that part of the map. Cadian as well, in his time in Heroic. Deci ar fi mișto să aveți 2 bilete VIP la finala Blast de la Londra, nu? Sau la aia la altă din Copenhaga, adică în funcție de sezon și de... Have you never seen them? They're big, man. They're kind of taking the world by storm. Where does the chocolate come from? You have to provide the chocolate. You have to melt it's just like you buy like a piece, like a chocolate spread of some variety. Nu mersi, mă duc cu vărul meu, avem puțină treabă, dacă ne vedem acolo. O să dau 2 bilete de alea, da. Săptămâna viitoare vă anunț care e schema. Dar mi se pare unul dintre cele mai marfă premii pe care le-am dat vreodată. Chiar mi se pare marfă rău. Yeah, you want to give up on this one? They might even just leave. They might just go, fine, have the B site. We don't want it. Someone grab the AK. Someone does need to grab that, but they can tear their way through this B bomb site first. Make sure there's no one here stopping the plant. Don't let Napfly get too comfortable. Spam him a little just to freak him out as he goes in. Gotta stay on your toes. The AK gets saved, so yeah, good round for Liquid. Yakinda with a double up banana. Love to see it. Saw had a flash setup. They wanted to re-aggress at Car, but Yakinda was up ahead of the flash. O să văd dacă... Nu știu, nu cred că e... N-are treabă gen ce vârstă ai, mă, pe un. N-are treabă, că poți să te duci cu un părinte, nu e... Nu cred că are treabă. Să n-ai 12 ani, cred că ar fi, dar dacă ai buletin, nu cred că e problemă. Deci eu sunt sigur 80% că în perioada aia sunt în UK, dacă nu sunt, cer cursă și tot merg. Despre ce e vorba o să vă zic, dar nu pot acum, adică... O să vă anunț săptămâna viitoare pe story-uri. O să avem și un live în care o să vă tot așa vă povestesc despre chestia asta. Dar mi se pare marfă gen premiile, adică chiar mi se par 2 bilete VIP la Blast, la Londra, șmecherie, plus că e și me calificat acolo, adică... I wonder what they're going to do with it, Hugo. That's the big question. You think it's going to be another one of these little gamble stacks? I always want to see a little bit of mid aggression, man. You go all the way down mid. I don't know why I went so quiet there. When you go down mid, I like that. I like those fights. I feel like they always get crazy. You've got spawn smokes, obviously open skyboxes now, so you can lob some deep smokes down mid, take some control, but Liquid bringing some pace. They're fighting for mid. Kinder's up at logs already. We have the same setup. Flash B. Well, they've got to go before the flash. Jackson, mulțumim pentru tot, pentru premii și pentru tot ce faci pentru noi. Te salut și eu cu prietena mea mergem. Pe bune, chiar mergeți, Flavius? Păi și noi vrem să mergem la Londra la finală. Go on, Yakinda. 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 Cum e camera de Teamspeak pentru membri? Pe profile o lună de membru, când o să faci mai multe luni. O să poți să cer pe Discord acolo. Să-ți facă băieți. Dau și cazare, nu știu. Yeah, true. I can think of 5 people that don't want him to return to form right now. Launders might be hate maxing him a little bit right now. I mean, fair enough. It is an international team after all. Oh, he's walked in. Hello? What story? Look at that from. Ce faceți, băi, sobă? Oh dear, his team can't cover him there. They walk below the smoke, so that feels like a bit of a miscom for Saw, a miss setup. Look at all that cooked. Look at all these chickens. Nice.
Whoa! Whoa, they disappeared. Whoa, hang on, that's Ghosts. crazy. I didn't know they did that. I don't think they do. Well, they did just do it. Yeah, I know. Like when you're playing, is that a spectator thing? What do you mean you don't think they do that? You I've just never watched seen it that. happen, I've man. watched some chickens. Oh, ce le face Aroz? Orwell over here. Don't believe what I see. And so from the chicken to the sweet rice, it all gets taken away over towards the long side. It's a bit cooked here at Arch side, Harry. Dinner is served. Liquid chowing down on a 3-0 lead. Liquid in the lead? What could go wrong? Joacă vreun român la SO? Roman. Roman Abramovic. These smokes plume so large, Harry, that you know, it's even easier now to walk under that smoke and make it to pit or to pool. Nu-s biletele alea cât e avionul? Ce ai, mă, niște bilete VIP la un eveniment de ăsta sunt 200-300 de euro. În avionul Londra e 50 de euro, ce ai? Aoleu, de-aia ați început, bă, cu românismele alea, bă, să moară viața mea de-am văzut așa ceva, am văzut nație de oameni mai nemulțumiți, ești nebun. Dar nu, ați vrea 2 bilete în ce? Păi da, mai scump avionul decât biletele. Dar nu vrei, bă, frate, nu le lua, nu te băga, ești nebun. Bă, dacă am văzut nație de oameni să strâmbe mai mult de nas la ceva. Bă, dacă am văzut... E, mă, nu e. E pe Brian, nu este membru, bine a revenit. Credibil, mă, incredibil. Util out, good util, gonna burn twists down low, but it's not quite the kill. These forces exchange of util here out towards Moto, but it's Cadian to burn out Mutiras and finish off the last man. Right now, still flawless for Team Liquid. Serioasă, Mike Tyson are 432 de ani. This is much better. Don't know why I keep saying. Se joacă blasta de acasă că e showdown ăsta. It's like a very chaotic energy. Yeah. You never know what he's gonna say next. How he's going to say it. Well, Liquid had sort of the same saw, as we can see. That's crazy. Hang on, you see that? What? He glitches on the. Did he like? Yeah, he did like the. You're like floating. Like stuttery kind of vibe. Oh, well. I don't know if it was intentional. I don't think it was. It's just if you run against a wall, that know? happens sometimes. Should probably be patched. No, the game's in a perfect state. It's actually been so successful. You could ce aia, mă, că e bătrân, mă, nu știu dacă îl bate neapărat. Adică, oricum cred că e aranjată lupta cumva, dacă e să... I think la banii ăștia, parcă Mike Tyson nu mai ducea bine, nu? In their current form. Just don't check the PC. Big old sip, you're playing great. Am și o întrebare la sfârșitul unei competiții. Fac top 5 gen cel mai bun eagle up, cel mai bun anchor, closer, opener și upper, care din ăștia e lurker? Depinde. Poate să fie... Lurker nu e lurker, poate pe fiecare hartă. Depinde de... Uite, IME, de exemplu, pe multe hărți e entry, pe Anubis, de exemplu, e lurker. Adică depinde de situație, depinde de mai multe chestii, știi? Cadian 5-0. Everything's looking good. This is why we They're so back. They're so back. They're so back. Don't ignore the fact that Saw don't play this map. Ignore that this is Liquid's pick. N-are, mă, ce ai, ești nebun. 57 de ani, n-are cum să-l bată pe Jake Paul ăla, niciodată. Dacă se scape vreo una de asta și-a dat. Bă, asta deja sunt, nu știu, mi se pare că se forțează rău de tot bătăliile astea, doar pentru bani, pentru așa că... No, God, no. Chocolate spread. Hai că nu mă înțelegi greșit. E marfă când se bat doi care chiar se bat, știi? Dar parcă, nu știu, se creează atâta hype, atâtea discuții, atâtea... Nimeni nimic în meci, gemul, se bate aia și aruncă 2-3 puncte, pleacă câteva milioane. Ce ai? Adică... Parcă contentul mai mare e că se schimbă pe la alea, pe la cântare, pe la ce se mai întâmplă pe acolo. Story double agent? Question mark? Ooh, this is tense. This might be the most tense round I've ever seen. E povrat, Andrei, mersi de meu, bine revenit. Skulls! Dead man, AK retrieved. Story, any more? Let's see. Can he do it? Holding on. Left trigger held. Spamming and praying. But nothing connects, and Yakindar replies. So he continues to ascend up to the top of the board in a very real way. Just 2 kills every round at Banana. It's great. Just do that every game. Îmi dau seama că lumea plătește, dar
Adică măcar bate-te cu unul ăsta, nu știu, bate-te cu unul care mai poate să se bate cu ăsta, Mike Tyson, 37 de ani, adică cum eram noi, adică, sincer, mi se pare că asta e direct duel de RXF sau mor. Și că se bate Tatiana cu fata aia de... Drawing attention. I mean, their run to London was really hard. If you remember Blast Groups, they n-am zis nimeni că e slab Mike Tyson, dar... Bă, are 57 de ani, mă, ce ai. Poate să accenteze și înainte să se bată cei la vârsta aia, că nu mai e corpul chiar așa. Care e faza cu banda? Poate au alt sponsor de periferice lichid ăștia, nu știu. So it's like they actually had a really difficult run. That's how they got to showdown. Like they were in a very tough group. So yeah, I'm not sure what my point was. Nu poți să-i dai kick-ul schools ăsta și să-l ai în ILO. E vorba și de roluri aici, nu doar de... nu poți să-i doar trăgaci în echipă, că dacă nici ăștia nu sunt trăgaci, să moară Jana, că toți sunt starurile la ăștia la lichid în echipă. Guardian a fost top 20, Twist a fost top 20, Cândar a fost top 20, Naf a fost top 20, Schools a fost bun la echipele alea. Vorba și de poziții și de alte chestii, nu doar de trăgaci. Fac hero cu perversul. Da, ceva de genul, ești de bun. Close indeed. Now your Kindar's going to try it. I mean, he's had a pretty good track record over here. You could say it, 9-1. Gutierrez is even moving back around, paranoid about the Dar și mie mi se pare forțată bătălia, dar and it is looming. Îți dai seama că o să mă uit la un reel de la de pe TikTok cu bătaia aia, că eu nu o să stau să mă uit la 3 dimineața pentru o repriză 2 cât o să țină meciul. Că doar nu o să se bată 12 reprize, că să fim serioși. Down toward saving. Yeah, nice. So they say what you want about Sword. They are very patient. Lichidarea parteneră pe Hyperx. Atunci nu știu de ce, poate nu-i lasă ăștia de la Blast și au pus să-și pună benzarea pe cine știe. They will find a way until the 20-second mark without even a kill coming through. And obviously Inferno is a lot about that, you know, not over-rotating, always having a pit player. And so, like the pistol round, they stack triple B off of the banana control for Liquid after a fake execute. Yakinda dies on the entry. And Story's still on A side as their double pit side with the AWP. So good patience for Saw, everything they needed to do, and they did it right. 5 alive, so they have... Vezi că prea mulți jucători stare trecut poate de un ad. Normal, s-a întâmplat la Astralis, ai clash pe poziții, nu... În general, un jucător poate să joace bine o poziție și dacă se adaptează în timp, poate să joace bine și altă poziție, dar nu poți să ai 5 jucători care pot să joace bine, e foarte, foarte greu. Nu trebuie să ai poziții mai rele, unul trebuie să fie mai entry, mai așa, știi? With a nade as well, Saw absolutely rid Liquid from this position. I mean, you just saw a lot of bodies over towards B, but the window to kind of pick up the pace for the A players closing. Saw have already bought a third man back over. So this util coming out in top mid kind of takes the pace out of it for Liquid. Close smoke dropped in. Roman. Se întoarcă Soși pe harta asta, e cam de tero harta, nu știu ce să zic. They blow the smoke open, they see him on the long side now, they look to chase him down. Nafly will pick it up. That puts a bit more pressure on these players still inside of the site because Liquid could be wrapping long, they're not. All in, up through short and out through the apartments. A good crossfire here between Pit and the site. Mutiras. They try to deal with him. No, ce le faci Mutiris? Ce le faci Mutiris? Not even needed because Mutiras takes matters into his own hands. Vezi că Frozen e mai bun ca very Twist? good in these moments, man, where he's got to offer up a multi-kill and he's kind of left E acolo oricum. Probabil mai bun un pic în perioada, adică având că joacă la face și Liquid joacă cum joacă, individual. No. You saw him doing it all across some of those rounds on the CT side over towards main, where he could just single-handedly shut down the pushes. That second shot is crazy on an apple. I don't even think he realized he got him. Sick hold for Matiras. Yeah, multi-kill man on știam this că se Source ceartă pe squad. grupa aia, mă, chiar sunt... Did great on CT side nuke as well over in A main. Shut out some splits from Liquid, some upper hits.
Ce zice momentul pentru G2 să ia majorul? Să ia majorul? Bă, bună G2, dar parcă n-am așa încredere cu Nexa, nu știu, adică i-au și, nu știu, poate să bată, dar poate să și pierde G2, depinde de ei cumva, nu știu. Adică dacă vorbim de G2 să ia major, de ce să nu ia Navi, de exemplu, care au bătut pe G2 unde au prins? Depinde că e stil pe stil, e, na, de formă, de-alea, nu știu. Depinde cu ce șuste vin la major toți acum, că au o perioadă, adică au avut timp să se pregătească echipele de la major, sincer. Adică în afară de astea care au jucat la Blast Showdown, restul toate au avut. Gândiți-vă că Navi au jucat la RMR în prima grupă, nu? Prima grupă a fost o 14 practic. Gen, ei n-au mai jucat de 3 săptămâni, nu? Nu știu, au o lună practic în care n-au mai jucat. Deci joacă abia pe 21 ei. Iar. Deci, na, depinde ce au pregătit în perioada asta, în bootcamp, în alea, ce șuste, ce de-astea. Dar din nou, mi se pare important mentalul cu care intră. Adică mi se pare că GL a declarat bine acolo când au zis că nu vor să câștige majorul, ca să n-aibă presiune pe ei ca și cum trebuie să bată majorul ăsta, așa că sunt o echipă de 3 luni totuși. They should still be winning these kind of games just out of name power. That's what I was going to say. Like, the thing that's always been so surprising is when you look at the names on this squad, it's like, bro, it should be sick. Au 2 săptămâni bootcamp? Păi da, probabil au 2 săptămâni, o săptămână asta și următoarea și după care se duc la major acolo. Și se antrenează de acolo. Great performances, staying out in NA. Twists, obviously, finding a boatload of success with FaZe, and then e bat aici. Cadian bought over. Dacă nu omoară story ăsta, dar e cam solo pe lume aici. After taking Heroic to fantastic heights, right? Yeah. So, Story Orp gonna have to do something here. Gonna have to be a pretty big round for the guy, and a missed shot is not the way you wanted this to start. He's now gonna just go through the motions, back off, concede this site control, and with that Liquid move in. Oh, they want to save, but they're gonna get lurked on. The Skulls is coming up arch side at the same time, so nothing is guaranteed for Saw in this round, except death. Skulls will offer it up, and Liquid do convert. A nice little B hit. Naf, cheeky boy, will be denied, but it's not a worry here for Liquid. Ce ar putea să facă la harta asta, mă, chat, să nu se mai salveze așa de mult? There's one guy with the bomb. Surely this doesn't come back to haunt them. Just don't die. Surely this doesn't come back to haunt them. And now it won't. If he died there, though, I would be a little. Ce ar putea să facă la harta asta aici de bun? Liquid. Eagle la Liquid e Cadian. Ce ar putea să facă să nu se mai salveze așa de mult la harta? Stressful Liquid round. Yeah. Easy. Nu cred că, nu mi se pare să scoată neapărat, adică mi se pare interesantă, dar... Oh, that's ugly. Luckily they have money, they won back-to-back rounds, but that will cost them everything. Nu știu, pana mea să... Good luck for Skulls again. Dar nu e în Copenhaga acum, să știi. El e în Barcelona acum. Mai dă-i mesaj, nu știu, dă-i tag la story, dă-i, nu știu. Când e acolo, dă-i tag la story, habar n-am. Story-urile le vezi în mare parte, să zic. Dar acum e în Barcelona, dacă îmi vine la major, dă-i un tag, dar... They've wanted to take car control back a lot, but Liquid are doing a very good job of icing out the top of Banana. Dar ar trebui să aibă, dacă vii la eveniment, ar trebui să fie de-astea zi, sesiuni de autografe și chestii cu toată echipa. He's got a player trapped to sandbags. They're trying to support him. The corner molly goes into the sandbags. Roman's got to move. He smokes it. This is getting messy. Kinder saw that. He knows there's an orb. Wallbanging. Cadian will send it back their way. And Saw are really dying on this hill right now. They're going to come for it. Wow. Oh dear, you joke. Spammed out by Cadian's orb. Story's not going to look to do the same. Instead, he's looking for this fight, and Cadian will fall in the process. So they trade blow for blow over in Banana. Kindar doesn't check the sandbags, and so that one's free. And now with Banana control taken, they rotate this third man back over on the AWP. Story, will he get there in time? Mutierrez can't Mamă, cât de prost a tras twist la primul și bine a tras la al doilea, incredibil. Shot from Story's AWP in this 2v2. And he's trying to keep it nimble, trying to keep them guessing. Ar trebui să mai scoată ceva din site-ul ăștia, că mi se pare să nu știu. On this lurk through the apartments. Saw really want this round. I mean, they've brought it down to the wire, and you don't want Liquid to continue, you know, streaking them together. Continuing to build on this lead, but you might not have a choice as Roman falls up in the apartment. Story has got to save
And so even though they get the fights they were looking for over at Banana, they are able to win that out. It doesn't convert to a round win for Saw. Ce l-a rănit așa rău pe Twist de a ajuns să arate așa? Pana mea, știi cum suntem ei, mai Messi așa. Mai Messi. Se poartă mai rău așa. Saw bait him into that kill, and as Liquid lose all of Banana, with Yikindo alone there, they're just forced into an A play. Scoadă podul de pe second mid? Nu, cred că podul de pe second mid. Seeing some nice rounds out of Twist as well in this game. Wasn't really a factor back on you. Was Skulls, it was Naf. Nu mă, problema nu se intră el neapărat, problema e retake-ul, faptul că dacă ai luat site-ul A, e greu să te duci la retake cumva, nu știu, nu încearcă echipele să facă retake. Asta e problema, înțelegi? Dar bine, de fapt, pana mea și pe... Se întâmplă la fel și pe Ancient, de exemplu, nowadays. Adică dacă au luat aia B-ul, baftă save, au luat A-ul, baftă save, adică e același lucru. Doar că pe Ancient e mai mare mid-ul, cum ar veni, se bate lumea mai mult pe mid. Poate și aici ar putea să mărească un pic mid-ul, să-l facă un pic mai lat, mă gândesc. Experience on Inferno prevailing for Liquid at the moment. This round could still be interesting because you've got the story orb to play Organizația around. trebuie să fie împreună într-o cameră pentru acest lucru. Nu are treabă, nu e obligatoriu. Fiecare joacă de unde vrea. Liquid ăștia au avut concurs în America. Sau au încercat să califice la Major până acum câteva zile și de-aia joacă toți din același loc. Au venit împreună și au un bootcamp undeva sau o locație de unde joacă toți, dar restul echipelor care n-au bootcamp în perioada asta, de exemplu Cloud9 poate fac bootcamp după Blast. Și atunci s-au jucat Blast ăsta de acasă și după care fac bootcamp. I kind of like that with how mobile Story's been. Like you're expecting he was going to rotate off, but won't come to matter. Twist has just located him and dealt with Îl it. ține n-a fost în boiler, incredibil. Really doesn't matter now. He's AWPing. Plenty of players to trade in middle. Arrows, Dossa hits the shot, and the flank comes through boiler at the perfect time. Massive double kill for Materius. Feels like he's always good for a multi. Does this guy? Yeah. Now Yikindo, he's had a very strong mai au bani match. oricum lichid ăștia. Is there a clutch cooking, Harry? Salut, Elian. Să scoată și o bronă pe sporul de pe second mid wall. Nu mă, n-are. Alea e ok, nu-i problema. Problema e, mi se pare, gen în site ca ăștia, prea multe locuri în care poate să stea după. Dar parcă nu mai e așa, că și în pic TV de ăla și la headshot parcă nu mai poți stai așa bine ascuns, nici la graveyard nu mai poți să stai așa bine. Au scos graveyard-ul ăla de pas să zici că n-ai, nu mai e o chestie pe care să nu te... Poate să facă graveyard-ul cumva mai... Adică să nu mai existe colțul ăla la graveyard acolo în stânga, gen, adică să existe doar, nu știu, să fie, cum ar veni în loc de graveyard să ai așa pe diagonală, știi? Să nu mai existe, să nu mai fie colț acolo, să nu mai poate stai jucătorii, știi? Disaster for Liquid in the long run here. Right at the end of the half, Saw could have a way back in. 5-round CT. Could be nice. Liquid lose this, they're broke. Twist running through all the mollies. No one to take either. He'll have to Mac 10 and just essentially be a trade bot in this round and go in first. Nu la pit mi se pare că e problema. După nu mai poți să site-ul ăla, dacă n-ai pit-ul nu mai poți să site-ul ăla deloc, ești nebun ce ai. Au scos și balustrada aia să ajute Tero, dar mi se pare că acum nu mai e problema de Tero, problema e problema de counter. They don't even have the real estate that like they traded all that damage for. They're just going to have to fall back into a bit of an A play here. Adică nu te mai, adică înainte când aveai smoke-urile alea pe CT, îi țineai un pic pe loc, acum s-au spart ăștia un smoke de ăla, dar nu te și bagă în bază, adică... Story even hits his from the cross. He can flash his teammate up on the balcony. Arrows goes for the swing, but there's the liquid flash that fully blinds him through the smoke. Naf goes 1-for-1. Arrows dropping in. They don't even know about him. Ce le faceți, băi, sobă, 7-5 pistoalele și haide portughezii. The double long setup is there. Haide portughezii. Uncleared, unbothered in his lane, Portugal. Yeah, soft skin and a hard round put a stop to from Arasdos. Story's up is like very solid in this game, like also an A. And I mean, this is it right now. Liquid are broke, and suddenly what could have been a crazy strong T-side half suddenly becomes a hell of a lot closer.
They're going to try and go with a real pacey round here, but it's into that story AWP, and he's quick on the trigger. Skulls is going. He's got no one to help him here. Serious with a nade over the top. It comes flying in. 7-5 bine rău, oh? They'll be going out of the window, you feel like, in this round. Naf is somehow in the smoke. He's put up 2 kills. They've got to clear the pit. It's saved. Bomb drop. Naf has got Oh my God. He's on for a world beater right now. 2 players left. 1 bullet in the mag. And Naf tries to hunt a kill. Roman on a jiggle, and Arrows DOS again saving the day. 4 kills from the back of the pit. He does it in back-to-back rounds. Bă, vezi că s-o ăștia nu s-a așa răi, nu știu ce să zic. Really strong team, strong team. Am timp de un match de premier până începe OG Complexity. Bro, depinde că la OG Complexity, adică e, dacă bat SO acum, începe repede meciul, știi, și n-ai timp. Mă rog, de fapt, nu, n-ai timp. Dacă bat Liquid, ai timp. Acum depinde de, na. Că pauzele am văzut între meciuri sunt de 13 minute, 13-14 minute, cam așa. Adică se termină meciul ăsta în 14 minute, începe deja următorul. Deci de-aia zic, depinde de, na, nu știu, de Liquid. Dacă Liquid bat, dacă iau SO ăștia pistoale, de exemplu, se face 7-7, poate 8-7 pentru SO, poate să-i întoarcă pe Tero, zic eu. Eu vă zic că e greu cu toate echipele, de-aia zic că este important să bați orice echipă de asta, să, na. Chiar e important. Mamă, ce pantofi are doamna sus, și că erau, adică cumva avea tocuri, dar partea de sus și că erau ghete de fotbal. Și că erau ghete de fotbal cu un toc, așa mi se păreau. Chiar poate să bată toată una pe toată una. Hai chat cu 1200 de like-uri. Haide băi, hai cu 1200 de like-uri. 1500 de oameni frumos și aici avem 1037. Și că-s botenile de la skin-ul de Sir Bloody de Pătero. Da, mă, joacă SO, ăștia nu sunt fraieri. Bine, sincer, începe bine Liquid. Și cred că dacă iau pistole ar trebui să poată să-i bată Liquid, da? Hai să vedem. Cum adică nu mai vedem pe Simple? Păi a jucat cu Falcon serie, au bătut Metiz. A fost Jale și el și... Mă rog, Jale, de fapt... Da, cam Jale, nu știu, pana pentru standardele lui. 0.94, a jucat bine pe Overpass, dar Vertigo a fost Jale și pe Mirage a fost ok, nu știu. Pana mea, nu, ce zic. Ai că o hartă Jale, o hartă bună și o hartă... Meh, așa, ok, da, mediu. Păi nu mai, gata, e ultimul meci la Falcons. Dacă nu-l cumpără de tot. Dacă îl cumpără de tot, poate să mai joace, dar Falcons ăștia nu mai au ce să joace acum. Trebuie să ținem cu Liquid sau e competiția la nivel național lui Coi, toți suntem anti-SO, nu, mă, ce ai. Ținem cu portughezii aici, las că-i bat cu ăștia pe SO, se joacă oricum universal, țin continuu, ce ai. Tu ai turn off and haze pointer, precision la n-are treabă, mă, poți spui ce vrei. N-are, nu am nicio setare la mod ăla din Windows, e full default în Windows. Nu, eu nu mă așteptam să fie cadvod, eu mă așteptam să nu joace așa bine la debut. N-am vrut să zic asta, să nu ziceți că se... Dar nu mă așteptam să joace bine, adică, bă... Contează, frate, orice pauză se simte, ești nebun, nu e chiar așa. Mai ales jocul nou, poziție nouă, echipă nouă, pauză și de-alea, nu e chiar așa. Cel puțin dacă îl bagă ăștia pe Vertigo de câteva ori, îl bagă la Balamuc, ce ai, pe Vertigo e sal, n-are treabă. Bine, ce zicea Atem acolo că Simple în comparație cu Donk și Loba e Jale. Dacă tu compari pe Simple cu Loba, zici că e Jale doar că l-a bătut Loba la 1 versus 1, care e cel mai relevant mod, înseamnă că te uiți cu ochii invers, mâncați și că dacă tu poți să zici că Loba e mai bun decât orice jucător din FPL, Loba e probabil cel mai slab jucător din FPL. Ceea ce oricum al take it every day, adică la modul, întotdeauna e bine să fii cel mai slab dintr-un... Cel mai slab creion dintr-un penar de creioane bune, decât să fii cel mai bun dintr-un penar de creioane proaste, adică... Plus că Loba nu e jucător pro, e creator de conținut. The exception of Cadian, who lies in wait over a dark, but just
going to have to drop that smoke in, try to remove the ability to hit this B site. I mean, they're going to start to flood on through it, but that's where Nafly and Cadian look to thin the herd. There's a missed smoke over towards the coffins here. And so that's giving Nafly the angle just to keep on fighting and maintaining a presence over towards this side of the map. ROS can't quite finish off the map. So it's a bit of an ugly pistol there. That's literally a smoke miss that cost them the entire round, right? Like, who knows how it would have gone if it landed, but Naf gets 3 kills. Bă, ar fi mișto să mă joc în FPL, dar e greu, mă, adică nu e ca și cum e un nivel de ăsta de nemai, că dacă mă joc un pic, o dau cu ei acolo, că nu e chiar așa, dar că se joacă destul de liber, nu se joacă ca la competiție, se joacă, o dau băieții pe tras, pe de-alea, claciuri, marfe, dar nu prea bagă ei, adică Loba e cam singurul care e creator așa și îl bagă, știi? Kenny și jucătorii ăștia care au mai fost pro și fac stream pe aia i-au mai lăsat. Dar eu dacă nu știi lumea cât de bun sunt de fapt, n-am cum să mă bage. Dar nici nu vreau, adică dacă m-au invitat bine, dacă nu am vreun gol să ajung acolo. Bă, n-ai cum să spui niciodată că Loba e peste simple. Și dacă e la FPL, din nou nu totul se rezumă doar la fraguri sau la alte chestii. E relevant astea. Pe simple, e un jucător average în momentul de față la CS2, pot fi de acord cu chestia asta. Că nu o să fie tot timpul average la CS2, sunt de acord și cu chestia asta. E posibil să-i crească forma destul de mult. Nu are mă cum să dea lumea invite. He tried to hold the shot. He tried to hold the shot. Wanted to milk that for all he could. I don't think I've ever even been up here on CS2 Info. Dar nu e cu ele bani și AVG-ul și de alea, adică nu, da să zic, ce e fă pe la acolo, Macau, Macarena, se joacă la mișto în mare parte. Jucătorii pro după 7-8 ore de prag, se joacă chill acolo. Nu-și dă nimeni viața în mare parte, poate și-o dat simple viața acum, că vrea să-și crească, să facă grind, dar... Sunt curios, a declarat ceva, n-a zis nimica, nu? După ce l-au aruncat ăștia. Metiz, l-au aruncat în aer. N-am mai zis nimic, gen, bă, nu știu, continui cu Falcons, nu continui cu Falcons, sorry for the game, nice game, n-a zis nimic, nu? Bună, Meli. Mai brelo. N-am ce să trag să ajung în FPL, n-ai cum să ajungi în FPL. Adică ai cum, dar... Nu vreau să... Adică nu e targetul meu la 30 de ani aproape împlinit să mă apuc să fac grind pentru FPL, sincer, adică... No, I mean, you're going to see this a lot, right? It's kind of the backbone of a lot of these CT sides, just lobbing in this early util down towards the base of mid, and that just slows the T side down. They were hoping that that smoke would draw the old mid player to care about middle because still have no info from ramp, but Harris Doss reads it very well and just tucks in as Liquid Aggressor apartments. Cadian throwing some nades, but if they want, they can dive in. And they will. Good read for Saw. They have a gap, they'll take it. Naf will meet them in the site. He comes flying through the smoke, but they find him in the corner. And Cadian just giving it a go. This is not meant to be for Liquid. On a reload. And ce le faceți, băi, Saw 5 în viață, nu? Saw with a nice first gun round. Yeah, you know, I mean, that was brushing aside the bonus round. Ai văzut invitațiile la close call la ăla din India, este și Navici, l-am pus pe rec, să mă. That's exactly what's kind of demanded of you. Te bagi ăstea de la gâle salariu. It all starts with this, locking out the apps push. It looks silly, but I like the thought behind it with the deep mid smoke, and you have MP9, so you know, making a play isn't necessarily a bad decision. Ce recomand să urc cât mai mult, să joc rău sau premium, să te joci stack. So annoying, but still going to buy around here. Cadian with Nor, Skulls taking the L. Oh, he hits did they have the bug? Yeah, no, he hits head on the roof. Oh, okay. Slid him. Mamă, dacă trăgea canadian. So a random spam is too much info to give away for free. Cadian won't play rotation either. Deci dacă nu am prieteni care joace bine, ce bro, intră la mine în clan, joacă-te acolo, intră în lobby-urile alea, că-s doar jucători români și îți faci acolo prieteni, ușor. De la un meci la altul să găsești prieteni. Încearcă să te joci cu aceiași mare parte și să faci un grup așa de prieteni, că nici eu cum am apucat de Counter nu mă știam cu băieți și cu restul m-am cunoscut. M-am cunoscut în timp cu toți. Smoke dropped in, but they're already ahead of it. Ujax with the opener, now starts to wrap fast into the ruins, a second kill. Not ready for Nafly.
Oricum e runda gata 97. Haide băi portughezii mei. Ai ceva lume de level 10 logic, ce ai? Liquid. Right now they've got a 3-on-3. Sunt mulți de level 10. Cred că în top, majoritatea în top ca au level 10. Chiar sunt mulți jucători buni. With each second they take, Arostos gets closer and Nafly goes back to check Ce le face Arosdose? But he's not long for the world. I like how he resets as well. He's got them trapped. Now if you're Liquid, you're left kind of combat saving here. Yeah. Cum a reușit Vitality și Peste să jucători consacrați? Au luat mereu tărgaci pe lângă ei, adică l-au adus prima dată pe Zivu, care n-ai RG, după l-au adus pe Stinks, după pe Premii, după l-au adus pe Messi, care și el e star player, adică au luat tot timpul jucători buni, mereu jucători buni. Face la fel, Robs, Twist la momentul respectiv, l-au luat pe Broky, pana mea, au avut mereu jucători buni, Rain care a fost mereu constant acolo, acum l-au dus pe Frozen, ca să te menții la nivelul ăsta mereu când e un jucător bun, ai obținut să e un jucător bun, îl iei. Drops his smoke and immediately thinks he's safe. So surprising error to see from Yukinda. He had a great start to this game. He was 12-5. He's now 13-11. Fall from Grace. Am jucat în clan cu unul care plângea că e arestat la domiciliu și altul care plângea că îl bate măsa în direct pe Discord. E frumos la... Băi frate, experiențe și experiențe. Aș putea spune că clanul meu îți oferă o experiență completă. Acum o iei cum vrei. Try to set the AWP up, and that's a nice way to do it. They bait their shots out of UJAX, and that's when Cadian strikes. Oh, they tempted to speed it up and just go A quick. Zeus and a dream on Yukinda. Get your scream on. This lying in wait in mid is caught, but here we are. Come on! Ah, there it is. Arostos is the dead man, and now you're onto an AK. You might be onto a winner. Yukinda, a bit more damage done. Up in the apartments, not the killing blow, sure, but the numbers are in. Lose story in the site. Mutiras is hurt from his skirmish with Yukinda. And so hits like lightning there as the Zeus deals with them. Over in the apartments, Mutiras. All that's left to do is die here, surely. Ooh, a little awkward as he drops on in, but a missed shot from Cadian at least gives him room. He's looking for this fight, and he will pick it up. Surely not. You can see him. 11 HP, and he's playing around this smoke. If Skull stands for even a second, he's a dead man. He doesn't have to. There's no reason for him to stand up here. 20 seconds, and Mutiras has to be the one to make it. They swing together, and luckily enough, Nafly is there. Will guarantee the trade. A damn good try from a 11 HP Mutiras in the 1v3 to get it down to the 1v1. But it's not enough to win the round, and the real heroes there is Liquid, bro. They managed to pick that up with just the AWP, a Zeus and a Dream. Skulls gets a double with the P250. The AWP runs him down. It's a reasonable play for Skulls. He thinks he's got an advantageous fight there. He needs to get rid of Skulls quickly, but with no rifle behind him to trade, he dies. So does the camera. That's a fall from Grace for Saw. That could have been an easy anti-eco, even despite that 5-on-4 fielded by Cadian's AWP. My oh my, Saw with the final timeout. Se joacă Mutiris cu jumătate de flanea pe el. Mamă, incredibil. And that will reignite some faith for Liquid. Much needed. Yukinda just cracked the smile. Wow. It's been a long time coming, and I mean, winning a round like that, you're dead on, right? It suddenly just kind of brings you back into the fold in a very... Ce fragul important a făcut Skulls ăsta acum, incredibil. Au omorât pe 250 în situația de pe site. Mai începe UG la 7, dacă bate Liquid harta asta, nu. Nu. Chiar sunt curios ce improve au mai dat UG. Chiar sunt curios. Sper să le ia măcar o hartă la Complexity, poate chiar se bată. Deși cred că vin cu moralul ridicat, dar poate îi prind așa nepregătiți cumva pe Complexity. Abia s-a calificat la Major, poate suferă, poate alea și iar... Mamă, 4 aici direct, băi. Just about makes it back into the site, and he does have support. Skulls, double kill. Ah, Cadian changing go, and maybe Mutiras can be the savior
here. 2 kills, propels Saw in, but Cadian responds with a vengeance. Not caught sleeping the second time around. He destroys the hopes of this one for Saw. It's all on Arostos. Trying to make a play out through the pit. This motor smoke is fading. The security provides is gone, and that fly is there to pick up that kill and lock in the round for Team Liquid, who is swiftly moving towards the finish line now. At least Cadian hit his. You know, it cost him his entire team. It was not ideal having the AWP not out after getting flashed on the site, but he recovered well. Dacă intră pe instant, e gata 80% un lichid, nu știu ce să zic. Comes through with a crazy double kill. Sincer, în momentul de față, Simple nu ar avea cum să înlocuiască pe nimeni de la navei. Bă, la forma pe care are momentan, dar din nou, nu poți judeca doar după un meci. Clar, dar în același timp, înainte să-l vezi și joacă, nici nu puteai să spui asta, știi? Dar ar fi un gamble mare, sincer. Și dacă ar veni, sincer, nu știu, l-aș vedea jucând în locul Wonderful, dacă ar fi, dar nu are să zice așa, l-au cumpărat pe One of the de-aia v-am zis, din punct de vedere, nu cred că o să revină la nave, cred că o să revină la un alt proiect în funcție de, nu știu, de echipă de asta internațională, care să dea, deși Falcons spera opțiune, nu știu. He's got the bomb right here, and he wants even more. Just the pistols, so he's not at all poate la G2 să-i dea downgrade lui Voru Nexa. Lui Voru Hunter să-l lance pe Nexa, poate, ești. Hai că ne vedem pe Hansien. A contat mult runda alea, Eco. Falcons a avut 1-23 versus Metis. Metis regi, voi, ce ai? And allow Liquid a map point. Was it worth it? Degeaba nu are legătură că face live și că s-a jucat 12 ore. Una este antrenez versus cele mai bune echipe din lume, să te joci într-un sistem ceva, alta e să faci live. Live e vrăjeală, ce ai? În primul rând, nici nu ți se mișcă 100% bine pe live, adică pentru mine e diferit. Eu care am high PC pe ambele calculatoare, când mă joc fără live, se mișcă altfel, e alt joc, e altceva, ești nebun, e total altceva. Doar că m-am obișnuit eu să mă joc pe live și nu mai simt chestia asta. Dacă mă joc fără, le trag niște bucăți de să moară Jana. Dar încerc să nu mă gândesc la asta când mă joc pe live, ca să nu mă gândesc că de-aia n-am așa, dar se simte diferența. Gonna go through to grab the bomb. The rest of his team stacked up over in top mid, but this extra time given to Liquid lets them reassess where they wanted to play here. They were 3 strong battling for Banana, and they move everyone over towards A. Liquid must be expecting them to be way deeper if they're going for this whole full rotate as 3. I wonder if they send Cadian back after they clear this site, because this is a big gamble to make in such a early part of the round. Even the sound cues there, you hear 2 Molotovs come out from Liquid if you're Saw, and that's going to give you a huge leg up in terms of knowing where Liquid are poised. It's a nice reaction here to start re-aggroing and clearing out middle, so you're going to be hot on their heels with the backstab. If Cadian can catch one crossing, this round has still got legs on it for Liquid. Smoke in his way. Spam doesn't connect. Second time, not the charm. It's going to come down to this flank instead, and that fly is way deeper than Roman should be ready for. That one's free. Now they know about this push up through the banana, but trapped in the smoke at CT is Mutiras, and he's finished off. Liquid looking for a clean close on their pick of Inferno. They want to take us the distance, and it's just Arostos left to stop them. He's on for the ace right now, and it's just Cadian, the man left to beat. Tap on the bomb is not enough, and Arostos keeps Saw in this game. 5 kills from him as the point man. Haide, băi, He starts soule! the round and he ends it too. The follow through from Arostos Haide, soul! keeps Saw's head above water here on Inferno. 1v3 ace in the B-bomb side. That feels good. And over Cadian in the 1v1 as well. He had no kit. He had to go for the fight. And Arostos makes it look easy. Haide, soul! Spray over Coffin as well. And so they're keeping it very simple on this T side. But when you have your players be able to step up like that, it's going to make your life a lot easier. 19 and 13 on the aforementioned player. Dacă iau runda asta, se poate forța un overtime. Story nade on the smoke, and that's a nice pick. Yekida dead immediately at Banana. Still an AWP back here. Cadian's got the money, so we may have this head-to-head.
Molly forces that close player right behind the wall bang potential. Naf gonna come swinging. Here's the orb. Mă, ce-i faci, băi? Eu încerc ăsta, cum te cheamă. They got something to say. Timp la ce nu știu ce să zic. Smoking is very deep. Cadian absolutely should go for a kill here before he departs. Yeah, I'd love to just steal one right as they move out. And he will get away with it. The secret ingredient is crime there for Cadian. Oh, even went through! That's ballsy! That is criminal. He's going to get out with his life still intact, but at what cost? Oh, that feels like it should be connecting something, but nothing on the dice roll of that spam. Cred că să încerc ce nu dau două heuri. Bomb plant and a 3v3, lots of damage done to Cadian. If they don't give up a kill, se duc doi banană ăștia, nu e așa bine, de fapt au... Resmoke, that might just do it, there's no kit. Positionally, they have no flank of banana. They're hoping someone feeds them in this post plant, but Sword didn't even want to risk the spam battle through the smoke. They just want to win the round. Nu o să joace mă la C9, a zis că nu se joacă cu echipă cu 4 roși. Niciodată. A spus chestia asta el în persoană, nu se joace. Nu, asta zic că opțiunile ar fi din punctul de vedere ori să se facă un total alt proiect la Navi, pentru că altfel n-ar avea sens. Adică n-ar fi avut sens, că e clar că el și-a rezolvat probleme mult mai repede decât a revenit la Falcons și ar fi putut să încerce cu Navi poate dacă voia să revină în locul Wonderful, dar din moment ce Navi l-au cumpărat pe Wonderful. Ce? Și atunci n-ai de unde să știi acum, mai ales dacă cum a jucat, parcă nici nu știu, fana mea. It all starts with this little Ujax and story nade smoke play over towards Banana. Minus axile, simple, 3 ruși și Hobbit, Kazak. Da. Și practic ce ai făcut? Faci Navi cu Hobbit, practic. Navi-ul vechi cu Hobbit și tot apare steagul Rusiei. Ce ai făcut? Că nu cred că se convine în condițiile războiului, sincer. Molly sends him packing out in the middle. Good nade at least to stop them, capitalizing on that movement from the Molly. Și problema nu că n-a jucat bine, că dacă juca așa versus Spirit era super understandable. Problema e că a jucat așa versus Metiz Esports, locul 400 mondial, adică asta a fost problema de fapt. Părerea mea, nu știu, adică din nou nu e o părere subiectivă sau ce, e o părere obiectivă, asta e de fapt problema. And Liquid are making a nice gamble here to move every player into B. They've got nothing to lose by doing this. Yeah, this is going to be a real skirmish for the B side. Still a good chance for Liquid in this round. They flash through. They look to fight this head on. And that feeds them to the sore hole that's just waiting on the extremities of this B side. Cadian spammed out. And the stack is dismantled. Liquid had everyone here. 12 and they don't get a single kill from it. Nu cred că mai au AWP în runda următoare. Running into the wall. He wasn't actually escaping. He wasn't leaving. Would have been able to double dip otherwise. And instead, Skulls just knows, yeah, I could go for some damage, some stats, but saving is the best route right now. A Saw find double digits. This was a game we were ready to ride off with Liquid finding 3 in a row, winning a big eco on the A site. I mean, it all comes to that re-injection of energy if you're from the Arafdos. Păi dar nu poate să vorbească mă de cât de bine poate să meargă o echipă cu un jucător care nu s-a jucat de 4-5 luni de zile, indiferent că a fost și mai bun jucător la CSGO. Nu știu cât de bine poate să meargă o echipă cu o săptămână de prac, adică real vorbind, n-ai cum să... Nu. But suddenly they're in with a chance, and I mean, there's a certain poetic nature right here on Inferno. Bă, meciul cu Simple Dare e pus pe live-ul Dare. Dacă vreți să intrați, trebuie să vă uitați. This would be one hell of a way to lose, right? Like, we almost had it assumed that Liquid would be taking this map back. Well, look, man, take it from me. I speak with experience here. You can never assume anything about the Liquid or God Inferno. That is true. And as good as they have been, I've actually seen both of these organizations have big fall down moments here on this map. Yeah, we've been there for their lowest lows, I think. When Refresh killed a roster and when James... N-are cum, adică n-avea cum să joace cu AWP acolo, dar poate acum după ce s-a jucat armă, poate o să-și dea seama că de fapt AWP își dorește să se joace, știi?
but if it came on map 2 for Liquid, that would be nothing short of disappointing. Explosive banana take. Yakinda calling for Cadian support. He doesn't have an orb. Story does. Trying to find that pick. Yakinda, dangerous cross into the site, but he's got full util. He needs to be here inside of B to defend. Smoke break is ready. Or just a nade on the attack. They have a lot of util prime. Afghan flash pool. Could have a seemingly good setup. If we just see a full exec into B here, it looks nice right now for Liquid. You still have Aristos kind of lurking around over towards A. I wonder if they want him to get a move on, try and take a bit of space, try and tee up Saw for a last-minute rotate back, and that looks to be the decision here. Can he win this? Ce le face Aristos, caralho, vamos! Vamos, boa! Vamos! Vamos, boa! Dale lor. And he's looking to draw us into extra time now. That is a mind melter. They got every bit of util out of Liquid. I thought they were just about to re-execute second time, but Aristos grabs Liquid and choke slams them on the A site. Two players just in the open on short side. And clinical execution for the young player. 22 and 13. He ace clutched to stay in this game. And that double kill, look at what it's done. Liquid are trying to save, but they are absolutely not guaranteed. Next is Huxi Eagle. Huxi. Se compară Blascu pe Gel la Gai. Are they going to risk any more in the hunt? I mean, I think they should. I think e mult mai ca lumea. Care îți place mai mult? Bă, sunt foarte asemănătoare, să știi, adică chiar sunt foarte, foarte asemănătoare. Nu mi se pare că e, nu știu, unul mai bun neapărat ca celălalt, adică sunt amândouă. Man, regardless, Aristos really wants this over in 2. He is believing right now. Mie îmi place un pic mai mult ăsta vertical, doar pentru faptul că m-am obișnuit eu cu astea verticale, că au fost la competiții în România și mi se pare mai ușor urmărit că sunt toți jos decât în lateral, dar merge și așa. He is very upset with how that one falls apart, and if you're Liquid, I don't think they were ever worried that this was going to slip through their fingers. I felt like they thought they had it in the bag, and it's like, sure, you get aced, you get 1v3, you go, okay, we still have loads of rounds left to play. He just had like one good round, but no, now he's keeping this performance going. He keeps having good rounds. You can't make the excuse anymore, and you're running out of time to close this one out. That pressure that Liquid weren't feeling rounds ago is now weighing down upon them. Dar și mi se pare că Navi în momentul de față n-are un weak point așa neapărat ca jucător, adică singura problemă la e vorba de experiență și trebuie avut răbdare. Acum să sperăm că o să aibă răbdare, adică obiectiv vorbind, să sperăm că ai răbdare. Subiectiv, îți dai seama să joacem hai cât mai bine și să devină Simple 2 dacă se poate pentru Navi, dar mi se pare balance așa echipa și mă rog, asta mi-a zis și el că sistemul este să joace toți bine, nu neapărat unul. Adică ați dus și voi ieri la Falcons cum jucau băieții pentru Simple, orice armă la Simple, orice dare la Simple. They saw his arm. They've seen his hand. Oh God! Stop changing util, please. He's just okay, just about. And they think a banana take is coming, so they concede. Perfectly reasonable. Still all boosted. Story is trying to get this opening kill. If he gets it, we could be looking at overtime. Canadians pull back around. This is so similar to that last round. Aristos. Tabura la mine Alex în 2019. Should be way harder for him to find anything out through mid because of the crossfire. Liquid sunt câțiva pișat aici oricum și în 2007. Pare insane de bun. Attention pulled either which way. His teammates move around and join him. They've got full faith in the Aristos lurk. Oh, low. That absolutely would be perfect right now. Could backstab this double mid setup. Twist is hiding anti-flash. Skulls wants that contact. Aristos is too far back to do anything right now, but the rifles are grouped up in middle. Liquid, they have this sinking feeling. They know it's coming. Contact play. Skulls with his kill. Twist needs something here. He falls with not a single frag. No. Let's go, so Clan! In the palm of their hand. You're Liquid now. You've got to dig deep and try to attempt this in a 3v4 retake. Story not even in the site. He's waiting around here in alt mid. He hears the footsteps of this scrambled rotate, and so that one's free. Credeți că au emoții lichidul? And OT beckons.
Arostos not even needed in this last round. Just his presence in the apartment gave them peace of mind enough. Mamă, ce l-au făcut, le-au dat, l-au făcut. Is that going to be enough of a leg up for Liquid? A missed shot off the orb, but story course corrects. And for Nafly, there should be no winning this one. 1v2, knows about the man in apartments, but Roman's never been spotted down here in the pit, and it's a done deal. 5 in a row to drag us into overtime. Știți ceea ce voi Boc, așa zic brazilienii, ești de bun. Care, by the way, vorbesc tot portugheză. Pentru cei care m-ați mai jurat pe la clipurile cu Neymar, care zic că vorbește portugheză. Chiar dacă e portugheza, un dialect cum ar veni, e, nu știu cum e moldovenească să zici la noi, da? Dar, și ăștia tot așa, tot cu Bo. Care cred că înseamnă frumos, nu știu ce înseamnă. Mișto, ceva, nu știu. Sau bravo. They were right there ready to close this game, take us to ancient. Bravo, Boa. And now they could be facing elimination in their first and perhaps only BO3 of the showdown. O Vertigo, da, nu e top donk, nu e. Da, o să învețe, mă, și pe bă, e prea copil donk, înțelegeți? El are toată viața în fața și se adaptează foarte repede la orice joc. Juca bine CSGO, mai bine CS2. Adică el, fiind tânăr, se adaptează și mai repede la un joc nou. Și atunci, Boa înseamnă haide? Ah, ok. It took, by the end of Source CT, they figured out what they wanted to do at Banana. They figured out the reflashes and saving their mollies for late and taking it back from Liquid. Să strigăm cu toții Boa. Nu ținem cu So neapărat, țin eu cu So, nu e ca și... This entire defensive half. Yeah, I mean, what that often does is forcing triple. Ia, nu uitați, aveți o pereche de muniți de $77 în giveaway-ul zilnic. Aveți în pin comment, să știți pe chat acolo dacă vreți să participați. Și aveți și în descriere dacă doriți. Nothing has happened on the A site for Liquid. I mean, Twist is super frustrated, right? Like we've seen it in the player cams. You've seen him have some uncharacteristic whiffs here, and they're ones that really matter. As we've gone down the stretch, he's not been like this super dependent piece over in top mid. As you pointed out, when you're so often left, your device is there to hold the device. In a kind of two-man setup, you need the reliable output. That's very Cadian. Așa mâine la Spirit. Da, bă, mâine cred că o să facem doar la Spirit. Adică dacă se joacă ceva mai așa, o să văd, dar o să mă duc la meci mâine la Dinamo cu UTA și el au meciul și o să ne uităm la Spirit cu Elevate, care cred că îi cocușează repede, dar dacă îi bat repede Spirit, îi bat așa, poate prindem și o hartă la Gamer Legion. Da, o să plec pe la 7 de acasă, cred. 7 și un sfert. On the mid contact. Yeah, if anything, just him having the info. Dar după sâmbătă facem toată ziua iar, deci nu-i problemă. He doesn't even need to look for a kill. It's what it's allowed them to do. Ziceți, bă, aveți și un portughez ăsta pe chat aici să zică ce înseamnă una alta. Good flash up through short, and for Saw, they are boxed in here. They are trapped, backs against the wall. Awkward timing for Nafly. So that's that fourth player that rotated over, now removed from the round. Roman in the sight, but Twists will bail them out. Arostos out through the apartments, wrestling with the AK. Surely not again. Surely it's not Arostos. Another masterclass here. 2 quick kills on the back of that spray. But Cadian silences him, finally able to lock down Arostos in those clutch moments. It's not just spray transfers, it's running spray transfers. It's exactly what he did at Coffin. Da, eu sunt de părere că la CS2 nu o să mai vedem spray transferuri. Minuai la 3 luni după ce a apărut jocul, ține ăștia apăsat 30 de gloanțe, ești de bun și trag acolo. Da, Hapciu, mai încolo, poți să te miști și după 90 dacă ești pe acolo, adică nu e grav. N-are sens acum, că e aglomerat rău de tot. Liquid, I love the change. Aggression down mid. Yakinda takes Banana with that deep smoke. Oh, this time it gets punished though. Nade onto the molly with the spam. Mwah. Saw with a 5-on-4, Cadian's here with a response. Trying so hard to be the difference maker. I feel like this is a burden that Cadian never truly gets to escape, does he? It's like heroic in playoffs, you know? Always the guy who feels that pressure to have to be the hero. But it's working here. 3 kills from him in the last round. An opener, or at least, you know, the equalizer down through Banana. Regula overtime-ului, logic. Bă, dar mereu e regula la overtime, ești bun. Liquid are looking for the recovery in OT. Bă, da, mereu. Mai țin minte eventul când ai jucat cu Alexa contra alte peste de la Au fost mai multe de-astea, nu doar unul, cred.
Dacă ești unul dintre câștigători, nu mi-aduc aminte. De eveniment așa mi-aduc aminte, dar nu mai țin ce s-a întâmplat. Care e regula de overtime, echipa care nu închide meciul câștigă prima rundă din overtime. Gen au avut lichid 12-8 sau cât a fost, le-au făcut ăștia 12-12, au luat prima rundă. Gen, așa se întâmplă mereu. So they're smoked out, but they look like they want to go. This is their only volley of util. They've got to win it. Back in the site for Cadian, and his aim has been true on this AWP thus far. No reason to think that changes now. Teasing them with the cross out through the smoke, and he's ready to go. Cadian, another one on the tally, another one on the score sheet. The captain looks to send Saw packing. They've got it boxed in, back of the site, and Twist stands tall and delivers. Great recovery from Twist as well. You very much saw frustration setting in for this guy, and you saw him having some of those awkward moments over in top mid. But as we've hit OT, some critical kills and key moments here from Twist. And so it might all be fine for Liquid. It might have taken the kind of levity, the freedom that comes with overtime. Chiar face și noi 1500 de like-uri, dacă vrei și aveți plăcere, avem 1270 like-uri, suntem slab rău pe like-uri astăzi, like, am putea să aruncăm așa un pic niște like-uri dacă vreți. Bă, trebuie să încep cu alea, ești nebun la cap, cu alea grele, să zic că merge ecranul iar la 1500 de like-uri, hai un pic să ne trezim, bună dimineața, ora 7 după masa, după seara, după masă, hai cu un like mic acolo. Have playmakers on the team. Ca să revină feed-ul ăsta de la Blast. Sure. Chiar trebuie să na. Oare de ce nu apare stream-ul tău pe Hâlățăvă? N-am pus stream-ul la meciul ăsta? It's better than going out with a whimper, playing passive CS, playing scared. So I think they're lining up a mid banana smoke. Top mid smoke from spawn. N-am pus stream-ul la meci, am uitat. Am uitat să pun stream-ul, frate, gata. Apare acum. Am uitat să pun stream-ul la meci. Chiar am uitat să pun stream-ul la meci. Ia, la următorul meci am pus, la Complexity OG. Nici acolo n-am pus. Sunt prost romul ce aici, am uitat să pun streamurile ca să înțelegeți ce streamer neprofesional sunt. Gata, le-am pus. Bine că mi-ai zis. Calitatea de membru ți-ar 13 lei, e 13 lei pe iOS, bro. Am descifrat asta, e 10 lei pe calculator sau pe Android, dar pe iOS e 13 lei. Dacă ți-i direct de pe telefon. Kinder. 1v4 laid out ahead of him. He deals with Mutierrez. E bună runda asta pentru haide mă, bo. Still got so much more to do. They know where he is. The îmi recomand un buget mic, bă, vă rog eu din suflet. Poate mulți nu înțelegeți cum funcționează internetul, dar nu sunteți singuri pe planeta asta. Deci ascultați un pic. Asta un pic. Când mai vreți să vă recomand ceva, nu mai spuneți de buget mid, buget high, buget mini high, medium well done, plus, medium, rare, de-astea. Nu mai ceți bugete de-astea, că nu sunteți singuri pe planeta asta. Pentru unul buget mid înseamnă 1000 de euro, pentru altul înseamnă 500 de lei, pentru altul buget mid înseamnă 10.000 de euro. Depinde de, da, eu nu știu cine sunteți voi, ce bani faceți, ce bani vreți să investiți, ce înseamnă pentru voi buget mid, buget mediu, buget. Ziceți o sumă și încerc să vă recomand ce am suma aia când se poate și când e loc. Când nu, asta este, dar nu mai ceți astea sumaia, că n-am de să știu, nu ăsta dramul să ghicesc. Buget congratulations, pe bune, ești de bun. Buget factory new. Nu vreau să știu, ești de bun, eu ce înseamnă pentru tine buget mid. Poate înseamnă buget mid 2000 de lei. Nu știu. Buget mid tested. Da, tu suffix coach la NIP. Păi da, buget eu direct. Ok. Incredible plays and clutches and unwinnable rounds, but we've also seen that being Young doing. We remember Paris, and on this very map, that Coffin's push in the 3-on-3, it doesn't always work, and when it doesn't, boy, do you look silly. This whole round is now a recovery mission. Saw aren't playing for the bomb. Da, mă, între 500 și 1000 de lei, sfatul meu este să faci un efort, să mai pui 150 de lei și să iei Lenovo ăsta Y2530, care are 11 milioane jumate. Și mi se pare că ai un monitor IPS bun, cu tehnologie nouă apărut în 2000, adică e monitor apărut 2023, știi?
240 de herți, culori bune, tot ce vrei. Adică mi se pare o opțiune foarte bună la bugetul respectiv. Sfatul meu. Try and swing out now. One kill. Tries his hand for even more, but is punished for it. Story's all will deliver. And so the man advantage falls in Sour's favor convincingly. Ce le faceți, băi, băi, frate, băi? Liquid had their second wind here coming in to overtime. Only one round mustered from the Source squad in that first half of OT, but now adică mi-am luat țeapă cu Vailen 1500 de lei. Depinde ce model de PLN ți-ai luat. Dacă ți-ai luat la 1500 de lei, 35 de lei, nu ți-ai luat țeapă cu el. Dar băiatul ăsta mi-a zis buget 500.000 de lei și am să mai pun 150 de lei când are și cum poate și dacă poate și să-și ia monitorul ăla. Dacă nu, să caute pe Olex, un Y2525 care e cel mai bun. Nu e la NIP, e la NIP Impact, adică la femei? Ah, ok. Cred că Danilovski a scris asta, nu? Total asta, că el nu prea le citește, nu citește toate cuvintele, el e așa. Inside of the smoke, I think Kaden got a whiff. I think he knows, but he's firing off, and he still hits the shot. Dink comes through, it's not enough. Liquid have been lit up in this round, though. 2 players down low on their last legs. They need this one desperately. Portughezi, mare parte. Saw 2 rounds away from eliminating Liquid, but they've got to do it from the back foot. Pushed into a corner. Liquid slow it down, they wait for the re-aggro, Story's giving it. I mean, you know, if you're Saw, you've lost your front man, right? You've lost Arastos, so it's down to the rest of the gang in kind of dire straits here in the 3v5. There's a lot of damage done to Kaden and Naflight. Puteai să arunci o întrebare, mai ales că ai membru de atât, măcar pe Discord acolo te ajutam. La bani, la pe 1600 de lei îți dai 35 de herți și ai ești nebun. Nu, vezi că sunt bine aici. Dacă omoară unul cu full viață... Right now, Util's out on the angle right there, Story. He sees an arm, and he'll take a leg. Kindar dead, lining up Util. That's one piece removed. And now it's down to these lower players to try and move in. Twists will deliver. Ce viață au, băi, incredibil. That's so much damage done to Liquid here. But it might never matter. Nafly dead as he doesn't catch them in rotation. Story has the bomb right here. LOL. But Cadian delivers a critical kill. Wow, ce se întâmpla, bă, frate, runda asta? Cum era ăla acolo? Dacă l-a așteptat pe lui, uite ce viață au, 4 viață, 49. Doamne, ce haos e. We've seen him be a turret, but now he's got to be a clutcher. With an open sight line for that AWP, Cadian will not let him in. A huge round from Cadian on the AWP, and what a recovery from kind of falling down in that last one. The play looks a little silly up through Banana, but boy, does he make up for it now. If anything, Nav dying was a good thing for Liquid because Cadian was about to go back with the bomb. That's what it felt like. He retreated back through Banana. They realized they lost Story. Care echipă Monte, o să joace Sam, dar meciul ăsta și încă cineva. Nav dies on his lurk, and no clutch today for Saw. That's a very stressful round, but that was a 3-on-5, keep in mind, that they almost clutch out. Liquid with map points, trying to take us to Ancient. Era un monitor top 5 recomandată pentru CSGO atunci. Dar unde găsești top 5 recomandări, Andrei? Te întreb și eu, ca să știu și eu să-mi iau și eu recomandările. Să știi că băieții care îți recomandă top 5 pe site-uri și pe de-astea nu sunt neapărat băieți care se pricep în mare parte. Kindar, that molly's not burning him. Will this go unchecked? If it does, oh, that's unlucky. That would have been a double opener, but instead, back to spawn. Cadian's got a lot of util there to pick up. A Cadian classic, you know he loves it. Nice move, especially on a map like Inferno, when you're just cycling nades, you're trying to essentially have more than the other team. Be able to double X. Ca un ergonomic, caută pe Google că sunt multe, vezi review-uri, nu știu, eu în afară de asta n-am testat alte chestii, adică m-am așezat pe unele pe altele, dar au apărut multe branduri. Trebuie să faceți voi research, dar vă recomand oricând să vă luați orice scaun ergonomic decât un scaun de gaming, oricând ești nebun. Plus că sunt multe care la 1500 de lei garanție și 10 ani la ele, ceea ce și nu, este un scaun de gaming care îți dă în garanție și stă în spatele jale. Intrare la review-uri? Ce review-uri, frate, pe ce site ești nebun? And he gives the kill to Skulls, a crucial 5-on-4. Liquid have to close this map. Yeah, this is the best chance you're going to get there. Bomb's going back, going to rejoin up with these A players, and Store is scrambling the rotates in. Mutiris, it's just the one and done. Story in the pit, AWP on his back. 15 seconds, time is of the essence. This AWP can still do this, but a missed shot, and Cadian runs him down.
The bomb Mamă, just la makes it in with limită, ești seconds to nebun. spare. Nafly punches in those numbers, and for Saw, this one might end in OT, and the score settled on Ancient as Cadian continues to find success. Mamă, 29, canadian. Ce le faci, canadian? 29 de bobițe faci tu pe băieții ăștia, pe copiii ăștia, lasă și pe ei să joace. Bun flash, ăsta am mai învățat un flash, ia să vedem. Jucătorii de la major, ia să vedem. Mamă, domină mă, rușii, brazilienii și ăștia sunt mereu top. Dar ce vreau și pare că brazilienii sunt mulți roși, au multe echipe mereu. Rușii mereu au avut și sunt și mulți, cred că și mai mulți jucători din joc. Și danezii care mereu au fost grav, dar uite, anul ăsta au mai scăzut un pic față de... Na. 20, au mai scăzut un pic aici, acum 11 jucători. Dacă se duceau și Astralis, erau 15, da. Ce să astea calificările de la NA Brazil. Da, mă, da, ce ai? Și aici s-a calificat Complexity. Furia Imperial, Legacy Pain, da. Păi pe NA e slab, mă. SU, South America e bun, care e bun. E o regiune din ce mai bună, a crescut mult nivelul acolo, că au dus brazilienii experiență. Dar restul sunt morți. Bă, astea, bug-urile astea, sunt bug-uri făcute pe server cu săvârciți unul, nu merge să le faci în joc. Good flash. LOL. No, you're playing the finals. You're playing the finals. No, he can't defuse, he can't teleport back. Bro, that is fucking crazy. This game scored. This game scored. This game is so fucking over. Bă, ce-mi place toată lumea. Deci sunt atâția pe Twitter, mi-apar posturi de-astea. This game is done. I'm on... Nu, deci de dezinstalare. Nu mai suport jocul ăsta. Nu mai... Minoel. 1 milion, deci 1,5 milioane de jucători. Aproape de pic all time, ești nebun. Jocul. Toată lumea, domne, nu-mi place, nu alea. Minoel, picul, aproape pic de jucător all time, ești nebun. Ce mă, don't cheating? Ce? Hai că a pus. Lol, e crosshair placement-ul lui, ești nebun, îl ținea pe la aproape. Mamă, hai că don't cheating, ești nebun. Îi trage copilul de aruncă în aer. So this is the first thing you're gonna hear when you play official with this guy. Shut up and play. Don't talk. Just say info. That's it. That's all what you need to do. And if you do any mistakes or something, you're probably gonna hear this. Why you laughing? You're playing dumb. Why you laughing? If you make a mistake, What are you doing, bro? Why? no, I'm just preparing you. Be ready for all these things, okay? No, bro. This is no. Ce prost e ăla, mă. No. Bro, you die in every round first one, idiot. You die in every round. Be ready for this. I'm preparing you. Brother, I think this is for you. No. I wasn't winning these games, bro. Bă, că se aude așa încet, ești de bună. Am mai văzut asta toată, dar râs și prima dată și a doua oară la ea, că e bună, ești de bun, chiar e bună. Astea sunt echipele, le-am văzut, echipele de la Major. Da, 38 de oameni l-am pus pe costică la Fantasy și ne-a aruncat în aer, ești nebun, că a fost... Ia, pe Fantasy-ul mare, vezi că pe Fantasy-ul mare sunt bine cu Bumici și cu Hobbit aici. Sunt pe locul 5900, nu sunt cel mai teribil, în condițiile în care n-au jucat Shiro, Chopper. Adică ăia care au avut jucătorii care au jucat în primele meciuri au mai multe puncte, dar la mine aici, deci doar Teses mi-a dat puncte. Mă rog, Chopper încă n-a jucat, dar Simple mi-a dat minus 8. Și a și ieșit din concurs, adică... Da, chiar e Panorama Lovager. Are multe de-astea marfă. Păcat că e prea hater pe joc, ești nebun. 24-20, vorbește despre Launix. You've learned since they were in the team. So how about let's just start with Laux, the guy that was obviously the one who was ill at one point in time. This is someone people might know a little bit from when he was in teams like Sprout and Falcons a little bit, but obviously wasn't a huge name player. What do you think of this person? Why bring him to the team initially? Thing with him, he was here basically
as the second last guy. I think we brought him in fourth. He wasn't originally in the plans, and then once when they got some Pius and Madden, he was out from Falcons because he was supposed to play for them for the qualifiers. Oh, right, I for see. the RMR. Right. I think he was already on the boot camp there. I think he was playing with them. Da, da. Adică el ce zice că asta aici că l-au luat pe la Bleed al patrulea om cum ar veni. După ce le-au picat lor planurile de dinainte sau chestii de astea și Lau chiar trebuia să rămână la Falcons cu Magisk, cu MHL, cu Boros și cu Snappy și Zonic și Lars și așa și cumva l-au luat pe Madden și pe băieții last minute și te-ai ajuns la Bleed, Lau. Good, because I was talking to Snappy when it comes to him and he said he praised him quite a bit and you know they had to zicea că a vorbit bine Snappy de Lau. Move him and MHL for some Pius and Madden to get into the RMR and Katowice and whatever, right? So getting him like was basically, you know, at that point we had to get something, right, to fill up the team because it was 20th December. We didn't have enough options left. It was very hard to negotiate. We got him on loan because we didn't want to buy him out, and we just needed to cover his salary and all these things that, you know, it was just much easier to kind of. And he is a talented kid. Like his you know, raw skill is very high. He is like multi-frag potential is really, really high. You know, but he's just a child. That's the thing. He's just an 18-year-old kid. Right, and that's the biggest issue that he have right now with himself, right? That he still don't understand the whole industry and the whole team environment process and the whole thing like that going around the team and the priorities and everything, right? So, but overall, like I said, he is a very, very talented kid. I think he can make it definitely in tier 1 if he has a right, you know, not environment, but also just right teammates around him, right? And a proper like IGL that will kind of play for him a little bit more. Okay. So basically right now in our team, the reason why he's not anymore in our team is because there is not enough resources for everyone, right? Inside the team, and he cannot play a supportive role. At least I don't see it, right? For example, I have Hampus and I have Cypher right now and also Cirque, right? All of them, they require resources in the round, right? So the thing is like Hampus is an IGL that is going to be very valuable to you when he is in a pushed up position. If you put him in a position like to jump on B holes and play like roles that Hooksy plays, he's gonna be exactly like Hooksy, useless, right? Hey, Casat, bro! Cum adică Hooksy e useless? E regele, a câștigat Katowice, a câștigat Cologne, cum adică e useless? Alo, hey! Cum adică, auzi? Bă, ce vorbe aruncă, da mă, deci practic ce a spus băiatul ăsta, pentru ce n-a înțeles e că Lau are nevoie să joace poziții de star player, adică să joace cumva pentru el, că are talent sau ceva, că e un copil și că e imatur și că așa toată lumea știe chestia asta, nu e ca și cum. Dacă și-a pus un plovor cu gât, gata, e un om mai matur, dar cumva nu avea pozițiile pe care trebuia să le aibă la Blitz sau nu avea loc de chestia asta. So if you put him in a pushed up spot, something that he can make a call mid-round, that he can cause a rotation. He's not afraid to make a play because he did play in tier 1 events like for multiple years and he knows how to play those positions. So basically we started off with our team with him playing more defensive role, but then we saw that we don't have enough resources for all. So I just pushed him up a little bit to give him more responsibilities mid-round and give him more those like, again, quote, unquote, pushed up roles. Right, and then you know there was just not enough things for everybody. Right, somebody needs to take a step back. That's why we trialed Vladan, you know, the guy who played for Ents and the Serbian team. Yeah. And in that, you know, in that super supportive position, right? He's now trialing with us. He has a couple of more teams that he's going to trial against with as well because we are not signing him yet because he needs to try them on as well and see like what is the best fit. Like I said, I am not hiding anything. Like it's just Deci Blade practic nu semnează pe Vladan ăsta pentru că are mai Vladan are mai multe opțiuni și vrea să vadă unde se simte cel mai bine. Cum ar veni Vladan, gen e prea bun pentru ei să se ducă direct la ei. Just a thing that we are considering right now. The other player that we are considering today is Isak from Gamer Legion as a support player as well. I think he's one of the best out there. I think we're just gonna try to get him if we possibly can to see like what it's like unless we again end up. Ok. Ce zicea mă ăsta că vor să-l ia pe...
Chat, vă las podcastul ăsta. Hai că vă las podcastul ăsta să vedem ce mai ce casat și mă întorc imediat, bine? Signing Bladan. But you know, it's like I said, it's a process. It cannot be decided today, tomorrow, or whatever the fuck, right? I need to see what I'm dealing with. I need to talk to players. I need to see their games. I need to see how they play. I need to see how they mesh up with other teammates. Like it's just now I have time, right? I had 4 weeks to kind of assemble a team and not check up on all of these things. I had to gamble for all of these things, but now I don't have to, right? I can just try people out and see who fits the best, right? So, like I said, when it comes to Lau, he's a super talented kid, but like he requires space and a lot of like things being done. So, and also I think when I spoke, for example, with Cirque a little bit, he is a player that maybe he's not used to playing in the pack. You know how we have like players on the extremities and players in the pack, and he was with us in the pack most of the times, and I think he understands when he needs to take a position or he needs to take space and come back or something. So maybe he's a little bit better on the extremities, but we didn't have enough players to kind of fill all the roles, so he kind of was the one that had to, you know, be substitute, say it like that. What about Cirque then? Because obviously this is someone who they've done a lot of reputational damage to their own brand because of the EG years and how bad that was, etc. And people know they were getting good money and stuff. Why pick this as a player to gamble on bringing back? What's the logic? Cirque is the thing is like what I was positively surprised by him. I expected him to come here and try to like revive him the same way I did with Jacob in 2018-19, what it was. Basically the similar story. He was stuck in G2 phase, whatever that team was back then, or Kinguin, I can't even remember, 2018 when he was there, and he was pretty much, you know, sick of it, and he decided to leave. And he told me later that he was like a week away from like getting a job at construction father. And I tried to do the similar, and his career turned out to be fine after that, right? So I tried to do the similar thing with Cirque because I think he's mega talented. He's like still 24, 25, right? But he got stuck in that disaster of EG in the last, 2 years? And basically, what I was positively surprised by the fact that his in-game intelligence is quite high. Like you can see him right now that he is maybe missing shots. He doesn't have the numbers from 2018-19, but in-game knowledge is something very high for him. That's like, he helps a lot in mid-rounds when it comes to the CT side especially. Bă, ce zice ăsta, mă, dă Isaac? Că ăștia vor să lea pe Isaac la bleed de la top 20 team? Omul e crazy, mă, sau sunt eu nebun? Hai că începe meciul aici. Bă, stai, back soon, dar nu știu dacă se începe cu harta. Cred că o să mai fie o... Când faci turul setup-ului, bro, o să mai dureze ceva, că acum sunt încă în renovări cu studio. Nu știu dacă ai apucat să vezi scena asta, de exemplu. Uite, se vede pe aici, pe în spate. Vezi, e peretele, uite pe aici, așa, e peretele ce nu e reparat. N-am pus încă LED-uri în cuburile astea. Pe scena asta pe aici unde sunt eu, înainte mai aveam niște corpuri de aici, le-am dat jos care au să vină cu LED în ele. O să mai pun LED și nixul ăsta de aici. Ăsta îl modificăm, o să-l vopsim. Tavanul trebuie făcut că l-am scos, adică practic refac, cred că în proporție de 60% studioul, că s-au dus LED-urile. S-au ars LED-urile și nu prea mai aveam LED-uri. Dar când o să termin toate astea o să fac, dacă o să se schimbe multe chestii. Pe aici, plus că față de prima dată am mai pus camera acolo, televizor, am mai pus o grămadă de chestii, am mai făcut upgrade la camera, adică sunt multe alte chestii și PC-uri și chestii. Dar o să fac cu link-uri, cu tot ce trebuie, deci... Jaxi, am plătit 30 de euro că am încercat să scot banii pe PayPal și nu răspund ăia de la ShadowPay. Cum adică ai pierdut? Fă tichet, bro, că o să-ți răspundă, dar pana mea. Well, Cadian takes him to the cleaners, man. That was one hell of an inferno. Chat, mă pun și eu să mănânc bine și las aici meciul, că mi-e fomică. Am mâncat doar o omletă criminală asta. On one hand, I'm like, it's great that Liquid are able to kind of roll with the punches here, pull it back in OT, that Cadian's still able to do this kind of
you know, heroic play style of his. And on the other side, I feel kind of bad for Saw. I felt like they really pushed Liquid's buttons there. Arostos is playing out of his mind right now across this series. Had some really nice moments from him. Mutirius and Story kind of just keeping up appearances as well there. You know, I don't know where this leaves us, Hugo, as we get ready to head to Ancient. How are you feeling about it? Liquid. Bă, vă rog eu frumos, încercați ca în momentul în care mă apuc să mănânc, dacă puteți, să nu mai puneți întrebări de-astea care mă intrigă și simt nevoia să vă răspund, cum a întrebat Alex. Deci, Spirit au câștigat Katowice, locul 1 de la Katowice se duce la Brust World Final. Brust World Final este în decembrie. Brust World Final este finala jumătății de sezon. Sunt 2 sezoane la Brust, Fall Final, Spring Final și Fall Final, pardon. Finala de la Spring Final se joacă în Londra, finala de la Fall Final se joacă în Copenhaga. Finala World, la sfârșit de an, se joacă în Abu Dhabi, Dubai, nu știu ce. Spirit sunt calificați la ultima finală. Ei nu sunt calificați la finala de acum din Londra, de la Spring Final, înțelegi? Și nici la Fall nu sunt, că Fall-ul nu s-a jucat, n-au cum să fie calificați. Spirit au pierdut în grupele în care n-aveau s-au calificat. Hai. Ne-am auzit după sistem de mâncat. Let's see if they can keep it up. There are definitely questions in mind though, right? You can do with a hot start, got very cold in the middle of the game, didn't really do much until OT at the end of the match. Twists and Skulls, man, like I'd say it's less on Skulls. I kind of have higher expectations of Twist, to be honest, inside of this team. And hey, the odds have flipped back for GGBet. Liquid now favourites. I think that's fair. But to count out Saw after what they've shown us this afternoon would be crazy. Yeah, I feel all right for Saw coming into this one, if I'm honest. I think you are pretty comfortable with knowing that like you push Liquid to their very limits on a map that you're not like super keen on playing yourselves, and on top of that, you know, when you look at their Ancient runs, only team they've lost to is VP, and I think, you know, that's fair, right? Exactly, They smashed Snip on it at the RMR. Yeah, so, you know, I don't know, I still have a very good feeling for Saw here, and you know, I hope for Liquid on the other side, I've seen Twist just look a bit out of it in this series and look a little bit like mad as a result. You know, I think he knows he's underperforming, and he's somebody puts a lot of weight on himself in that regard, as he should. And so, you know, that frustration that's coming out, I think it is just because he knows he's kind of dropped the ball in a few of these rounds, and I'm curious if that's going to make or break him here in this series with everything on the line. You know, you're heading to a third map. It's do or die. You either keep on progressing, or you're done, and you never even stand a chance of making it to London. Yeah, and like we kind of said coming into the start of the day, like if Liquid were going to beat Saw, they were certainly never going to beat Cloud9 or, you know, Complexity again in their in their bracket as well. They were never going to make it to London. So yeah, they had to show good face, and they did at the start of Inferno. It got a little hairy in the middle, but I think this is well, it's obviously a must-win for Liquid, but at the same time, I am enjoying the story that Saw are giving us, not just across the RMR, but keeping up impressive form into more competitions. I hope we see them in this circuit, you know, a lot this year. I hope we see Saw get some good chances to showcase their recent improvements outside of the major. London would be a great place to do that, but I also won't get ahead of myself. This is only the first round here for the showdown. Winner going on to take on Cloud9. Red hot against Rare Atom. Let's get on to the third map. Ancient, Liquid on the T side start, and Acadian cooking a pistol. It's quiet off the rip. Sneaking their way up towards Cave. Acadian even gets deep. I think he realizes he slipped the net here. Yoink. The jiggles just missed him. Crossing in a red. That's kind of crazy. You don't get this position in this way a hell of a lot. Acadian does decide to go back down and try and fight for Donut. Now that they've seen him here, that's going to keep the double stack there. Push down the ramp in the meantime for Store. Nothing found on the Story side. Instead, it's Ujax lighting them up. Damage done to Acadian. Even bringing him down to 20 points of health. So a great start in the pistol from Ujax, someone who struggled at the beginning of this series. Good work here in the third to kickstart it strong for the Saw squad, and with Roman there to back him up, it is a convincing look in the pistol round.
And with Twist being a big talking point coming into this third map, well, he team kills Naf in the pistol. That does not make things any better in this redemption arc further out of the series. So, Canadian on Canadian violence. Yeah, very rare. Truly getting out of hand. Don't see that every day. Oh, yeah, bud. Oh, you team killed me, bud. You're not my bud anymore, eh? What? Connor Launders coming up later. Oh, yes. And look at this. Straight up through the ramp. Ujax, another one. None for Roman. But a bit more from this Famas over at Long, and that's at least stemming the bleeding here for Saw. Sure, Liquid are going to get themselves a bomb plant. You're approaching this 4-on-3, and no one's looking at Cave, so that's a freebie for Story, who just runs in with this MP9. Yeah, that was one of the fights. Yeah, we'll just move past it. Nice, easy ante. Liquid put some money in. They get a bomb plant again, but not really enough damage that you feel satisfied with that round. And you know, even if you're going to B-rush and you get the entry, you get the plant, it can be so hard to hold on to B post-plants. Because think about it, where do you really have to play if you're planting default? In the site, towards dark, or ramp are really your only options. That's why you see teams tend to take long. But you often want that smoked off early so you can actually get into the bomb site. They cut off Ujax's Famas. Liquid. Haideți să dă-le gol! Some time to chat about that upcoming gun round. Sort of even got the AWP in early, so very keen. I mean, Saw come into this with a point to prove. They feel like they were robbed. Back on Inferno. They're taking this one all the way to the Ombudsman. They've got issues to level against this Liquid squad. And so just the pistols in this round. Liquid hoping they can eye up another plant here. Bit of armor to go behind them, but no util. So you are just relying on aim. Couple of Tech 9s, couple of Deagles. Very expensive as I recall. And contact up ramp. Perfect position here for Roman. Ooh, not oversending it for the Famas. He lets Roman finish the job, and he makes it look lovely. Luscious behold. Lips licked, rather. You're right, man. Not really. Boa. Liquid. Going through red, but as Twist hits a banger. Stop looking at me. This round's over, Harry. Yeah. No, good observation there. Cadian, you can't do that. You can't. Well, and he didn't even get to finish it. Aristos ruins it. Ruins the moment. Ruins the round. And so Saw move up 3-0. They're pretty content with this so far. Skulls looked very smiley at the start of this series, but that look is kind of toned on down now. It's a bit more of a lip-biting stance because he's focused, he's channeled in. Oh, yeah. Crash Bandicoot on the wall. There was a poster. Yep. Classic game, really. Liquid come crashing down to finish the series. Did they have something to say in their first rifle round? AWP on Cadian. I-a dat lui Roman Molotovul ăla. Yakinda coming towards the heaven. But they actually have no mid info, so as far as he's aware, they could be climbing up already. So he'll just have to stay contained. We have a ramp info gained, but no overcommitment. No, I mean, you don't really have the resources to commit to some super aggressive push down the ramp. It's just kind of a little prod for the info. A is completely empty right now. That's because Sora instead looking to take real estate away over here in middle. But as soon as Liquid make noise, if they throw nades, if they drop off this boost, those donor players will hear and they'll be able to rotate. Late mid take perhaps, but Yakinda's got a lot of work to do because Twist can't overcommit with the bomb. Drops it though. Yeah, over in mid. Sora just Skulls. ready and able to deal with it. Great position. He doesn't overdo it either. He can bring the bomb in and he can cover the plant. No idea. They find out the hard way.
There is a nice trade, but Cadian takes the angle and responds well. Big flank. Oh, Materas is quick here. Nafly, trigger discipline. That might be one of the ones that comes back to haunt you. He should have this kill dead to rights over here in mid. Lost him. Oh, hang on, there we go. He sees him, and Nafly going to collect that one for free. Twists with the double. And that will cement the round for Liquid. A nice set of protocols there. They just kind of go through the motions, swapping angles with the opposition until eventually they find a way in. I'm surprised he let him go there as well, right? If Roman ran to Donut and Nap has to walk, there's a world he doesn't even get that kill, but nice protocols for Liquid. Cadian doing exactly what he had to, taking that angle after Skulls finds his freebie in Donut. And even though Liquid used lose Yakinda early in Heaven, Gata, chat. Am revenit. They had so much space in A and well used. Mid taken back again. Liquid aren't playing spawn-based at all. Yakinda poking ramp for a pick, but oops. De ce nu vă mai încetați acum că am intrat de mâncat? V-a așteptat tot cât am mâncat? Nu mai scrie nimeni acum, ești nebun? Nu mai are nimeni întrebări. Să moară, frații mei, cât am mâncat, că m-am pus să mănânc. Jaxy, după părerea ta, mai crește Bitcoin-ul, toate întrebările din lume. Am intrat de mâncat, nicio întrebare, frumos! Că au băgat 4K Hz la G Pro Superlight, dă-i mai mult decât suficient 2000. E un sweet spot foarte bun. They push down the ramp in the meantime. A good crunch onto the lane, and that's going to send the bomb away. Cadian leaves. He can't fight for that control. Waiting in the fade as well. Cine are bugete mai mari, Blitz sau Game Legion? Posibil să aibă Blitz. Game Legion nu se organizează așa de bogat. Adică salariul de bază de la Game Legion nici tu pleacă de pe la 2000 și în funcție de topul pe care l-au, cresc 3000, 4000, 5000. Acum după Major au luat niște bani, îți dai seama, dar depinde de cine e în spatele la Blitz. Nu știu cât de puternic e organizația, dar overall, dacă ar fi să pariez, aș paria că Blitz dau mai mulți bani. Cadian struggling to make up his mind here. It's going to be an A hit after all, but as we said, it's fully stacked up right now. Saw 15 seconds there in the right place. Yeah, stacked up and ready to deal with this. Arastos, first point of contact, it's just the dink. While he's going to stop the peek out of Mutira's story, smoked off back at the spawn, fires off on that AWP, but won't find a thing, and he actually gets found through the smoke. Oh, Mutira's, there's that double kill. The multi-kill prowess that Mutira's brings to the table shines through again. No way he's going round. This is mad, Skulls. This is mad. Got the Kit picked up. They're going to stick that bomb, and now he's on the clock. He won't get there in time. There's no stopping this defuse to just holding down E. And it's easy for Saw. Yeah, it's a, care e faza acolo 100 meciuri pentru că nu poți joc la clan să le fac pe alea 100. Bă, deci dacă nu aveți 100 de meciuri la clan, vă sfătuiesc să nu vă jucați cu băieții care sunt în top 100-200. Că regula aia de 100 de meciuri la clan, noi am pus-o ca băieți, pentru că băieții din clan își pun prietenii să-și facă conturi noi, să se joace cu ei, să facă smurf și să le ajute pe ei să ia puncte. Deci dacă vreți să-i ajutați pe aia din top, cumva printr-o manevră, nu o să permitem asta și o să se scadă punctele. Dacă vreți să vă faceți 100 de meciuri în clan și vă jucați voi cu alte persoane care au puține meciuri și așa, nu e o problemă. Noi de-aia am pus regula aia. Păi nu mă deranjează să ai, poți să te joci cu 0 meciuri, să joci primul meci direct în clan, dar încearcă să nu te joci cu băieții din top, astfel încât să nu se considere că îi ajuți cumva gen, na. Ce rămân joacă la Blast, Regali și Volt, Regali joacă după harta asta. Adică asta e de fapt problema, că sunt ăștia care, gen, e băiatul ăla, dau un exemplu, sunt ăștia din top 10, top 20, ca să câștige ei premiile, își pun tovarăși ăștia de level 7 și își facă conturile de level 3. Îți dai seama că ea cara meciul un pic așa dacă au level 3, adică, na. Sau de ăștia de level 10 să se joace pe contul de level 3 noi și, na. Am fost noi cu frate, criminal. Decent, cam moi cardofi, nu știu. Dar au fost calți, mă, care aprecizez. Oh, a lovely opener for Roman. Yakinda doesn't know what hit him. And an idea cooked up here, but the proof's in the pudding. Will it be a nice pudding? Let's see. Will it be rice pudding as Arastos is on a big flank out through mid? Că nu erau la CSGO? Ba da, au fost la CSGO, ne-au urmărit, au fost chiar doi ani la CSGO. L-au avut și pe Kenies în echipă, adică... Spam damage brings Nafly down low, but there's more players on the long side ready to swing. At a moment's notice, both these players at CT could be getting double swung.
And neither one of them is considering that right now. This could be the downfall of this retake. Story on the AWP. First man in and is fed to twists over on the long side. Arostos arrives. His nade rings out with a kill. Two quick kills from him. Smoke on the bomb. Cadian, you've got to stop him, but he won't get there in time. The round is stolen. Wow, so. Wow, so. And a deep look into Cadian. Wow. That is painful. It felt like Liquid had done everything they needed to win the round. But it's the second nade up long. They got 2 kills with nades on long in that round. And the whole time, by the way, Liquid could swing long and kill both players, but they don't want to risk it. They know an AWP's there. They think they're being held. Saw were never even looking. They were never even planning on holding long. So Liquid make, on paper, the right play, but there were kills for the taking. This is nice. This is a bit of a reaction out of Cadian. He's recognized how much they're fighting for this mid control, and that in doing so, their resources can't be pulled over towards A. And so the call is just go fast. We're going to have all the real estate, all the control. Nafly and Twists make it happen. And this is a save immediately just on position alone with how you started the round. So what that's going to do there, Cadian kind of throws the hammer down with that call. De fiecare dată când comandă care trebuie să fie un băiat care să întrebe dacă Alexandra nu gătește, ba mai mult să și insiste pe întrebarea asta sau gătește frate și Alexandra, nu faceți probleme. Dar de ce mai multe ori ne comandăm? Early mid fights, these crunches onto the lane, they might have to be a little more passive over. Eu personal nu sunt fan în care gătită stilul la vechi. Am mâncat toată viața, nu-mi doresc neapărat. Chiar așa curios erai, ai întrebat de 2 ori. Bă, dar de fiecare dată o liniște să nu... Alexandra, de ce nu gătește ea? De ce nu-ți faci o ciorbă să mănânci? Bag o ciorbă de aia, că e bună, apă cu legume, e bună rău de tot. Bine, acum o să mă bat Alexandra, că ei place mult rău de tot ciorba, mie nu. Liquid, break the mold. E ok, Răscanu, e ok, n-ai zis nimic, frate. Eu doar explicam că de fiecare dată când mănânc, de fiecare dată întreabă un băiat, Alexandru, ce nu gătești? Alexandru, ce nu? Zici că... Dacă nu bagi 2 kg de pâine, ți-e foame apoi, ce ai, mă? Da, bă, eu nu mănânc în general ciorbă, adică merge uneori o ciorbă de aia bună, rău de tot. Dar de multe ori nu mănânc ciorbă pentru că nu mai pot să mănânc felul 2. Gen, și ciorba aia nu e atât de bogată din punct de vedere, adică nu are foarte multe proteine și chestii ce am eu nevoie, comparativ cu, dacă mănânc, de exemplu, carne cu garnitură, știi? Și atunci mă umflu de la ciorba aia, nu mai pot să mănânc nici felul 2 ca lumea. Sal. Faceți birou tău, am 2 pisiuri, bro, dar poți să cauți lungimea biroului. Biroul meu are 1,80 m, poți să cauți să măsori biroul tău, vezi cât e biroul meu și vezi dacă ți încape. Sunt unele femei care nu ne place să gătească. Îi spune în chat. Îi spune în chat. Că le faci băi sau. Deci sunt unele femei care nu le place să gătească. Ok. Crezi că mai fi un super team ca Face cu Carrigan, Olof, Guardian și Rei? Nu mi se pare departe echipa aia, că nu știu, pana mea. I don't know. Super team și Astralis sau 4 jucători în top 20 și la o alungă uit probleme. Super team teoretic și Falcons e pe hârtie, doar că nu sunt aceleași nume, dar sunt jucători de top 20. Liquid must feel silly now. Nu știu, pana mea. I mean, you know, for Cadian, that's like a big roadblock kind of put his way, right? Like he felt like he found a bit of a golden goose in terms of how he wanted to approach this one. Nu, mă, nu, ce e... Bă, frate, nu e... Voi sunteți pe stilul vechi și înțeleg chestia asta cu mâncat ciorbă și după felul de... Chiar înțeleg. Nu vreau să intru în discuțiile astea, că știu cum sunt românii și de mult când le zici de ciorbă și de felul de sau ceva.
Dar din ce mi-am mai făcut și o research și apoi întreb, am toți oamenii ăștia care arată decent în viață, nu mănâncă nimeni ciorbă și felul 2, că ciorba e apă cu ceva, e degeaba, aici nu te umfli în stomac, e ca și cum ai bea 2 pahare de apă și ai băgat niște legume. Și eu personal nu sunt fan acestui lucru. Twist was late from B. That's a good spam. Oh, they didn't get him right away. They didn't get him right away. That's alarm bell sounding now for Saw, but Story steps up. 4 kills in the round. Stellar on the AWP, and you were dead on. He didn't miss a beat throughout that entire thing. The smoke break over in red, the fast rotate back in towards A, gets the donut player, and then his teammate comms about the man trapped in the site, and he's even there to deliver in the 1v1 versus a Twist that has hot hands at that point, right? 2 kills on the smoke spam. It's hard to put a stop to him there. They're all pushing him as well, like that's the last thing you want, but Story makes it look so easy. And he's been, you know, that's his best round of the series, no doubt, but he's just been reliable, it's felt like. On Inferno, he was never getting picked, he was, you know, often getting one out of his positions. Asta zic că merge cât un castron de ciorbă, dar eu când mănânc ciorbă, mănânc, nu știu, de exemplu, îmi iau o ciorbă dimineața, dacă mă trezesc, poate mă trezesc un pic mai târziu așa și îmi iau o ciorbă, nu știu, para mi-a făcut o ciorbă de pui sau ceva, dar atât, mănânc doar ciorbă, iar mai mănânc altceva. Pe care mănânc eu ce mănânc de obicei. Azi zic, sau la că ai băut sau așa, intră ciorba, nu zic, dar nu, dacă mi-e foame, nu-mi vine să mănânc ciorbă și felul 2, că mă umflu de la ciorbă și felul 2 nu mai mănânc cât aș putea să mănânc. După ce că abia am pus și eu un pic pe mine, ești de bun la cap, am ajuns la frumoasa sumă de 74 de kg, lasă, ești de mănânc ciorba. Ce le faceți voi sau voi? Timing play for Twist, just trying to get in Saw's face. But they are so mobile, is the point I'm making. Think about how passive they were on Inferno, how fine they were to wait to the final seconds of the round and not do anything on CT side. They're constantly pentru aia care spuneți că ciorba nu e benefică, nu prea vă documentați. Spune-ne, Denis, în principiu ce beneficii are ciorba. Poți să spui, adică nicio fel de problemă dacă... Eu n-am zis că ciorba e rea. Eu am spus total altceva. N-a spus nimeni că ciorba e rea sau că nu e benefică. Ce am zis eu și ce ai înțeles tu e că ai înțeles ce ai vrut de fapt. Liquid just want to avoid it altogether. They say, you know what? We do not want to go into that orb. Liviu is over in middle, but there's the AWP now arriving. Missed shot from Story. Here he is. Mobile is din nou, degeaba zic că nu livrează în toate locurile. Adică ce comandăm, de unde comandăm noi sunt restaurante care livrează în mare parte local. Păi nu m-am pus cu românii, dar să zic că ăștia de vorbesc ei de domne, când băi, omor pe ăștia de... Domne, voi nu știți nimic, voi de-alea vorbiți, nu știu, dar n-ar da un argument. Și dă, bă, un argument și după care te luăm în serios, nu mai începeți darea că nu v-ați documentat cu dare. Zice beneficii are ciorba, dar nu ziceți aici mama ai dat cu 50 de ani. Zice beneficii are real pentru nutriție. Dacă poți să zici. Că dacă încep ca scrob Cosmin, că bunica tu la 87 de ani n-a avut masă fără ciorbă și că ne murim la 40 de ani, nu pot să am discuții și de mult cu tine. Sunt oameni care au trăit și 100 de ani până alte țări și care n-au ciorbă, n-au mâncat în viața lor o ciorbă. Dar omul, na, e pe principiu de că să iei paraștea, mai bine bagi o țuică, cine știe, că na, ce le faceți voi sau băi? Only given a jiggle, not given a clean fight, and Story locks it down. No kit on Arosdos. Păi da, bro, e o sursă de lichide, dar poți să te hidratezi și cu altceva, nu doar cu ciorbă, nu? He says, I got you, you trusted him, he's not missing a beat, and you put it perfectly, Harry. As they come up ramp, he gets a kill, he gets out. How does he survive after that first shot? There's no way, he's in the open. He's not playing a tight gap. Liquid need that trade on the B here, and this is a disastrous game right now. And I can't even really blame Liquid to a certain degree because this is a Saw playing with gumption we haven't seen this series. They are full confident right now. They are destroying middle. They are running at Liquid. And they're making all the right gambles. Păi are foarte mulți nutrienți ciorba care legume este bun, că din legume vin nutrienții, nu? Legumele alea poți să le mănânci sub o altă formă. Nu neapărat fierte. Că nu cunosc neapărat, dar e posibil ca legumele trebuie să aibă mai mulți nutrienți decât dacă le fierbi. Poate nu e așa, poate e greșit, nu știu, nu cunosc. Nu mă pricep atât de bine.
Ikendar's trapped here over the Wolfsby. Story 16 tall, but a first miss that we've really seen from the AWP, but he makes up for it, doesn't he? No scope through the smoke. This is madness. What? Story's got homing bullets for crying out loud. 16 and 4. And he sends Liquid packing, running for the hills, his skulls. Sticks, stones, and now broken bones for Liquid. Bă, dar nu vorbim aici de slăbit și de asta, mă, frate, că nu mai intru în discuții cu slăbit. La slăbit e simplu, e calorii, in și out, nu e... Poți să slăbești cu orice, atât timp cât îți măsori caloriile și mănânci sub ce ai tu nevoie și mănânci deficit. Nu există... Au demonstrat aici pe TikTok, au slăbit ăștia cu mecul și orme, cu cola, cu dalea. Nu e bine, nu e sănătos, nu înțelegi, nu vreau să intrăm în alte discuții, dar nu mai terminați aia că e bună ciorba pentru slăbit. Sau că e ceva bun sau că nu e bun pentru slăbit, că... Excellent. What a game he's having. He is unstoppable. Like, Arrow's DOS looks sick on Inferno. Yeah. This is something else. I want to see the no scope. I hope we have it. Yeah. Oh, you bet we do. Normal că o să scadă calitatea de altceva, dar nu calculez caloriile, nu. Când fierb legumele și fierb 60-70% de vitamine și nutrienți, păi aia zic că ăla zice, băiatul ăla Păcea tot insistă pe ciorbă pe dalea că domne, vitamine, nutrienți, grăsimea sau ceva, dar grăsime bună poți să-ți iei și din alune, de exemplu, dacă vrei, și legumele și alea, cred că e de 100 de ori mai bine să le mănânci fresh, adică nu văd cum o legumă fiartă ar putea să fie mai bună, dar am zis că poate nu e așa ca mine, poate sunt nebun. Da, mă rog. Na, ce să poți să te ceri cu niște preconcepții, nu poți să te ceri, adică niște oameni care au mai multă mai mult knowledge așa despre industria fitness-ului și în general despre ce cum trebuie mâncat, probabil pot, dar eu nu mă pricep atât de bine, dar de-aia nici nu fac un efort pentru nimic. Ce le faceți, băi, bă, 10-2? Ea nu mănâncă ciorbă, cred că am 3 ciorbe mâncate în ultimii 10 ani, Dragoș. Analize perfecte, vârstă metabolică 16 ani, 18 ani măsurată. Body fat mic, ce vrei să demonstrezi? Că doar cu ciorbă se poate trăi și exista pe pământul ăsta? Nu e așa, frate, să știi. Da, uite, cred că are dreptate băiatul ăla, ești nebun de zice că chiar cred că ciorba de fapt practic e o altă formă în care poți mânca legumele, dar din punct de vedere mai bine să te mănânci fresh. Mă refer că e bună pentru că păi, și legumele separate, doar nefierte, tot te umflă și tot au puține calorii. Apropo, e impresionant, 56 ori 8 la 75 de kg, unde ai văzut 56 ori 8? A, la sala acolo, 65 ori 8 am făcut, mă, 65 ori 8 am făcut. Da, am făcut și cu 70 acum ceva timp acolo, adică 35 cu 35 așa, dar aparatele e mai ușor un pic, e, nu știu cum, bine, când adică e pentru partea asta cum ar veni, să zic, inferioara pieptului oarecum, dar chitează mai mult un pic partea asta și când împingi de aici așa, parcă e mai multă forță, cum, nu știu cum să explic, de ce față de înclinat, la înclinat abia fac cu 50 ceva, niște repetări. Am că ai fost la sală cu Susame, nu stătea în Timișoara? Dacă, pe logica ta, dacă eu fac live acum și am fost la sală, crezi că am fost ieri în Timișoara sau crezi că e el în București? Ba da, în Timișoara asta, Timișoara asta. Părea Anatolii de deadlift 290 de kg la 78 de kg greutate copil. Da, mă, da. Băi, e diferență că una este în teren să ai mușchi mari cum ar veni și alta este în teren pentru forță. Antrenamente diferite și sunt alte chestii. Și sportivii sunt la asta au putere foarte mare în picioare, chiar dacă au puține chile, că cred că sunt fotbaliști care au 70 de kg pe acolo, poate chiar și mai puține, aia mai pitici. Sau pe acolo. Ok, Dragoș, ok, bine. Te duci, uite-te la televizor, bro, la medicite, gastroenterologi. Eu ți-am zis o vreo secundă că ciorba e rea? Tu asta nu înțelegi. Tu
ești tiltat pe ce ți-ai zis, maică ta, bunică ta, ce ai văzut tu la doctorii aici. E mult mai ușor cu doctorii ăștia de pe la televizor, că aberează mult rău de tot oricum ca idee în general, adică ei spun niște chestii care cumva să gâdile cât mai mulți oameni, dar nu sunt 100% corecte chestiile alea. Dacă vă uitați și urmăriți niște oameni pe TikTok, o să vedeți că îi demontează pe aia zi de zi, ești nebun pe medicii ăștia de pe la televizor. Dar, din nou, n-a spus nimeni de aici că ciorba era. Păi asta nu înțelegi. Nimeni n-a zis vreodată că ciorba era. N-ai cum să spui că o chestie care are apă, legume și un pic de grăsime era. Niciodată n-a zis nimeni chestia asta. N-ai cum să iei. Nu e legume fierte, ești nebun. Mare parte. Și niște carne fiertă. Is the SOAR AWP player just constantly in the right place at the right time and never missing a beat. Apare să uită la televizor că altfel n-are unde să scoate informațiile astea. Sau de la medici de ăștia, cine știe. Team Liquid, they have capitulated here on their T side of Ancient. Dar ce secundă sunt niște ciorbe absolut criminale. Eu aș prefera orice altă masă în afară de ciorbă sau eu consider ciorba o singură masă la un moment dat când țin nevoia să mănânc ceva mai light. Asta e altceva, dar asta înseamnă că am scris ciorba era. Feels like it's out of their hands. Liquid need a miracle here if they want to pull it back. Well, the magician is in position Nu, towards the chiar nu, cave. They nu, won't actually chase him down through the Molotov. He escapes. Dacă mănânci, de exemplu, o ciorbă cu pui, dacă stai să te gândești, mănânci pui cu legume. Fierte, dar pui cu legume. N-are ce să fie rău. Niciodată. And Liquid take a 5-on-3 before SOAR give it up. Around Liquid have to do good on and must close if they're going to have anything here to say in the final map of the series. Story. Să fie comeback-ul ăsta, mă, ia să punem aici. Still in the crosshair. Hai să punem aici mic. Naf is tasked with watching the flank, but SOAR will regroup and they're just going to hit the B bomb site together. This double setup for Twist and Ykinda nu mai, se prea agresive așa uneori niște vorbe, frate, și nu înțelegeți niște chestii pe care le... Că, nu știu, sunt uneori apărați niște preconcepții de-astea pe care n-au nicio bază așa. Atenție, mă. Reapărați pe bro science, așa, nu știu. Jackson cred tot apărut de câțiva ani buni, văd foarte multe cursuri făcute în străinătate și mai văd la TV doctorii ăștia aberează foarte mult, dar mă, e rău de tot, adică și băiatul ăla, cum îl cheamă, de pe la televizor foarte mult, Mihail, nu știu cum îl cheamă, aberează și la niște chestii să moară Jana, mi se pare că fără niciun studiu, adică uneori și zice chestii bune, îți dai seama, dar multele și aberează. Rău de tot, adică. Safe to say a must-win round, but a bomb park, you already know SOAR going to come through with the guns. Expecting Galil's in the second round and an explosive start, trying to put Liquid down before they can even wake up. With the 10-3 scoreline, you certainly have the breathing room to do this. 5 Galils, 3 bits of util. Joacă bine Liquid la Major, s-au calificat. Bă, cumva n-aș da neapărat. Adică mi se pare că, sincer, au avut și un pic de ghinion, adică te joci cu, sau ca Complexity, Furia, echipe mult mai închegate decât ei și cine au mai bătut pe ei, că ei au mai bătut, de fapt, astea doi au bătut, nu? Mamă, dacă ia duelul aici aerostos, se-l aruncă în aer pe Ekandar, cred. Da, oricând ce ai, la distanță Galilu, în unghiul ăla. Mamă, uite-l pe Mutiris, unde e? Dacă nu inside of the site, Skulls finds Arostos, but they're all waiting for this flank out of Mutiris. Story is just trying to buy a bit of time. Mutiris is the next man to make a move, and here he is arriving. They've got no idea. Ce le faci, Mutiris? I-au băgat la bala muc. And so that is all set up for Mutiris to win, and he does it. He opens the round with that kill in mid, and then he continues being the elusive man. They can't find him all the way through, and has a massive effect on the round. And they're not forgetting he exists. They were looking everywhere. Skulls is holding long, waiting for a swing. They double clear cave. Liquid are checking everything. Cine n-aveau cum să joace la, nu aveau cum să joace la Major? Cine? Play to set up a round for SOAR, soaring high in the sky right now as it's Liquid stuck on the ground. 11 to 3. Să mănânc o ciorbă, stai poftește, bun.
Bă, dacă sunteți în sectorul 3, nu mai bag un apuc acum, că n-am mai comandat de mult. Dar dacă sunteți în sectorul 3, vă recomand să încercați ciorbă de pui de la restaurant Casanca. Absolut criminală, absolut criminală. În vremurile bune, în vremurile bune, absolut criminală ciorba aici de bun. Mamă, ia vezi aici. This is wild. Might have the whole round here, actually. This could be everything for Twist. There's one. Util out, but he can't quite strike while the iron's hot here. Twist's onto the M4. He is really trying to be the difference maker here on Ancient. But his teammates are cut down. That opens up a path into the B play. There's still one man here floating around. Saw staying mobile, but one step ahead is Nafly tucked in, lying in wait, still at the back of B, and that first kill is free. It's a 50-50 angle. Mamă, atenție mare, 11-4. Liquid will stumble back to their feet there and stumble with the force fight, and it's all from Twists. Felt like they had good timing there. That's why they're going so quick. They didn't expect that găsit la o echipă din câte am înțeles e din cele 95%. Acum we shall see. There's a CT player spamming the smoke. We shall see. Looking the wrong way. If they let the smoke bloom, they could have cleared that. A little mistake. And Liquid will take that. They'll take anything they can get right now. 11-4. Fighting back with the force by their own. Nu mai e Casanca din câte știu. Bă, mie mi-a părăsit pe Bolfood. O să mă dată la un moment dat că e la vânzare. O să-mi pe Olix 10.000 pe lună. 10.000 de euro pe lună să iei Casanca. Cred că cu totul cum ar veni ca business, dar nu garantez. And go on to play Cloud9. And Harry, what do you think? We saw Cloud9 yesterday. If Saw were to close this game now, you think they have a shot? I think they do. I think there's certainly a match for Cloud9, man. You know, I think even just the amount of output you would look to get from someone like Story. I don't get me wrong, I know Boomich was good yesterday on the AWP, but that was versus Rare Atom, right? Kind of a different level of gameplay there. Să nu fiu mai I specific. think Story would win in that department. Mai avut And then I think some of the calls that Saw have, how fluid mici their incidente cu oameni care Cloud9, I think sometimes have to relish in just the grouped style of Counter-Strike, right? Keep it pretty simple, whereas Saw have a great nu știu dacă a fost neapărat închisă ceva timp. Nu știu, n-am mai tot comandat așa și după ce am văzut-o la vânzare, deci... Nafly with aggression as an attempt to respond Nu știu, poate da, poate, chiar nu știu. Hai, Doro. Yeah, they boosted in the mid smoke and the Akinda climbs heaven. It just couldn't have gone worse for Liquid, to be honest. It's a nice call to make when you don't have the util to, you know, molly the box and fight and stop that heaven climb up. You just get a 5-on-4, but this is still a very difficult round for Saw. Couple of pistols, one molly, one flash. You can't block anything right care now. vine din la primul oficial. Ți-am spus că am vorbit cu el acum și e 95%, nu e 100%. Se poate întâmpla chestii până atunci. Dar 90% pare că poți să meargă la echipă bună. Dar să vedem. Oh, what? He got caught a little bit too wide. Cadian running into the side. This is desperate. There's no way. They're going to stop him in his tracks. Twist here behind the long side. Bomb is trapped by the Molotov. It will go round, so it doesn't have to pass Twist. And Roman... Oh, he changes his mind. He wanted to go back for mid, but there's no trade allowed. That's the bomb loose. They've got a big flank. Gonna wait for it. Skulls is mollied. Not deep enough though. He's allowed to hang out in this corner. Mamă, uite ce au făcut ăsta, l-au băgat la colț. I-au dat trap! I-au dat trap! It gets wild. It nearly gets weird. Yeah. As Skulls catches them in rotation back around, but he had to be a one-man army there. He had to essentially, you know, 1v4 the entirety of the Saw squad, and that's just not going to happen. Yeah, and he didn't know that there was a red flank either, right? You see Roman just leaving, you're thinking it's a gamble, and then he gets blocked in by a Molotov. Would have not picked that position if he was ready for red. Băi, Chunky, băi, așa fiertișea după... Like if they're rotating back with the bomb like that, he's anticipating that someone's already cleared out. Hey, he was watching. Deci ăștia Astralis și cu heroi, Astralis și cu Richit, blestemați, mă, să moară Janas direct cărți, mă juri, bat toți. Fără major, direct în joseală la Falcons, nu mai zic, la Felix de bun. Toate super team-urile astea care s-au făcut direct și-au luat în joseală de la echipe full în joseală, ești de bun. I mean, it's just so exciting, isn't it? You know, the fact that you've got Mutier is putting up performances where he's like a turret, man. It feels like he's always good for kills in these anchor positions. Arostos has been lights out. Ujax has been one hell of a recovery story. And Story, well, he kind of writes his own tales here. He is the main character of Ancient.
Bomb dropped outside of the doors, but Ujax is given the route to go back and get it. Oh no! Mamă, știu pe toți acum. Can't let you down. Good Molotov. Won't play off of it. Yes, they will. Cadian forced out and Liquid lit up. That's just how many more heartbreaks can Cadian, scuze, nu Cadian, need the time to go back and Cadian, nu Cadian, scuze. Tot cu nu se termină. Ce le faceți voi so, băi, ați fi pachetat pe lichid ăștia, nu? La tocană, tata, la tocană. Spearheaded by Story, Arostovs lets out on the extremities, Ce-mi place always pushing, always pressuring, and a fantastic game put forward from Saw, sees Liquid's time here. Hai, ne vedem. Back to NA, Lichid, ești nebun. Mamă, incredibil, bă, uite. Deci uite bine, sincer, și dacă ne băteau SO, cred că cocoșeau Cloud9, dar oricum te bat SO. Doamne, incredibil, bă, uite-te și tu, Lichid, ești nebun, Lichid. În joseală, stropeală. Bărela Nailo, regele. Ce mai spar Nailo aseară, ești nebun, regele. Uite, apare aici rezultatul. I-a rupt Nailo, cel puțin pe overpass, ce le-a făcut 22 cu 5, ce le-a tras. În rest n-a rupt neapărat pe cealaltă hărți, dacă stai să te uiți, adică 15 cu 16, decent, dar și pe overpass le-a tras frumos rău de tot, chiar le-a spărat cu bătaia. Iar aici pe Vertigo iar n-a fost neapărat star player-ul, să zic așa, adică, na. Incredibil oricum. Mamă, e Cândar 076, dar cum a ajuns, cum a decăzut de Cândar? Bine, aici are staturi bune, dar parcă nu știu cum a ajuns el să joace atât de rău. Să te cocos. Șeze Arosdose. Mutiris, ești nebun. Mutiris, 31 de ani, îi rupe pe Lichid. Story și ăsta e tânăr, Roman și ăsta e bătrân. Uite, au un mix ăștia 2 jucători bătrâni cu 2 jucători tineri rău de tot, cred că și ăsta e tânăr. Da, uite, scot portughezi ăștia, mă, de nean de acolo, scot iau tale la orice joc. Doamne, incredibil, ești nebun, incredibil. Da, chat, începe următorul meci, anume Complexity cu OG. Hai să ne la cât e pus aici pe Discord, că începe meciul. Continuăm cu reactul pe Discord, da? Că avem o grămadă de chestii. Asta să un pic să vedem. Vreți să vă zic veto-ul, chat? Vă zic veto-ul? OG au ales Inferno. Complexity au ales Anubis. Decider Ancient. O să înceapă mai repede de și un sfert meciul ăsta, chat. Sau... Da, o să înceapă la maxim și 10, cam așa cred că începe meciul. Deci nu începe la și un sfert, începe la și 10. Din ce am văzut eu, acum nu știu dacă... Ba da, uite, la și 10, v-am zis. Au modificat acum. Au modificat acum ce ai. Navi GL, stickers got leaked. Mamă, vezi că dacă avea semnătura asta era șmecher, ești nebun, dar nu e leak. Nu o să accepte semnătura asta J Legend. No Canadians in Copenhagen. Pe bune? Niciun canadian? Da, de fapt, și n-am sunt singuri oricum, adică, da. Ce e asta, mă, cum e aia? Yes! Ha? Oha! Yes, yes! Ha? Oha! Era... E doar... Nu știu ce să zic, e doar așa un pic... E doar așa un pic că Mihai voia să-i zic aici ceva, uite, vezi? Sau poate se pregăteau ca la nuntă să facă... A? Păreri? Yes, yes! Păreri, chat? Păreri, era kiss aici sau e doar așa, doar timingul la Mihai care voia să zică ceva? Yes, yes! Nu, mă, voia să zică ceva. Voia să zică ceva, ești nebun, am crezut că pleacă pupicul pe obraz. Copilul ăsta a terminat jocul, ea ce a mai făcut? Bă, e vechi, mă, ăsta, mă, frate, nu mai postați chestii care au fost deja pe citesc, chestii de acum 3 luni de zile, ești nebun.
Rege, e din decembrie asta. S-a făcut update a doua zi. Omul chiar crede că nu, că rămânea bug-ul ăsta de smoke dacă iese din Brokey smoke, throws one smoke, yeah. Brokey does know the one smoke lineup for A, where you stand at the sandbag, aim here, then walk forward and jump throw. FaZe only had one smoke left, and they use it here for the site covering both sides. Brokey does know the one smoke lineup for A, where you stand at the sandbag, aim here, then walk forward and jump throw. FaZe only had one smoke. Marfa, adică, na, în loc să-l dea pe stânga, îl dă, merge un pic mai în față, gen, un pic aici, merge un pic mai în față. Interesant. Cred că merge oriunde pe linia aia, to be honest. Nu trebuie să iei, că cred că e destul de permisiv ăsta, line-up-ul ăsta. Păi da, chestia e chiar să sus anul trecut, dar nu te înțelegi, ești nebun. Snappy on playing with simple. Bă, am văzut asta, că a zis că e crazy la prag, că devine din ce în ce mai bun, că dalea, că îl tratează ca pe un star player. Ne-am uitat ieri și la interviul cu Snappy, doar că rezultatul a fost ăsta. Crezi că va arăta un bug unui la Major? Șanse. Cota 101 ești bun, care are o șustă pe care n-a arătat-o până acum. Sincer. Navija că la Blast sunt deja calificați. Ce e asta? Apex Rebel Academy. Nu știu cine e echipul ăsta. Cheaters can crash CS2 servers again. This used to happen in CSGO a few years ago. The server instantly crashes when the cheater got... Ați pățit asta, chat? Oh, there they go. They crashed it. Look at that. Ați pățit asta, chat? Să pice serverul? Gen, dacă dați de un codat să arunce serverul în aer? Da? Salut, Simi, jucător pentru edit. Salut, Tony Cross, regele. Bă, mi se pare că este ceva foarte relatable și sunt 100% convins. Bă, ce se întâmplă, mă? De ce nu pot să dau like? Nimic, nu pot să comentez, nu pot să dau like. Ce e asta? Bine, sunt 100% convins că cineva chiar a aruncat la un moment dat niște bani de excursie pe un skin și a zis, hai, stăm acasă anul ăsta. Don't let simple debut with Falcons distract you from the fact that today we witnessed the glorious return of Summer and somebody to... Da, mă, ce ai? Mi-am dat seama înainte să joace simple de Summer și de somebody Regi. N-au și caro, chiar n-au și caro, to be honest. Chiar n-au și caro. Life responsibilities, Simple's first game back, CS community. Bă, da, chiar a fost marfa, adică foarte multă lume l-aștepta pe Simple, doar că n-a fost să fie. Steven have enjoyed the Blast Fantasy. Uite, mă, premiile pe care le dau ei la Blast Fantasy și eu anul ăsta, adică Blastul ăsta, la showdown am dat un cuțit, deci sunt bine rău, ești de bun ce ai. Am dat premii aproape mai bine decât... Nu, o să mai scumpe ale lor. Dar nu-s departe. Sau chiar cuțitul ăla cred că valorează aproape cât astea două mănuși, dar cam pe la jumate așa ca premiu. Cuțitul ăla pe care l-am dat eu față de astea 3 mănuși. Deci am dat cam o pereche de mănuși și jumătate, să zic așa. Cred că am sărit un pic calul dacă HLTV-ul dă doar 3 perechi de mănuși și eu am dat un cuțit, cred că ne-am băgat un pic prea mult la creație, dar lasă-mă cu meritați. Premii Fantasy plus screen care se dau la competiții, da, dar premiile de final de an sunt mari, dar asta, aici sunt premiile de tot anul, ești nebun, cred, nu? Nu? Adică astea cred că sunt premiile de tot anul, nu cred că... De ce nu ești tu la Celebrity? Cu Pim, cu Ghedrai top 30? Păi lasă, frate, că e la celebrități sunt... Nu mă duc, sunt ăștia care participă la evenimente, gen Mania care analiz, Dinco, Hugo, ăștia sunt comentatori toți, Nart care e creator de conținut, Profesor care e și strikers de la HLTV, Stuna asta interviewer, Lucas, nu știu cine, Nocte ăsta, cred că e și ăsta ceva pe acolo, Freya, Vince Ho, ăștia analiști, comentatori, adică Pitu Hernandez, mă rog, cred că era loc și pentru mine, dar dacă nu m-au invitat, poate la anul, cine știe. Poate la anul, nu? Eu nu știu să vorbesc engleză, frate, și asta e o mare problemă.
out fast mid, you need to pair up the standard mid flashes with these flashes here from Alexi B. Now, these flashes are super good to pair up with the other flashes because they're not first going to blind your teammates, but they add the extra flash. Ce flash de Cyborg! CTs. We see Ima come out and Donk gets super blind when he tries to re-peek. So yes, please use these flashes with the standard mid flashes in order to Mamă, bune rău, ești de bun, bune rău de tot flash-urile astea. Ce flash-uri dai, Alexi, mâncați și... Uite și tu, gen, înainte n-aveam genul ăsta de conținut. Păi, bă, un obășinau tragi jucătorii pro, e în artă asta a postat direct, ești nebun, uite. Deci, te pui la albastru aici. Now, these flashes are super good to pair up with the other flashes because they're not first going to blind your teammates, but they add the extra flash. Nici nu e al tău flash cu ăsta, bune rău flash-urile. Bune rău de tot. Ce e asta ea? Nip is trying to copy us by playing without a team, not falling for it. Că au jucat cu Academia. Rolează rău de tot. Ce? What is this, man? Turam torno con grande. Comentariul lui Mbappé. Mamă, bun și Mbappé, 170.000 de like-uri. La un comentariu, bun și Mbappé. Dar asta e și tovarășul lui Turam ăsta, nu? Că e francez. L-are pe Mbappé pe tricou, acum am văzut, lol. Dar de ce e asta? De ce l-au pe Mbappé pe tricou? Of, învățăm să dăm flash în 2023. Îmi cer scuze, Cianchi, cer scuze și eu că doar un simplu streamer ești nebun și că nu stau să-mi pierd zi de zi, să învăț utilități și să mă uit la cadrul adversar. Ce? Care-i faza? De ce au și sponsorii ăsta? Ești nebun? Nu mi-au dat tag în... i-a dat tag în poză-l Mbappé! Regele! Nu pot să cred, ești nebun! Uite-l pe regele Chito. Inferno Nubi și Ancient. Hai să văd aici dacă e meciul live. Frumos. Frumos, ești nebun. PGL, frag movie. Stai, că e marfă clipul ăsta, stai. Marfă rău asta la Monesi. Bom. Wallo. That could not have gone better. See the retake attempt coming in rather quickly. Snacks doing the best that he can. Snacks is back. Ce marfă s-au auzit sunetele astea? Bring on scene one. Where one sits, many will remain. They'll know this, especially if they've done their homework, so they can just draw that bomb back. Will swipe him away, but Donk is confident. He gets this out of the smoke, and this Deagle looking to break. Mamă, asta lui Donk bună rău. So close. One more bullet, and he had it, but he's got the AK. And Donk, despite everything being thrown at him, you cannot stop him. Singurul highlight lui pe Vertigo. But it's that man again. It's Donk with 3. Locks it down with his USP, and there's a 4K on top of it. Regele Donk. L-am văzut pe ăsta live, incredibil. Live am văzut, incredibil. Ce rundă l-a luat și Calix aici, incredibil. Parcă a fost runda de overtime asta.
They overlook him. Oh! It's not pretty. Oh, he's jumping in the air as well. Still good with the triple kill. Tantare, squad. Ce bine a jucat IC ăsta, tanky, ești nebun, ăsta că ați văzut. Wonderful's gonna go for a peek, wrong time, but oh, he handled it perfectly. That is so gross. Scuzi. Rain does get taken down. What a flick! Brokey, we can secure them on the map point, and there we go. The AWP ace from Brokey. L-am văzut în reluare, mă, gen crowda replay la shot. Dar tot live era turret. Zivu, regele. Mi se pare că e un pic băguit arma pe demo, mi se pare. Pum, tragi Sphinx ăsta. Îmi dau lui Mihai aici. Kill as a third is posted. Upstadono is low, and Ema with another one. And a clutch scenario here. Acorn is so great throughout this hour. They created an opportunity. Runda asta lui White, credibilă. They are doubling up on him, and I think they're going to be able to find him here. Good little headshot. Next year's next. Oh my God! How has he managed to do it? Pulls out the AK and swings for it. He takes the kill. One of the sickest clutches we've seen yet. Hai zic regele, băi. Bolo. Ce bine a sincronizat ăsta, olo! Deci că mamă, deci cum a sincronizat ăsta fragurile astea pe overpass, zici că m-am îngăiat cineva cu unghii pe spate așa, nu știu cum să explic. Mamă, ce senzație. Du-te spanac, bă, vire ăsta, știi tu să editezi, să faci tu să mă simt bine când mă uit la un clip cu counter. The frag movie continues in 20 seconds, but first take a chance to get free code and the promo code. Instant withdraw if you want, or try in the description. 18+ only. Total nederajante integrare. Merită banii, ești nebun. Să vină banii la băiat, că editează mondial. Uite, băi, la balamuc, că ești acasă. But he never really gets activated. Oh my God! Alex, what are you doing? They need to go for that defuse right away. Oh, but he's got the line up. It could have done better. Now he's back at it again. With the smoke. Nu cred că a început meciul, mă. A început meciul? Right onto two. Starrett brings down a couple. Down. Eradicates them and Shiro into the clutch. This could be a 1v3 to close it out right now. Has to stick it. Has to go for it. And now he has to go for the kill. And that's exactly what he's got. Shiro right at the end. It's not quite enough here. Brolan try and finish the round on his own. He's going to get him out the hard way. Molotov into another kill. And he swings wide and gets the shot. Brolan! What a 2 minute, ok. Păi, 2 minute mare clip, e perfect. It's a bit of a back and forth, Vince, but most of the damage now comes from Nico. Free frags, keeps on going with the backup of his brother. They secure the pistol in seconds. Wow, lo, Siren, incredibil. Ce le-a tras limba de șopărul ăsta, bă. Știți că Siren nu l-a de face? Joacă. Glowing, mă, prime-ul carierei, glowing. Mamă, ce nervi mi-a făcut glowing ăsta la meciul Gamer Legion. A avut el prime-ul carierei. Frozen shuts down ropes before he falls prey. Rain is last man standing, double sprays up, knows where Nectar is, and Rain will clutch. Oh my goodness, that was incredibly close. Astăzi de la NA. Wow. Art, however, still looking to compete inside this round. They've got so much money from earlier on, and Art wants to just continue to punish Carson. Art just walks in with a triple kill.
Bună runda asta lui Hales, a tras frumos aici, vezi. Bam! Și mai trage lui unul. Bam! Și lui ăsta frumos, a tras frumos Hales. Boa! Caralho! Boa! Ce face Henny ăsta, m-am picat? LOL! O, mă, fac! Incredibil ce cyborg e Henny ăsta. A făcut silent boost. Silent drop, pardon. Vai de capul meu. Și a și ieșit, a și făcut frag cu asta, doamne. Canadian. The flick onto Floppy is perfection, and Holzak looking for him. But Cadian, he takes the fight straight to him. Huge round from Cadian as well. What ends then, but Holzak's fine. That Huge round for Canadian. second complexity of going to Copenhagen. It's Jason Ce le face bărducioiul, bă, să mă arăjeam. Mamă, uite-i pe Livision ăștia. Bă, marfă clipul ăsta, o să mor, chiar marfă. Se pare underrated așa, nu știu, chiar mi se pare marfă, gen easy to watch, chiar nice. Și cum le aliniază așa Dumnezeu de... Am început direct meciul, ești nebun. Let's go OG. Let's go OG. Harta lui OG, chat. Harta lui OG boost. Cred că pereche de cocosel și cu al 4 pe breche de la JLF, logic ce ai. Dar nu mai e JLF, e JAXY. JLF a fost JAXYLAN Finals, ceva de genul a fost prima dată, știi? A fost JAXY la față, dar se și potrivea, era păcat să nu. Hai de regali, 1v4, easy. Bam, primul glonț. Yeah, very, very good look here for Complexity. Lovely way to open. And it's only Regali left. There's always been a lot of hype around this guy. But expecting him to show up here in a 1v4 in the pistol is wishful thinking. Let's see how interesting he can make it. He's seen Grim tucked in. That's one. Now he gets the upgrade to the dual Berettas, but he's got a lot more left to do. Damage done on a Halzerk earlier on could be worth its weight in gold if he finds anything else here. He gets the info where two of these players are. Now there's only one unknown quantity, and Regali has more to say. The Continua a da shot în cap, că avea unul viață, brăducioiu. They can't stop that flop. NT. Mă, dacă era greu la distanța aia să-i tragă și lui ăla. That's great, you can't even respond. Am găsit acum într-o zi mascată la mărci în care distanță. Bă, o să lansăm o colecție nouă de mărci acum, înainte de Major. O să lansăm acum, înainte de Major. E un model deja făcut și mai lucrează Vlad. Aș vrea să fie 2-3 modele maxim, aș vrea. Atât. OG's map pick, it's one they've only played 3 times with this roster, with the latest acquisition of Heavy God, who has drawn a lot of attention, but they've lost it every time they've played it. So we're going to need to see OG's best game yet, if they want a single chance here. Răduceu, păi așa arată Răduceu, ești nebun. And you know, another team that hadn't made it through the RMR. They went from the open qual all the way through to the RMR. Oricum Complexity cred că e singura echipă din istorie care are 2 chei. How difficult those online qualifiers can be in BO1s. OG did it, but when it Gen n-am mai avut niciodată 2 chei. Just falling a little bit short. Vreo echipă ever. So this event is of hyper importance to this squad. There is no slow start in Showdown. MP9 picked up for Heavy God. They're going to go back to B. Had a nice double setup here between Halzerk and Grim. And it will just chew through OG nice and easy. There's Halzerk. Love his hair, man, in case you can't tell. Yeah, it's like you. Modeled my whole life around him. Yeah. There's a lot of hair-based conversations to be had around Complexity. I think they've got some lovely locks and lack of. It's a good look. I like it.
I've done the whole, you know, A rămas toporul la halzer. advice. Da, bine, media temporă are dreptate și Cookie. Media temporă e acolo, adică la modul nu poți să te superi neapărat. Mi se pare că, na, ce poți să, na. Ce bine îi ține ăștia aici. Bit of a skirmish for alt mid to open up this round. Floppy and Grim kill a piece. And they'll keep this even in a 3-on-3. Trade locked in by Floppy. I want to see Floppy go hard today. I want to see him be rock solid, give them a piping. He's one of my favorite players. Mă, uite, Floppy ăsta e balanced. Floppy e balanced ca hairline. Are ăsta halzer, le dă păr și lui Eli și lui Grim lejer. Am distrat-o ce aici, când vreodată să-i țină 3 pale, am distrat direct ce ai. Știau că dacă iau runda și gen fac anti-eco, se bagă pe alei și au ținut direct de acolo. Bravo, băi, Kitu. Hai că nu are ce să facă asta de aici, ce ai. GG, bravo, OG. Pe spate gaming, hai Elish. Hai băi, Chelie, du-te și sine. Bă, sincer, aș vrea să bage Elish la runda aici, că dacă pierde arma o să aibă bai prost ăștia. Complexity. Bridge too far here, double smoked, and no kit. OG seeming like they've gotten on the board nice and early in this game. Cred că vrea să mai dea damage aici, OG. Ăsta, OG, Elish. Când faci următorul Jaxylic, bă, trebuie să vedem, mai aștept un răspuns. Mai avem nevoie de sponsor pentru eveniment. Ca să poată să fie LAN și așa, dar o să se facă anul ăsta oricum. Mă rog, în prima parte a anului. Hitul ăla de-a făcut 0 cu 19 pentru meci, da? Haide băi, OG-ul. O botie gălăriile, da. Dacă se împarte părul la echipă, le ajunge de un bascat la fiecare. Prea troll. Bă, chat, hai să faci și 2000 de like-uri, bă, chat. Că în 10 te facem 4 ore de live. Nici măcar 2000 de like-uri nu merităm și noi aici pe live ăsta mic. Hai cu un efort mic susținut. Vrei să mai face? Așa știu că vrea să facă Angrel, da. O să fie concursul oricum anul ăsta, adică să mai facă KFC Arena 100%, care mi s-a părut interesant. O să mai facă... O să facă Relu. O să fie un concurs ăsta lanuri între orașe cu mall-uri cu de-alea care cred că o să se facă și ăla, deci, na. You know, I kind of agree with Bubsky in the sense of like it's just not been da, un fel de bătălia județelor, ceva de genul, adică o să fie mai multe orașe cum ar veni și fiecare câștigătoare de acolo o să meargă la o finală în București și o să fie, cred că măcar 8 orașe și atunci o să fie mișto, o să fie interesant. Dar ar fi mișto să-i oblige cumva să se și numească, nu știu, Team Ploiești, Team Buzău, Team București, Team alea, că ar fi șmecheră, gen, așa, știi? Nu știi care e diferența dintre un bec și o blondă? Becul se arde doar o dată. De ce citesc eu ce scrie Flornel pe chat, bă, frate, bă? De ce citesc eu toate... You know, I mean, there's part of me that almost looks at this OG squad as kind of a shop window team, if you would, right? Like, it's more about players potentially coming out of it in the long run. S-a întors, mă. S-a întors kill-ul la B. I don't think that's exactly what the folks over at OG want for their team, but not every team is the best team in the world. Sadly, that's really just one of them. Elige up close, gonna get spammed out. Nexius finds him, and Grim's followed up onto as well. That's Fiku chiming in. So low. A lot of damage done, but if nothing's found on the spam here, it might just have to be the save for Complexity. Heavy God's even lurking around in alt mid, trying to punish players on the extremities. La B au 0 păr, bă, frate, bă. Not even an avenue for JT to fight. So Heavy God on damage duty at the end. Deci eu nu pot să cred așa ceva. Mă, dar chiar adevărat, i-au pus pe ăștia cu 0 păr la B. That's nice. This guy's got very strong mechanics. Just the one kill for now and he'll duck out, giving OG. Nu credeți că eu simt că o să bată OG pe ăștia? Să mor. I still like the la B strălucesc. Eu zic că la B avantajul este că nu pot primi molotov și nu le poate arde chelia. Like getting Nexius out of Mouse NXT. Well, if you say good academy teams, good young players, Mouse NXT is kind of the place to start. Of course. I mean, even looking past that, you know, you got Regali, someone who was always hyped up and very familiar within that academy circuit there as well. And I think he has been solid.
Then you have Fiku as like a piece remaining from the original OG roster, someone who I think has always actually been a very good and capable clutcher. Yeah, I think he's boy, very green boy. underrated in that regard. Very cool head on his shoulders for kind of clutch moments is Fiku. And then you have Keto, who might not have the same look. He's someone who's going to kind of rebuild his reputation, and so he's going to be hungry, or at least that's what you're hoping. And I think with the challenges that have been laid out ahead of him, take a bit of ownership, a bit of leadership. Nu pot să cred așa ceva, ești nebun. You hope that that's going to be the push to ignite a bit of a fire under him. Nu pot să cred așa ceva. Primed them ready for a third round here. As the rest is just a formality. Nu pot să cred așa ceva. You know, let's just bear in mind this idea of this being the kind of temperature check for complexity. Mă duc la baie, chat. How excited should we be? And OG are off to a hot start. Yeah, I guess potential is the word, right? Like, oh, close. Yeah, the Zeus, maybe. Potential for OG. Unfulfilled, certainly. But potential nonetheless. And we're patient. We'll sit back. We'll wait. We won't wait forever. At a certain point, you have to ask yourself, you know, do you want to be one of the best teams in the world? Good start to this game, though. Complexity, fresh off of a plane, fresh out of Mexico, beans still in their stomachs, and joy, jubilation from a qualification to the Copenhagen Major. Like I said, I'm sure a far better time Hai o găudă-le gol. De când joacă ai hate ping la Complexity. Maybe it's not what Liquid want, but them being eliminated early and just getting the chance to go back and reset, go back to the drawing board is probably for the best anyway. I mean, you just know for the second time they would have consumed some liquids there, but on the flight, having a grand old time. What Complexity. Ce a flop ăsta cum l-a omorât? Aia, da mono și s-a băgat ăla, dat acum. So OG left a man down as they try to break away towards top banana. JT will repel that initial push in. Au răspuns bine OG. Trebuie să ia OG, trebuie să ia măcar 6 pe tero, zic eu. 6 și pistoarele. O să fie greu, că joace bine și complex. Bă, complexitatea de fapt ce joacă pe Inferno? Ia să vedem așa un pic. Ia să vedem noi așa un pic. Ce joacă complexitatea ăștia pe Inferno? 33% în 3 hărți. Dar aceste 3 hărți, 13-9 cu lichid. Wow, și acum i-au bătut. Ce am bătut mongol la 3 runde pe ăștia pe Inferno? Cred că sunt proști pe Inferno. Hai că avantaj aici acum 3 la 2. We've already seen Keto deck him in this position before. Oh, tap is close. Keto needs it. He finds ce le faci, băi? Keto, băi, ce le faci, băi, regalii, băi? From OG on this A side, couple of rounds here to show for it. 4 now on the T side. Keto, more of that, please. Yeah, I mean, you know, I'm expecting big things from Keto in this game. Whenever I get the chance, I always put him in a fantasy team, and I've put him in neither of mine. And so he will have one of his best performances he's had in months. Plus scrims, plus stați la Complexity și poți să zici bă. Jucat aia cu next game, da. Even if not for you. Mamă, sunt băură de tot, ești nebun. Am scos aia cu next game și eram pe calculator ăla și m-am mutat pe ăsta de greșeală. Chat, mai aveți, cred că 2 ore, la 2 ore și 15 minute la mănușile zilnice, dacă vreți să participați. S-au înscris 32 de persoane, 2 ore și 15 minute, o pereche de mănuși de $77. Linkul este în pin comment sau în descriere. Și, bineînțeles, vă sfătuiesc să verificați descrierea. Mă rog, aveți codurile și pe ecran, dar nu știu dacă vă dați seama tot timpul de coduri, dar aveți și coduri de reducere care vă pot ajuta dacă vă achiziționați periferice sau alte lucruri sau, cum îi spune, dacă doriți să vă luați, nu știu, haine, chestii, Adidas, produse de sală, suplimente, haine de sală, poate. Nu strică niciodată un cod mic de reducere. For a cuppa. I don't want to see you, Hugo. I can assure you of that. They got bigger fish to fry. It's true. Just make sure you have some battered chips with that, you know.
Uite-mă la băieții în seama, mâine o să mă uit doar la Spirit, o să mă duc la meci la Dinamo după. O să zic că bad, Nex, o să se prind la următorul meci, dar mâine o să mă duc la meci la Dinamo cu UTA. Mai ai și eu din casă, știm că o să vină majorul și o să stăm după, facem full bootcamp. Out towards the top of Banana. They want this to be their way in, and they do have a player to deal with here, but the rest of OG are kind of teed up for this A play. It's just Nexius waiting on the extremities. Complexity get this real estate over towards top Banana. Dinamo să fie locul 3-4 în play-out? N-ar fi rău. So OG have just lost their lurkers. Suddenly it's A like, fost biletul, mi-a dat Bordușanu bilet. N-am plătit. E prea băiat. Floppy to get past, which is easier said than done. His Famas delivers. Alish back inside of the site. You never doubt him. And with a bit of help from JT, Alish will keep OG on a leash. Damn, they got that dog in them, Harry. Great double for Floppy. And I like how the adjustment they make there, they try and re-aggress. JT's holding a flash, but they don't need the flash. They contact in, and so they don't actually give the warning. Chat, mi-am pus live-ul Alexandrei pe telefon. Face live cu echipa lui Ana. Ăsta Enigma Galaxy joacă cu NIP. Cu fetele de la NIP. Și mă mai uit și așa în chat din când în când să văd ce se mai scrie acolo, gen așa, să văd un scor, mai mă uit în chat. Ferească Dumnezeu, ești nebune. Bă, deci românii sunt altceva, e incredibil. A scris un băiat, hai bă cu o gagică frumoasă. Incredibil. Mă, și sunt băiat, doamnelor frumoaselor, vă ofer și eu un călduros la mulți ani. Regi. Nu, Nigma nu și-a luat disband, doar au plecat de la organizație, echipa a rămas. Au adus-o pe Zaz în echipă în locul lui Vilga, dar echipa a rămas, doar că nu le mai țin Nigma Galaxy și ca auto-organizație. Scuze, eu eram? Ok. Enough info on the intention for OG to again go back to these apartment hits. A has been the game plan without a doubt for OG. And Molly's annoying. Oh, Hauser still finds a pixel and takes Fiku out of the picture. Gonna rotate one back to B, even though it's blocked for now. JT e mai mult Ben Arfa, dar... Collar about to retake all of middle with Liege behind this smoke. Nice block at 40 seconds as well. Pressure's on OG, they're going to have to go as this fades. Well, boost up could be nice. Wow, he still gets a double. That is despicable. I mean, that's something you always like about JT, right? Is he's not afraid to be very involved himself, and he's showing time and time again that he is capable of it. Care cea mai bună echipă la FT? Echipa lui Ana. A câștigat 2 ani la rând de echipa anului. Și au și câștigat cele mai multe turnee în ultimii 2 ani. Alexa nu are cont de HLTV, deci nu te-a votat? Ba da, Alexandra are cont de HLTV. Ba da, Alexandra chiar are cont de HLTV. Getting away with a double there, though. That's outstanding from JT. Just seeing a lot of we haven't seen an execute for OG. Every round they've won has been contact, like walking around on A flanks. Keto getting some kills. But I'd like to see what a B execute looks like. They're getting a lot of. Ce-mi place melodia asta de la pauză, de la Blast, nu știu, îți pare și mecheră rău de tot. Dar din păcate e melodie specială pentru ei, e custom, gen nu există. Let's see something loud for OG. Nearing the end of their T side. Yeah, I mean, you know, thus far it has been pretty measured, we'll say, from the OG squad. And I think they've looked to take many a risk. It's been quite easy does it in a lot of these rounds, trying to keep it slower. And it was working out for them early on. But yeah, I think now is probably the time for a bit of a pace change here. Right, because Complexity, they've also been holding on to util. They don't want to throw it all out early. They know these takes have been coming later in the rounds, and so you can look to offset that a little bit if you pick up the pace here and now. Halzerk run boosted across over in middle. Not given a fight early. And Regali just sneaks under his crosshair.
Oh, the boost up. Bravo, JT băi, was not ready Kitu. for that. It's a good grenade, but it's a costly opener for complexity. They force a Bă, singura rotation. parte nașpa e aici e că cam au economie continuă ăștia complexity. Asta e singura parte, singurul downside în punctul ăsta. În rest mi se pare nice, ești nebun, adică... OG lining up a full exec. Kolov read this one. They trust in floppy, the solo anchor. Cel mai joacă sniper, top 0 nu prea ai ce să joci. Mamă, dar uite cât sunt aici, ești nebun. Mamă, bun. Bun. Îl știi și pe ăsta, nu? Nu mai am cum să scoată din poziția asta de aici. Dar are floppy ăsta, flash-uri. Bravo, bă, la limită. La limită, ești nebun, dar o secundă dacă mai... Dacă dădea... Dacă nu spama floppy ăla din bază și dădea direct flash, era gata runda. Da, NA nice. De ce să ajungi cu echipierul? Da, speși pe smoke și lași pe al tău să moară în site. Hehe. As he rounds the corner, Fiku is just homed in on the angle, and so it's cleanly done out of OG. Nothing crazy, nothing convoluted, but just these site takes done well from the mai OG joacă cineva? Nu, după meciul ăsta... Adică mai e un meci imperial cu Monte, dar... Nu o să mă uit la vezi. O să vă fac... După meciul ăsta o să vă las raid de la Alexandra, care se uită la fete. Care se uită la fete, la echipa lui Ana versus Nip Female. Verifică nu las să se intre în casă, că nu câștigă joacă după. Pana mea, ce vrei, n-ai văzut mișcau aia Ada bici cu sus, direct din mansardă? Și l-au rupt mansarda la Falcons, ziceai. That would be a disaster. Yeah, there's been some big util damage done early on here, though, right? Keto is immediately brought down at 12 health. Hai să se uită la fete și tu la băieți, două jumătăți, vezi? And so once again, it's just this kind of group style. They don't have any presence of mind elsewhere on the map. Instead, they are just all in on going for this B play. Is there a smoke that will come down in time? We've got two ready. JT holding his, Grim on the jiggles. And then comes the rush. It's jiggle piggle for Grim, but Ce bine JT is the s-au one who dus finds în bază himself in the acum, night bă. garden here, up close. They sneak in under cover of darkness, under cover of this smoke. Grim dealing with the wrap through ruins. First kill found. Au văzut, cred că JT Nexus, back in the nu? site. His teammates move in up Bun, through bun, banana. bun, bun, Just bun. needed to stay alive, buy them some time, and he's done that. Now they move in. Ce le faci, regali? Ready to deal with it. Him and Regali Let's lock go, out the OG. banana Hai mă, play. că-s botale sunt complex ăștia pe Inferno, ești bun. And with just Botale zero de left tot. standing, I mean, we've seen them attempt these 1v3s, but you can't justify this one. Și cred că și suferă acum după major, după alea, după alea. Board for complexity as their money runs out here. That AWP is the big ticket item they're going to have in the next round. That's what OG wanted to do last round, right? The full wrap through ruins. I love that play. You don't see that very often. Săracul Grim a primit toate năpastele și chel și cu ochelari, bă, frate, bă. De ce sunteți full bulu, bă? Și n-au bani, da, a salvat reducere ăsta AWP-ul, dar oricum, tot e bine 6. Se ia 7, 8 de fapt, mă, la 80 de economie, el se ia 8, OG, 8, ce 7, ești nebun. Ce s-a jucat 8 direct. Au luat și pistoalele complexe. Bă, sincer, e până acum unul dintre cele mai bune hărți. Cred că i-a ajutat un pic și că se joacă pe net, to be honest, că 100% sunt mai confidenți că se joacă pe net. Mai confidenți, mai încrezători, 100%, 100%, 100%. But OG, giving us something to root for right now on this T side. Breaking the money as well in round number 11. So the chance for an 8-4 is definitely presented. Just this saved orb. Looking a hero. Tragi tu pe lângă, băi, Radu. I mean, with Halzek holding the line down, timing, it gives uite timing, confidence to the nu. pistols to try and move in. Te-ai dus, băiule, te-ai dus. Lining up just to miss it. Te-ai dus. Halzek. Yeah, there was potential for this one to be exciting. Uite, poți să joc cu MP7, ce faci, mă, heavy code? But it should be gone now. I mean,
Nu mai Everyone faci. stacked up over here towards A, with the exception of Grim. Heavy God waiting up close should just get rewarded for his patience eventually. He's doing a Nerds impression with the Florinel. Bravo, băi, OG 7-4. S-a salvat ăsta, poate le omoară Heavy God. S-a anunțat Heavy God, s-a creat și un glonț. Nu, timing. Ai. Oh. Ce faceți, băi, frate? Un v-ați calificat la mici și trageți pe lângă, băi? Măi, complexitate mică. The Eagles didn't do well by complexity here. And honestly, I hope they keep the pressure on, mate. That AWP is trapped down in the pit. You know it's there. Heavy God has done all the info. Ai văzut că Leverkusen se reconstruie de Karabakh? Păi cred că trag full pentru titlu, mă, Leverkusen, sincer. Full pentru titlu. Pe Leverkusen ne-a luat niciodată titlul, ești nebun. Dacă aș fi în locul lor, în Europa League pe acolo se joacă an de an, probabil, și așa. Bun și polar. Mamă, mai are bani, oricum, dar n-are nimic. Tot e bine. Am mai scos din utilități, că avea bani Heavy God să-și ia polar, da. E bine așa, ești nebun. E bine așa. Eliminatoriu, da, la blastul ăsta toate sunt eliminatorii, da. Recregat de 7-3. Bă, nu prea e așa foc AWP-ul pe teromul, frate, e mai bine să joace cu armă. Dar cum e harta asta, nu prea e snaiba, îți dau ăștia smoke oriunde, fight-uri apropiate, n-ai ce faci un pic pe banană, ți un pic pe mid. Uite, și-a luat acum probabil că, ori n-au ăștia mai multe utilizări sau ce, dar nu e neapărat necesar să joci cu polarul, adică pe counter merge, pe counter da, o să-și ia probabil cu orice rundă în care are, dar pe aici merge și cu arma. Mai ales Antieko și așa. Bravo, băi, Halser, băi, tragi și tu pe lângă, nu? Bravo, băi, Kito, bă. Hai, un 2-0 scurt aici, OG. Intrați pe terul pe Anobi și băgați la balamoc. Oh, nu a putut, mă, că era în crouch. Oricum îi știu pe amândoi în bază, gen. Îi știu pe amândoi, au auzit pe ăsta pe amândoi. Îi știu pe amândoi, a anunțat ăla. Bravo, băi, regali. Solid astăzi. Hai, let's go. Parcă slăbire egalicea sau mi se pare mie? Sau e doar la acea vârstă în care mănâncă și nu se îngrașă? Hai, un 2-0 scurt aș vrea să văd aici. Hai, că suferă prea tare. Eram sigur, bă, că o să sufere complex ăștia. Se vede așa după ei, nu știu. Iau dueluri ca și cum ar fi pe LAN și pe net parcă-i cocoșează OG, ești nebun. Sunt și server de retake? N-am server de retake, am server doar de respawn atât. E toată greutatea la Heavy God? Oh, ok. OG joacă așa pentru că a plecat rugat, dar chiar au coach acum oare? De ce tot zici că nu sunt la major? Păi nu, zic că sunt la major, s-au calificat la major și de-aia suferă acum, cum ar veni. Suferă cum ar veni, de-aia. Joacă Navi dacă știi. O să joc următorul meci pe care l-au Navi este la Major. Major începând pe data de 17, dar ei cred că primul meci l-au pe 21, cred. Cred, da, cred că pe 21 joacă primul meci Navi teoretic. Dar las că e bine, lasă să, bă frate. Dar asta e important să aibă și momente de-astea, să nu joace în continuu cum au jucat în începutul ăsta de an. Ca să poată să pregătească lucruri, frate, să fie, să se antreneze, să alea, să mai vină cu chestii noi, că nu e chiar așa, trebuie să antrenezi lucruri, să testezi juste, de alea, bam. Doar vreau să-ți urez o seară faină și rămân la vizionat din umbră, te pup, Shelby. Mamă, ce are femeia în picioare? Na, așa am zis și eu, Denis, așa au zis băieții, că nu pot să cred că te-ai uitat acolo. Așa am zis și eu, așa am zis și eu, nu știu.
Seamănă puțin Grim cu Pendac dacă s-ar fi uitat la Sedan în loc de Florin Piersi în copilărie. O singură femeie în ceea ce doar cu remărci vis-a-vis de ținut tău. Stai liniștit că toate remărcile la Alexandra Păceat, ești nebun. Stai liniștit, se vorbește numai, deci niciun comentariu legat de meci. Full discuții despre toate femeile alea de joacă acolo la echipa lui Ana cu female. Full discuții numai de femei, ești nebun. Avem pe Vladic ca coach. Cred că o mică cacofonie, dar nu știu dacă o să mai vedem vreodată muncea. Cred că a fost o ocazie unică. E manager, adică șansele să... Adică apare în vloguri și alea, dar... Oh, fiți atenți că vărul chiar are o tentativă de păr. Nu e full bald. Some nice little BXX towards the end for OG and some cool ideas in there as well. As Complexity, fresh off a flight, back from Mexico with a smile, have immediately been given a reality check. Yeah, they really have, man. Getting a little too excited, it would seem. As that's the one. Mulțumesc că am putut asista la apariția lui Vladi. Perfect. And this is the guy leading them, right? Vladi n-are cum să mai apară vreodată chat pentru că este team manager, adică șansele ca să mai dea afară vreun coach de ăsta așa sunt mici rău de tot. Dar poate la următorul blast, cine știe. Uite, Lambert că e coach acum la OG, deci... Uite, nici nu e acolo că e un bootcamp. Importante pistolele aici, O4 ăsta e... E un fel de 10-5 așa. Importante pistolele aici. Nu decisive, dar cam importante. 4 ăștia să duc 5 bale. Bun. Let's go. Bun. And OG have certainly been footing the bill for that thus far. Oh, there we go. Dual Berettas in a dream, a tiny little choke point, but it's Regali alongside him that ends up giving up that man advantage. Tries to go for the trade, but is locked out of it. Nexius, they are in it, they are out through the apartments, but they're not looking at him yet. Grim will turn on a dime and deal with that side player. Mi-a dat flash-liș când l-au dat pe cameră. All in all, a great 3v5 and Kolob won it. Ar trebui să încerce runda ce am swinging. Oh goodness, okay. Well, he'll give it up after a bit of damage. Just staying alive is enough. It's going to distract them. Chase him down the wrong way. Going to break that window. And Fiku will finish the job. Okay. No kit, but nothing to lose in giving it a go. They got a smoke for the bomb. They need to kill quick. Halzak hits his, and Grim back in pit will not overpeak. The bomb is for him, and the round is as well. NT. With a pistol, but they took the first Harry. Am 0 puncte pe Cadian după meci. Cum mă, că a jucat bine? A, de fapt, stai, că a jucat bine doar pe Inferno. De fapt, dacă l-ai luat Tigălă, pierde echipa, da. Than it did before because of the hit off, but yeah, tag pause. We're actually giving Keto time to fix it. Our CEO on the line, ringing him. Fix your camera. Yep. People want to see him, man. Keto's really tall. First time I saw him in person. L-ai pus suport și am luat Chopper Eagle, da. He's really tall. Chopper cred că e singurul pe care l-am în ambele echipe, sincer. Okay, that is. I was gonna say pretty tall. No, that's really tall. I can't. He's not actually 6'6". Well, he might be. So what's the point in this? I don't know the actual height. How tall is he? It doesn't say on his Wikipedia, does it? He was towering, and I'm not a short guy. Okay, James Banks is tall. Yeah, taller than James Banks. Ooh. Oare cine purtau GG-urile alea de la are Heavy God acolo în spate? Mamă, dar adevărat că îl țin în hol, să moară Jana, se joacă direct din hol, no joke. Really? Yeah. I believe it. Yeah, and if he's wearing stilts, he's even taller. He does like stilts. He does always have his stilts on, doesn't he? Yeah. Navi joacă la Blast. Navi s-au calificat deja, nu au nevoie să joace la Blast. I don't have any other like height-based stories. Floppy is Navi s-au calificat deja. Chat, nu uitați de giveaway zilnic, că l-aveți în pin coment acolo. O pereche de mânuși de $77. Dacă vreți să aruncați și un like acolo, să faci noi 2000 de like-uri, ar fi frumos, dar acum na, voi. Considerați și voi, băi, frate. You like tall players? Yeah. Give me name the top 5 in order. Who's the tallest pro player? I'd say Keto's probably up there. Literally. Rain's quite tall. Rain is pretty tall, and he's pretty built as well. James in top 5. Really? I'm trying to think. Is James that tall? James is quite tall. I'd say Keto's taller than James. OG sunt bootcamp?
Is he crouching down in that YouTube? Nu, n-ai văzut că e video de la în hall. Nu sunt bootcamp. Complexii sunt bootcamp, că ei sunt din America cum ar veni. Și vine în Europa și se joacă de undeva de la o facilitate de asta, de la o sală de undeva, de nu știu cine de unde. Pare că e un loc așa unde vin de fiecare dată când vine în Europa. De ce nu joacă Navi? Pentru că Navi s-au calificat la un alt concurs. Deci ca să-ți dai seama ce e ăsta la showdown-ul ăsta, e un fel de last chance de la Blast, cum ar veni. Adică au fost grupele unde Navi au avut grupă cu G2 și cu încă două echipe, au bătut de 2 ori pe G2 aia și s-au calificat la finala de la Londra. Și echipele care au pierdut acolo, adică locurile 3-4 din grupă și cu niște echipe care au terminat pe 2, se joacă aici la showdown. Whose stuff's broken? Let's figure it out. Come on, JT. He's just had enough. He's leaving. No, or is he going to go help someone to his hotel room? He's done. Well, this was his resignation. Jason Lake subbing Goodbye, JT. I'll be like, what? Really? I like this. I like it being a little more free-flowing. Like, you know, we can talk about the game as the game's ready. This is kind of nice. I like the slice of life view that we get into how everyone's set up. Obviously, you know, being on boot camp, you're kind of more so just looking at the facilities, but yeah. I like it. You got some sound dampening on the wall. That's good. So you don't have the echo. Elige loves it. Clearly. Cum e că fiseam doar 100 de ore, pot face cont sau... Poți să te joci pe PC, da, dacă ai doar 100 de ore. He's just enjoying himself, isn't he? Grim, poți juca și cu prietenii, poți juca și random. Poți să faci exact ca cantor normal. I know he's been trying... Look, he just cracked a smile because I said that. He's been trying to grow like a nice beard as Grim. Yeah, like he's getting into the... what's it called? Where you take care of yourself? Grooming? Yeah, getting into that. De la complexii sunt toți din... But I don't know why. It's not like I'm like the reigning authority. In USA, I don't know, man. I don't know. Because like if I shave my beard myself, it looks horrible. The key is you find someone else. You find someone who's really good at cutting beard hair, and you go to them. Like right now, I cut my own beard. Oh, that's why it looks. And it looks Da, că a venit vorul la calculator. Like a little round face going. Nu fi trecut și pe el una alta, na. I think we're getting back in, folks. JT sat back down. He just said, "Floppy, bro, you got to plug your mouse in." Nu fi trecut și pe el una alta. Manscaping, that's the word. Oh, okay. Although isn't that also other hairs? I don't know. Hey. We'll find out. Stay groomed. We'll get Grim's bush up later. But here we are. Complexity. Guns are out. No money for OG. If you're just tuning in, OG put up a good first half, but Complexity have hit the ground running here in the second with a pistol under their belt. They're now looking to play catch up. See? And that's all the kind of contextualizing you needed, really. And we got to talk about other stuff. How exciting. Unfortunately, Harry, this round is a little hairy right now. And no barber will save it for OG. They've stacked the wrong side. Bomb's going into B. And that'll be a nice clean ante. But keep in mind, this is how the first half started. Cold pistol and full ante. And they've done the same here. They'll lose a Galil. It's a nice little save, but don't get too worried. It's going to be 8-6. And coming off the back of the America's armor, I don't think Cole were ready for kind of pace that OG brought into this this T side anyway. It was very slow. There wasn't no rushes, no explosive rounds. Yeah. Nothing telegraphed. You were just out and playing like versus the likes of, you know, Furia. Yeah, you're getting run at. So a different vibe now. JT getting to lead T half. This is what I'm ready for. They get some guns. They remove OGs. And now the true test of the T side for JT. James has actually weighed in. This is the only time I'm going to revisit the height thing. This is the last time we're bringing it up. It won't get mentioned again, but James did say Keto is either the same size as me or a bit taller. Hey, he's so he's giving him that. He's honorable. 193 centimeters. Don't know what that is in any other unit of measurement. Use a conversion. Everyone's got it. It's just in Google. So here we are. Keto is a tall guy, and a tall order needed here as OG embark on their first rifle round on this CT side. I'm 185, so I'm like, you know, 9/10 of the Keto. Something like that. The maths may vary.
Apps pop, cheeky. Heavy God's down in pit. These are the two stars of OG, but they're full blind. And Heavy God's got nothing. He gets a kill on the swing, but there's too many T's to trade. And Cole just win the round like that. What a slap in the face. Regali never even got to see. And Complexity, that's a nice confident display in the first gun. Yeah, I think, you know, this is a very nice moment for Complexity, right? Because in that first half, as you say, they were kind of playing at the pace that OG were playing at, which was pretty slow. And I think Complexity are a team that do quite well in the chaos. Nu, stați așa, caut ceva 2 secunde. And so here, where they get to set the pace a little bit more, I think you're going to see a far greater variety of paces out of the Complexity squad, right? They certainly have that ability to slow it right down, give a bit more room to players on the extremities. There wasn't a whole lot of lurking out of OG in that first half. Heavy God did it a good deal, but it's not like he ever had like crazy rounds. It was really the exec that would win them the round. And so I think Complexity, yeah, we're going to have a bit more of a varied game, a bit more of a roller coaster going on. Up until now, it's been kind of a I was going to say a drag race because that's in a straight line, so it's the same pace, but then that's too quick. So it's like more of a, I don't know, what's like a slow race in a straight line? As the snail crawls, as they say. Yeah. Kind of like as the crow flies. Wait, a snail or well, so like the rabbit I think the crow just eat the snail. This is your first problem. Pretty tasty. These crows ain't loyal, I'll tell you that. So, Nexius peeking down through mid. Gets involved early on as Complexity take away Apartment's control heavily. You're on fire today. Deal angle. Can he get it though? Body is not what you want. You want the head. Oh, Leech gives him. Ce-mi faceți? Oh, low. Oh, low. Oh, low. That's 3. Oh, low. Oh my goodness. Ce ți-a făcut? Se pare că ratezi ceva? Nu înțeleg. That is absolutely mad. Mi se pare că ratezi ceva, nu înțeleg. A heavy god indeed, a heavy hand. Liberal digs out through the apartments. And he's got bullets for everyone. JT is cowering in a corner. Terrified at the presence of a big deity, a heavy god. And hot hands now, he's on for the ace. Atent că întoarce runda asta meci, ești nebun. He should get this. They should give him this. JT, a dead man as heavy god. Fiți atenți că întoarce runda meciul ăsta, fiți atenți. Absolutely beautiful ace round. That was the cleanest dig 4K I may have ever seen. Nu am pus la paret. Nu, căutam ceva, dar n-am găsit, n-am găsit. Căutam o conversație pe Discord, dar n-am găsit-o. Nu cred că o voi găsi prea curând. And then down a short as well. Oh, we're all Deeg fans. It's the one gun that everyone loves unanimously. And so when you get to witness a play like that, that's special. Beautiful from Heavy God. Speechless. And that's why people are talking about this guy. If you were doubting, well, you're not anymore. Bloody hell. Ce bani au acum OG, altceva, altfel economia. Uite cât de mult contează runda asta. Au făcut fragul ăsta regale cu harta, cred. E gata, au bătut harta asta. Winding their sails, sending down B with an entry from the AWP. Tito follows up. Heavy God's still here in the bomb site. Haircuts to hand out. Nexius behind the box. He can swing on his teammates' contact. They're all coming here. Heavy God lies in wait, and the rest of his team here around him, but they start to fall like flies. Heavy God's going to have to stand and deliver again. Keto dead in rotation. Heavy God can't control the spray. So they wrestle past this three-man hold over towards the A site. Regali hot on the heels with a backstab. He would love to make an incision now, get rid of this crossfire between pit and site. It's a strong position for Halzerk and Elige. Bomb now getting planted. Fiku makes noise, trying to bait the peak out of this pit player, and Regali will deliver. It's all on Halzerk now. 2 kills to the good already, but he's got to finish this with 4. He's got to finish this in 4. N-are cum, mă, niciodată! Ce se întâmplă, mă?
And so from Heavy God running wild in the last round, Hauser gives us a taste of it now. This is heroics from either team to try and regain control of this game. What a display of individual ability in this game. This is a frag movie of a map right now on Inferno. Great shooting for Hauser. Gets that crucial trade to Heavy God. And man, Hauser closing clutches with an AWP. We've been seeing it all week long. And it's going to be a long week. No. Another camera drop for OG. That one hurts to lose, man. Felt like they did everything they needed to with that double kill down Banana. But Cole find a way to break in. JT on his last legs. Kito's going to clear this, but it doesn't matter. JT, outstanding kill. I-a văzut număr înainte aici. Flash play ready. They got to wait the smoke out. Here it comes. Miku surely calling for it. There it goes. Oh, it's not clean. He had to get that and get out. Instead, Cole hold the man advantage and get ready to explode out apps yet again. De ce mă sunt ultima gură de babă? Hero in the last round looks to be a difference maker again, but his shot from him. His teammates trying to get out through the apartments. Mamă, dar parcă nu mai merge nimic să mă așa necredibil. That's ugly spray right there. Famous last word cu fragul ăsta care a câștigat harta. He realized they were probably walking him apps. He had his teammates cover, but they both just get. Ca nu mai fiți gogoșari, ești de bun, că nu e ca și cum. Ai văzut ce rând au pierdut 5 la 2. Just doesn't matter. Complexity level out with 9 apiece. Mai fiți bully. Mai fiți bulul, chat. A tie game, but not for long. Complexity on the back of this round, on the back of 4 alive, they start to make a bit of money. They start to build up a bit of cash. Just a little bit residual, still knocking around in their pockets. For OG, they're broken. And so partial buy here at the very best, and that 1M4 to play around. This is where Complexity can look to grind this game out and put a stop to OG's reign of terror. Put a stop to a team that you felt like would have been inspired after their heavy god ace round. Like se mai întâmplă și anumite chestii. Chiar vreți să vă apuc aici să vă zic că am probleme sau că alte chestii. Dacă stau pe telefon, stau că trebuie să stau pe telefon sau că am primit niște mesaje la care nu pot să răspund, că sunt live de 5 ore aici de bun și lumea mai și lucrează sau mai fac chestii și mai pe seară unii dintre ei. Nu stau pe telefon să vorbesc un mesaje gen așa la mișto cu tovarășii mei. Sau că trebuie să răspund la niște chestii și că sunt lucruri importante la care nu pot să nu răspund. De-aia stau pe telefon. Mă joc 2048. No, you need a pause. You're not fine. Catch your breath. You probably think you're fine. You're not. You're not going to ride that momentum. You're shaking. Your hands are sweaty. Sound like you're talking to yourself right now. I am. This is for me more than anything. But as a Deegan joiner, la bucur ca și al de la Mega și la deschisare de povăr cu brânză de bordov. Bă, e doar aroma de cașcaval, nu știu, nu e, adică, na. Mai mult miros. 248, era tot pe vremea aia, da. Bun, bun, bun. Bun. Erau două smocuri, de-aia nu s-a spart asta, Like I said, you're not expecting Complexity to run important asta și următoarea. Eu să-și la banzunul ăla. M-am zis în 2018 care script de bunny hop. Da. Erau copii care ai bolă pe zun. Cum să zici asta? Și mă rog, am înțeles că pe lângă că l-au desconspirat ăștia pe Twitter, pe lângă că avea scripturi și așa, se juca și cu coduri, cu wallhack și cu de-astea și se juca și la low, la silver și la de-astea, adică la modul omul ca să scoată alea, se juca cu script de bunny hop, cod și la silver. In the dark, good grenade from Keto. Actually going into the lion's den. Yeah, they are going into the stack, right through the smoke in at top of Banana, in fact, but JT makes it work. Entry king. Era bun stack. Heavy got dead and dealt with, and Keto left up in this one all alone. I mean, no harm in giving it a look in, I guess, but not long for this world. Dar cred că și-a luat bani de mai multe ori, nu doar o dată, Complexity move up on a double digits. Adică oamenii din comunitate care sunt de câțiva ani știu că
Na, că e un scripter și că asta tot, doar că face content și așa, adică... Asta că noi nu vorbim de un băiat care face, joacă cu coduri ca să facă content și lumea îl consideră un super creator că face chestia asta, știi? Adică la modul... El creează niște clipuri pe care lumea le visează și după încearcă chestiile alea match. Deși chestiile alea le face versus silveri, repet, cu coduri și cu script de bani. Adică... If you're going to take that spot over Liquid at the major, you need to continue in that stride. You need to show good form. Here in Showdown, a side of the market into London in, and a major with expectation from complexity. There's a lot on the horizon for this roster. And right now they're holding strong. Yeah, I mean, one of the things I'm so happy about here is seeing complexity remain, you know, resilient. I don't want to keep bringing it up, but after that heavy gone round, like, nu e atât de, adică în comunitatea pro și așa, în comunitatea oamenilor ca lumea de Counter e total irelevant. Și nu, adică nu se discută prea mult despre el, că nu, adică singurii care sunt copiii aia de casual care se excită când îl văd că face chestiile alea, știi? Dar dacă știi de cum le face și îți dai seama, nu trebuie foarte mult IQ să-ți dai seama cum le face, da, nu, te lasă rici așa, adică. That's kind of like the RMR, man. He was having some really strong games, and especially on T sides. You know, you often talk about in-game leaders entry in, și-a luat de mai multe ori bani multor odată. They can not only piece together where people are, but just sometimes just be traded because in-game leaders. Bă, la B aici sunt ok, aș zice, nu? Ah, ba nu, Fico și cu ăștia mai au decât în zon și he. He only has quiet games, but when he's just unleashed, getting double entries. Au două molotove pe ala, avem niciun molotov. I remember those games where he would be playing on like 200 ping. And he would be going in first and he was still making it work back and go. Regali and Keto open up this round to me. There's something for OG here, right? If they don't win the 5-on-3, they're not meant to win this game. Bravo, moment, atac și de ăla e excelent. And it's worth its weight in gold. Floppy, hello, where's this come from? Low HP on both of them, but it might not matter. Floppy's dropped 3. And this falls to a 2v2 now. Halzerk, he's already dealt with OG in rounds like this one. And he gets these long sight lines on the AWP. They're putting a lot of stock in this flank out of Fiku. So slow. They're putting a lot of faith in Fiku to come in on this backstab and open up the round. But to get past them, to get through this, you've got to get through Floppy, and you can't stop him. You can't stop the flop here. Doamne ferească Dumnezeu! As Floppy, one shy of the ace, recovers that round. In what was it? What, a 2v5? 2v5. Fully 2v5'd, locked out. They should not be winning that, but Floppy goes absolute ham on the OG defense. All poised by that first flash for Halzerk, and it gives him the perfect pathing. And it really is the perfect pathing. Not just clearing it, he knows it's a crossfire, clears sight, gets into graveyard, cuts a rotate, who is not even trying to deep peek yet, just trying to get set up, and that breaks you. Cole didn't break after heavy got Stegrad, but that will kill OG. Yeah. No, you're dead on. Ce runde, bă. Considering, you know, my whole elevator Bă, pitch for this matchup was kind of the spirit level, the bun. judge complexity against this is fantastic. They're experienced in these regards. They can't afford to get offset by having a crazy round go against them, and they haven't yet. Hey, 5v3. And they're the ones offering up the big moments now. They're the ones offering up Hai the că e bună clutches. asta. A 2v5 again. Halzerk and JT left up in it. Surely there's a limit to how many of these you can win. Yes, but surely you can't win all of them. Smoke down, but you'd like to say so. Nu se poate, nu se, n-are cum. N-are cum. Mollies go down. Băi, e script, are script, nu e. E ca la FIFA, n-are cum. E ca la FIFA, n-are. Green, well, he has to do it all on his own. Captain goes a step too far. Halzerk goes for the deep peek. Trying to cut this AWP off. Regali's got to reposition eventually. They want to again await a flank. This shot from the AWP, that gives Halzerk a chance. He's been able to reposition. He's been able to tuck himself in, but the pistol brings him down, and Nexius finishes it with the dig. Man, that was so winnable, to be honest. Mamă, dacă nu aveam șansă oricum ca vi dădea la he. Calmați-vă, chat. Calmați-vă un pic.
Nice try. Great entries from JT. Calmați-vă un pic ce aveți. Băi, e script o dată, de două ori, dar după se rezolvă, frate. N-ai cum să mai, na. And that's scary for OG, right? It's not nice to be in a 5v2 and you're constantly worried that you're gonna lose that. That's not how the game should work. It's not sustainable, mi se pare că sunt morți complex ăștia pe artă asta, dar sunt buni individual așa, au cu player individuale, dar... Not as close because Complexity had such a solid T-side. Lambert ăsta numai francez îmi zici că e direct full mexican, ești nebun. Și-a și ridicat un pic burta acum. Ia Lambert ăla așa. Hai să ridic un pic burta de aici, poate se mută ghinionul, ești nebun. A ridicat direct, și-a ridicat tot stomacul, mâncați. Adevărat că nu e fiecare zi duminică să mor, dar e importantă runda asta aici, mi se pare că nu mai au bani, ambele echipe nu mai au bani. 6 chicken kills, damn. Guys are savage. Very, very important. Ieri m-am culcat când era 1-0 pentru Falcos, când mă trezesc, văd un 2 pentru metism și s-a întâmplat, dar e nasol acolo. Na, idee, ești nebun. I-au cocoșat pe overpass și pe vertigo. Falcon să ia, au avut doar noroc că au luat niște clutch, că altfel nu era așa strâns meciul niciodată, nici pe vertigo. Și ca foarte frumos metis, foarte, foarte frumos. Dar din nou, mi se pare că o mare parte din asta se și datorează faptului că joacă pe net, știi? Și na, contează că e altă experiență față de LAN. Hai, Ogu. Hai că e bună rundă și ăștia copii pe asta mai au bani, adică e tank ce ai. Au luat runda asta, OG au câștigat meciul. Lambert să știa în done din erețe. Mă, doar 2 aici, bă. Nu, Nexus. A tras Kelly ăsta, ești nebun, a tras Garcia. Bravo, bă, Garcia, le tragi tu runda asta, a? Bă, realizați-vă, deci ca să înțelegeți că nu e vina mea, meciul ăsta are delay 4 minute față de stream-ul oficial, adică față de meciul live, pentru că se joacă pe net. Este delay de 2 runde, practic eu când am zis deja ceva, s-a întâmplat de 2 minute lucrul ăla. Nu are nicio treabă ce zic eu, runda e jucată deja. Faptul că nu se dau spoilere e că le-am spus oamenilor că și-au hai dacă dau spoilere, că la casele de pariuri apare meciul cu 2 runde în față. Adevărat, el e joc cu 15 și uite ce fraguri face. Doamne, deci e full unlucky, ești nebun. Trebuie să-i întoarcă pe... Dar de fapt, bă, să facă overtime și aici, ca o banca lumea, ce ai? Dă-l pe Florinel și că bagă microfonul în gură și eu personal te iert. Oricum Aprozar, ești la un click de hide, stai liniștit, ești la un click de hide. Aprozar care runda aia, când au luat-o prima rundă, de-au luat-o aia 2-5, a zis, stai să vezi runda asta că o să spargi monitorul, așa a zis. Ca idee. Aprozar a dat spoiler la runda aia, prima aia 2-5, te-au luat-o din short de acolo. A dat spoiler Aprozar, stați liniștiți. You know, give up the opener like that, but if he's never aware that that's kind of a possibility that Heavy God is back at the apartments holding only for the walkout. Nu, Aprozar prima dată nu-i dăm hide, îi dăm timeout de la 24 de ore. Că e activ aici comunitate și nu pare... Și-a cerut și scuze pentru spoiler, dar un timeout de ăsta 24 de ore... The opponents are ready for. I like this. And he tries to deal with Heavy God up in the apartments, but locked out on that first peak. Bun, ce le faci Heavy God? Nu e GG Aprozarul. Maybe they can block now. Smoke is in the face. Complexity still going to give it a go. They know they've got a 3-on-2 right now in the sight, but the entry is denied. Grim again over the top. Keto just needs 1 kill. Just make this look easy, and so he shall. Halzerg in a clutch. Never count him out, but odds against him right now. Even the plant will be tenuous at best. He'll stick it. Oh, Dev, toți. As that molly fades, position taken. 1 foot in the door to Valhalla already for Halzerg. Bravo, băi, Regali. Regali sends him there. N-a apărut ca la flash pe ecran Halzerg, dar cred că l-a incomodat oricum suficient de mult cât să-l omoare Regali. Am mai jucat timea Apartments? Nu prea. Nu prea. And so OG keep their cool here. In spite of this like clean double opener from Heavy God over in the Apartments, that one could have got out of hand.
Alții că ce mai bun pe la momentul de față nu și pe departe. Îl aruncă oricând Sampaio, îl aruncă oricând Zivu, îl aruncă oricând Monesi, Broki. Nu. E un polar bun, dar mi se pare că face niște play-uri de-astea spectaculoase, dar mi se pare că are și momente de-astea în care e full bot și ratează niște fraguri de-astea ușoare, parcă nu știu, adică... Dar zicem că e un sniper rău. Mersi de follow Florin Nițu și 1 Alex cu 31. Și cu 2000 de like-uri, băi, chat, băi, 2000 de like-uri făcute în 5 ore muncite. True. But that's not really relevant to the game, is it? And so we're one round away from OT. OG gonna try and bring us there kicking and screaming. They really, the fact they're in this is commendable right now. Like this has been an like the Eagle round was sick, but nothing built off of it. Oh my god, running at them. Să le dau moderatorul Florin și Daniel, ferească Dumnezeu. He gets that entry kill and will die. Right after that, they weren't Mamă, able vezi to că trade făceau că aici la chit era rău. Au 2 cu 2 acum. Asta e dezavantajul la harta asta, că nu prea ai cum să stai să fie bine în situațiile astea. Adică trebuie să faci niște riscuri de-astea acum. Adică să stai 3 într-o parte sau nu știu. 4 on 4 here. Cole can still reignite this B site. Keto, is he just going to go for it? Holding a block. Mai au ăștia smoke la... Mă rog, e bun smoke-ul dat aici. Dacă pleacă Keto, e rege, ești nebun. Dacă pleacă Keto, aici e rege. Că stă bine în excesul acolo, trebuie să ia măcar unul cu el, dacă nu doi. Smoke aici, bun, he. Bravo, băi, Regali, overtime. Ali's trying to late lurk out towards B. OT, He goes man, OT. walking into Nexius, who gets a nice easy kill there. And that's going to leave you with this two-man push out in towards A. Time is of the essence. There's under 30 seconds left. And so they've got to get past this Regali Orb. They've got to get past Heavy God. And then they've got to get set up in a post plant to withstand this. And that's easier said than done. Regali dealt with. But Heavy God playing the long con, tucked in, back of the site. They don't clear him. He gets out with the first. Can't get past Floppy. And so Floppy has got to stand and deliver now. We've seen a great play from the Flop on this A site with the bomb planted. It was a huge 4K round. He's got to deliver that again, or else this is run back in OT. An OG group together. Floppy tucked in at the boxes, peeking up, doesn't get the vision on them the first time around. Fără emoții, băi, frate, băi, fără emoții. Ce ați avut emoții? N-am avut nicio emoție, stați liniștiți. E mort. E mort, Floppy. OG battle back and drag us into extra time. Yeah, nothing but commendable, nothing short of commendable here for OG to be in this game, considering they don't have a pistol round. They lost both ecos and complexity have pulled out a fără emoții, băi, chat, băi. Let's go, OG. But as a squad, OG Flop? dangling, still in this matchup, hanging on by a thread. Some excellent rounds coming out of Keto on the T sides. And Heavy God and Regali locking down short side. 12 apiece. We restart the clock. We saw what happens when we hit overtime on Inferno in that Liquid game. Suddenly, more risks are taken, liberties even, banana fights perhaps. Oh, brutal nades in over. And he jumps. Are they ready for Fiku, who flies him way up close, at least going to provide an equalizer here for OG. Bun. I mean, really, you know, this is a map that OG feel like they have to win. With Anubis waiting in the wings next, it's a good map for complexity. It's one that we haven't seen this roster play. Șmecheri, nebun, 2 heuri și aveau și boost cumva, nu se sta la niciodată când ar trebui să ia complexity runda acum, că n-au închis regula overtime-ului, dar... Oh, i-a luat unghiul. Uite un flash dat la mișto peste, i-a luat unghiul. Atenție. Fiku with a chance to fight for this round. It might be better call than playing a retake, but they are all patiently waiting for that reswing. And even if you waited, it would have been a man down. Da, regula, chat, regula, ce ai? And will remain the same for OG. They've got to give it up. Chat, regula, da. Not what you want to be doing in overtime either, but that's how the cookie crumbles on Inferno. Regula, ce ai?
Uite, complexii 4v4, oriunde intrau toți 4 la o rundă și s-au dus pe rând. Da, nu știu, uneori sunt de neînțeles colurile. V-am zis, mă, că e regulă, e lege nescrisă, v-am zis? Cât a fost, 12-9 sau 12-10? 12 parcă a fost. N-au închis meciul, bam, au luat ei prima rundă. Regula e regulă, băi, frate, băi. Doing anything towards Banana in the current meta, maybe dumping nades and going back to your bomb site and just playing that third player, dropping nades or rotating, or you leave Molly smoke in spawn. Flash ăsta a schimbat tot. Se n-a atungat aici lui Regali. Like old deep takes. E ora 9:20 și abia al doilea meci. Păi vă dați seama dacă era mărâdă la mai mare, gen. Și gândiți-vă că Soi au spart pe o hartă aia, dar pana mea ce vrea, mai fost un overtime, alea mai au problemă, mai nu știu ce. Oricum am zis că ne uităm doar la meciul ăsta, adică nu ne mai uităm la Imperial cu la Imperial cu Monte. În spate la meciul ăla. Deci n-a ținut o fangle? Nu prea e bine să ții o fangle acolo. Even just him lobbing this util and it keeps both those players there and it forces util out of the B hold, so that means, you know, they're gonna have that much less to work with in this retake. Flash out towards the apartments and Floppy gets the immediate trade. Regali's in hot water. Him and Nexius try to challenge for this top mid control, try to give themselves a bit of a safe haven here behind enemy lines. Alzerk's not able to trade this after teammates Molly that denied any peek out through the boiler. OG trying to come through the short smoke, but Floppy is just too fast. He really is. Nu, se băteau doi aici în unghiul ăsta, și Grim și Floppy. Put him in over towards A with a bomb plant to play around, and he just looks like a beast, doesn't he? Smoke is going to let them get in, but the time is the problem right now, and it's planted for pit, so Halzek will happily keep his head down and wait for Oki to make an appearance. They've got to go for this. Can't save forever in overtime, and Grim will shut them down at the first push. Someone needs to get on the bomb and hope for the best. They can't even find it inside of the smoke, and it's going to be complexity converting yet again. They even think there might be someone on. Not today. And the only play I don't like that round is Nexius comes through that short smoke on his own să mascheze scopul Halzer, cred că doar a fost timing. Hai că a fost timing aici, nu cred că asta a fost. Regali s-a Sampaius, subiectiv. Îți dai seama, Regali da obiectiv. Sampaius top 7 anul trecut, n-ai cum să compari. E Sampaius a fost anul trecut, a fost al treilea cel mai bun sniper după Zivu și Mones. Deci, na, grav, foarte grav anul trecut Sampaius. Bun, i-au păcălit aici. He's been very keen to do this. It's nice to actually see it work for once now, because Complexity have been disrespecting Util for the majority of their T side. So Regali sets up Nexius, both hit their shots. And OG fall back into a nice pass. Avem Regali la OG. They still have a lot of info. They can opt to play a full retake on B with the advantage. That would be nice. Or waiting, and they're going to give it to him dry. Molly will stop the mid fight, and Regali give it a second chance. Okay, out of nowhere, Nexius just destroys Grim in the middle. Oh, lovely nade. Lovely nade at a heavy god. We saw Keto's utility damage at 400 plus already coming into this round. OG have had some strong nades. They should be good to close on one on their CT side. Yeah, Regali's got this angle locked in. There's players watching the cross, and JT won't be able to survive the night. Keto hounds him down. And so OG managed one there over on their CT side. It starts with that Regali AWP getting involved, teeing up Nexius, and when they get into that kind of initial 5-on-3,
They ease back into the sights, they play Nu știu ce crossfires, they scotere play alea de around pe the Wikipedia, util. mă, They're not the ones sincer. feeling the pressure there. And that was Chiar nu știu. finally like one of these Egali sau nu, bă, sunt jucători diferiți, mă, frate. Nu știu, adică joacă polar amândoi, dar sunt profile de jucători diferiți. Adică nu, unul e un sniper mai pasiv, mai safe, Regali, și Xel e un sniper mult mai agresiv. Deci sunt jucători diferiți. Onyx al doilea ranking. Păi dacă se joacă în fiecare zi acolo, o să termine în top. Cred că adică cât o să joace, o să termine în top acolo. Bun, și băi. Și băi, această agresivitate. Vezi că e al doilea entry, ești nebun. 2 runde la rând. Antistratul bun aici. Dar aș direct cu cuțit acolo, clar antistrat full. Da, ăștia s-au rămas trebuie, nici nu s-au mișcat, fii atent, incredibil. Even a flash primed after Hauser takes a shot. Grim can be flashed, or why wait? Yeah, he's going to go in early. Tries to Bun, fight for even more. mamă, nu viață Keto, băi. Ends up out in no man's land, and that's where Keto gets the better of him. They needed logs there, easy trade. A shot from the Elige AWP. He's getting hot. Nice try, Elige. Nice try, Kelly. Nice entries for Heavy God. 23 and 17. Înseamnă antistrat tot aud asta, adică au studiat adversarii și au văzut că într-o rundă, adică că mare parte din timp Floppy ăla stă și face strafuri în clasă și s-a dus direct să-l omoare. OG member of Fiku hasn't been super needed. Nexius, you know, we said a few rounds ago, I haven't had to say his name all too much. Băi, e bine rău pentru ei că e în 5 pe complexity ăștia. Chiar dacă o să piardă meciul ăsta, acum joacă, e bine rău de tot. And it's another round where Regali opening on the AWP is the difference maker. Asta, hai runda asta. Complexity are frustrated. As far as they're concerned, this game should have been over by now. Ce over, mă, că au avut mare bulan, au luat o grămadă de runde 2 la 5. Regali still making moves in the start of these rounds. He is so keen to just ride this high and keep being involved in the early stages. Dacă îi bată OG pe complex, intră în top 30, nu știu. Trebuie să, nu doar se bată, să mai bată niște meciuri la concursul ăsta. OG au fost terminați, n-are legătură rămurău, Complexity au câștigat la rămură în America și tot joacă aici, n-are treabă rămurău, e un alt concurs ăsta. Păi și un flash aici la miștolul ăsta. First round of util, eyeing up a response. Hauser hits his. That Molly's a problem. It's a double. He's got to run right through it, but no one chases. Mamă, ce soartă a avut! Uite, a rămas un colț acolo! Certainly works. Oh, have a man up. Bravo, Heavy God. Misses that timing. Heavy God moves through the smoke as he pulls the pin on the nade. Mai sunt doi aici. Da. OG are not out of this round yet. They're still believing. They've got Heavy God on their side. JT lines up a double. There's the reply out of Regali, and it's left on a Fiku. I say this guy's on the This would be the time to show it, but he can't get past Floppy's USP. Și bine s-a mișcat GT, ăla a ieșit el din site, s-a dus în short, că dacă rămânea în site îi trăgea ăsta. Oricum Floppy ăla a făcut full bait acolo, ce ai? A tras 2-3 gloanțe, se uitau toți la el și a venit ăla din short, s-a băgat. Uite, iau, nu se uita nimeni aici. Direct, free frags aici. As well, and this feels like it's slipping through OG's fingers right at the final hurdle. A harrowing way to go. Yeah, I think one of the things that's so interesting here is that Halzerk in the first round of this second half of OT, he was locked out of it, right? He never got to be involved early, so he tried to kind of change that in that last round. He gets his opener, he gets his chance. This is a map that's been kind of dominated in the openers by these orbs, and so both of them are chomping at the bit to be that first man involved. So it's all a question now of who strikes first, who's in the right place at the right time. They are surrounding Elige. He is in bloody water with sharks everywhere. Keto sends a flashback up B, grenade
Bravo, băi, Ficu. Fiku gets his as Elite attempts aggression. He's been getting punished a lot on CT sides. Regale cotat la 112 mixer la 36.000, Melo 80.000, Vola 370.000. Da, nu știu cine scoate sumele astea, to be honest. So we may see OG shift their focus towards an A hit. Dar adică nu, niciodată n-au cum să dea Gamer Legion 300.000 pe vol. Niciodată. Nu își permit organizația să facă asta, nu că n-ar merita vol. Hai mă, alea ale voastre, 2 la 4, hai. Hai, alea ale voastre, ești nebun. Hai că v-au luat și 700 de runde invers, luați și voi una măcar. To climb this one through into another overtime or can complexity battle? Bravo, băi, regali, băi! Doesn't seem to think so. Now down to the 1v1 and Floppy looks to deal with this AWP. A missed shot and now he closes in. Floppy goes for the throw. Joci tu perfect, discheta de asta. Nenorocită. Right in the 11th hour, 16-14 and complexity take OG's map pick. Nice, trai, ești nebun. Și joacă discheta asta, ești nebun. Știi, el joacă, el face 7000 de strafe-uri. Îmi face nervi. Hai să vedem niște statsuri, că a jucat bine. A jucat bine, regali, hai să vedem niște statsuri. Ce e asta, mă? Ce e chat? Care e faza cu Ryan Garcia asta? A luat o raz, nu? N-avea voicecom, n-am uitat la voicecom-uri. It's over for him. Dar cine e ăsta? Cine e Verscar ăsta? E ceva artist de la... A? Care-i faza? E gen ceva artist din Finlandia de acolo? Știi ce scrie acolo? Dacă e postă pe HLTV. Ăla de-a făcut difference. Ce să citesc, mă, mâncați și grata. Daniele, ce mi-ai pus, mă, aici? Next turneul de păcălești Jaxi la nu? Asta e gostul Gamer State cea de anul trecut. Anul trecut la Gamer State am avut 2 echipe. Anul trecut la Gamer State am avut 2 echipe. Și e concursul ăsta, practic. Uite, Navi au bătut pe Furia 2-1. Ăsta a fost meciul. Și după i-au bătut Vitality. Și aici l-am mai avut pe Lau la Falcons. Cu Boros, Muhălă, MBK, Body și Lau. Și au bătut Heroic, dar au fost derby, au jucat bine și ori aici, adică 22-18 chiar au jucat bine Falcons. Da, au fost Vitality ăștia prea strong. Da, asta am văzut cu Academia ieri, cu de-astea. 1-37 regali, bine rău, au avut multe fraguri de impact regalii. 1-37, a avut cel mai bun rating prima oară.
are rating atât de bun momentan, dar mi se pare că nici n-are, gen, și o pierdut în continuu OG să mor. Adică... a pierdut cu Vitality, a pierdut cu Falcons, a pierdut cu Ecstatic, cu Gamer Legion. Destul de mult OG. Bă, e un clip mai recent care vorbește despre low DPI și high DPI ca idee și puteți să vă uitați la băiatul ăsta la Optimum care a făcut niște teste foarte bune și o să vedeți că este mostly placebo. Dacă vreți să vă uitați, e în care vorbește și de DPI și de tot, are el niște clipuri de-astea, deci ăsta e un clip mai vechi. Top banana smoke from spawn, stand in front of the rock, put your crosshair as shown, walk 2 steps forward and jump through. This smoke will give cover for the keys to come up banana without being spotted, puts a lot of pressure onto the CTs. Remember the top banana smoke from spawn. Nu e rău smoke-ul ăsta, că poți să-l dai, te duci în el și faci pic dacă nu se spargă ăștia smoke-ul. Therefore, I would say that is to retire my parents. And that's always what I like my goal is, and I want to perform because I want to give back my parents what they gave to me. My biggest. Ce marfă ești nebun. Ce marfă golul lui să-și retragă părinții, să-și pensioneze părinții practic. He's back. Da, anunța mă ăștia cine joacă Monte. A, joacă cu Sam, dar joacă cu Lin ăsta, a? Lin de la Montegen, dar a jucat prea puțin la ei. A jucat doar 2 meciuri. Ok. Ce rating are asta overall în cariera lui? 1.03? Are un jucător rău. Are puține meciuri, mă, up and coming, așa, are puține meciuri acum văd. Uite, la început era părnaie, au bătut ăștia, au cocoșat, dar după a început să împuște pe bărbați. Da. Interesant. Lin. Interesant. Prea rău băiatul ăsta, prea rău băiatul ăsta să mor. Mi-ai trimis sau ce bine, bine. Today we truly find out which gaming chair is really the best. Ce vrem, mă, ești de bun. Vitality Ends, toți de la foste echipe, n-ai ce să faci. Mamă, Magis care nici măcar de la fosta echipă are, de la Astralis, de la PH. Păi da, mă, dar ei nu se joacă de acasă niciodată, mă, frate, mă. Ei nu se joacă de acasă niciodată, ești nebun. Niciodată nu se joacă de acasă. Joacă outfit-ul ăsta, dar asta l-am văzut și am vorbit de el pe live, ești nebun. Maden ieri, dacă băteai acum că a pierdut, poate n-a. Dar dacă bătea direct geaca asta cu Blue G, era salt de repachit, ești nebun, ce ai? Am citit și pe asta, ești nebun. Și asta cu Veselu, asta mi s-a părut tare, uite ce a postat cea, dacă ați fost ieri pe live, ați văzut. Ce a postat ieri abonat Andreea. Sau, mă rog, pare că o fată, sau poate era un abonat și a postat ea pentru că l-a filmat ea pe el, nu știu. Am văzut asta, ne-am uitat azi la ele. Și asta cu sound. Dar nu înțeleg aici de ce se face bully, ești nebun. E o poză ok. Să azi și în judec, întrebam dacă și Magis este nou la verzi. Omul meu a folosit termen de fotbal la verzi. Ești la Falcon, un fel de Astra Giurgiu, jucător la a doua tinerețe. Chiar dacă joacă bine, îi ia FCSB-ul. A, care dacă joacă bine, îi ia FCSB-ul? Incredibil. A, doamne. Uite pe mine. Ia, dă-le. Ia.
Dar de ce nu le dați report la oamenii ăștia, sincer? Adică de ce nu dați report? Nici n-ai voie să postești ceva pe TikTok. Dacă dai report, ai opțiunea să spui că se joacă un joc cu coduri. Nu înțeleg, voi da share la chestiile astea aici de bun să-i ajutați pe ei, în loc să le dați report aici, mă, să nu le vadă nimeni și să își ia bani că postează chestiile astea. Adică aveți pe TikTok opțiunea de a da report dacă cineva folosește coduri. Navi Double Agent? Pe bun, e simplu cu tricou Falcon și tricou Navi. Asta cu Don't Using All Hack am văzut, e aici. Highest rated players on each map in the competitive map pool in 2021 against top teams. Mamă, simplu aproape toate hărțile în afară de Vertigo, regele. Ce mă? La anul 2021 s-ar putea să fost cel mai dominant analul Simple. Posibil să fost cel mai dominant analul Simple. Dacă nu greșesc. Da, Hapciu, am citit, am văzut. Da, ajunge... mai durează. Mai durează. Bine, rău ce ai. Master is a match MVP presented by Kingston Tech. Kingston ăștia sunt, cred că au și HyperX-ul, cred, parcă. Din asta schimbă pe jucători. Da, poți să ai și asta, depinde de... Poți să ai și tastatură, poți să schimbi și din asta, da. Dar cred că e mai ușor așa din asta. Dar poți să ai și din tastatură, adică nu... Asta se numește Stream Deck, așa se numește chestia asta, Stream Deck. Și are foarte multe... Adică poți să folosești la multe chestii. Asta e ultimul care a apărut. Tu practic aici poți să spui orice comandă de asta poate să fie customizabilă. Aici poți să spui volumul la niște chestii. Poți aici, de exemplu, să spui un folder și deschizi un folder. Poți să spui un șir de comenzi. Poți să faci foarte multe chestii cu Stream Deck. Adică poți să pornești lumina din cameră. Sunt foarte multe integrări pe care le are Elgato în chestia asta. Dar ei ce folosesc era un ăsta XL. Un ăsta mai mare. Un Stream Deck XL de ăsta. Mai mare, cred. Ba nu. Stream Deck XXL, ceva de genul, sau XL. Un ăsta, știi? Și și-a pus el acolo pe alea, na. Și na, poți să spui pe ăsta exact ce vrei tu, adică poți să spui să deschidă browserul. Poți efectiv orice comandă pe care poți face în calculator sau pe care, la care te gândești, poți să o faci cumva să se întâmple din ăsta. Și eu am unul, dar eu am unul mic, adică eu am de ăsta așa. Și am scenele pe el pus aici, mai am una alta. Mai am să opresc live-ul, să pornesc live-ul, să dau record, să opresc recordul. Sau cum are Loba, dar bine, Loba poate să aibă și script, că există un script pe Teamspeak în care spui tot chestiile astea, știi? Și atunci, opa, am ajuns la ziua de astăzi, băi, la React. Și băi, regii mei. La asta m-ați rupt cu tagurile, ești nebun aici, m-ați rupt cu tagurile în două. Mi-a spus una de taguri aici. The Valorant steal from CS again. They're dead adjacent. Guys, can it be even more obvious than this? Alright, upper. E prășion oricum. Și eu ne dă apă la moare aici, și a postat. Guys, can it be even more obvious than this? Shameless. Alright, upper. Shameless, auzi-l mă ce zice. Aoleu, murim. Hai să vedem de câte ori ai postat clipul ăsta, sau? Cel mai serios fotbalist Balotelli? Nu pot să cred, doamne. Umă tot petardă în vestiar, o incredibil așa ceva. Bă, realizați că asta cu Simple este full fake, realizați, nu? Că nu l-au plătit $15.000 pe așa. Lumea, adică probabil nu l-au plătit nimic, că dacă i-au dat la o lună, efectiv poate cel mai probabil nu l-au plătit nimic. Ca idee. Cel mai probabil nu l-au plătit absolut nimic. Dar dacă l-au plătit oricum, maxim să-i dea salariul de la Navi, nu să-i dea mai mult pentru o lună. Sau dacă îi dau mai mult, îi dau dublu, să zici. De la 50.000 îi dau 100.000. Dar nu-i dă nimeni 1.000.000 pentru o lună. Eu nu pot să cred că încă discutăm despre un troll și o prosteală, practică. N-ai cum să crezi așa ceva, real vorbind. Adică e absurd. Gen, o lună să te ia cineva, nici la fotbal nu te ia nimeni pentru o lună să-ți dea 1.000.000. Adică... S-a mai postat alta, asta eram sigur. Not the return, nu uit. Da, pana mea n-a fost cel mai bun return al lui Simple, to be honest. Dar are niște scuze așa dacă e să o dăm, adică putem cădea de comun acord că sunt niște scuze la Simple. Adică, na, micile echipe noi și rol și tot. Snappy not good enough, working the best I can do
to fix my own level and the team. Păi ce să mai rezolve echipa, că nu cred că se mai joacă, cred că se joacă în altă formulă, sincer, acum, adică nu știu că se mai joacă Falcons acum. Adică următorul concurs al lui Falcons e ce? Nici la MCM-ul ăsta nici nu sunt. Următorul concurs e Pro League-ul, care e pe 23 aprilie, adică poate așteaptă să ia pe cineva post-major, mă gândesc Falconii, că nu știu dacă o să-l păstreze neapărat. Sau dacă îl păstrează pe simplu, să se antreneze de pe acum, dar Falcons acum o lună și ceva pe spate, că n-au ce să joace. La major nu joacă, la EM-Candu nu joacă. Dar sunt multe echipe care au dat skip după major aici. Văd că au venit Face, Mouse, G2, Virtus, Cloud9, Heroic. Au dat skip multe echipe aici, văd. Au dat skip Vitality, au dat skip Navi. Spirit au dat skip. E și în China, adică la modul dacă era un IM de ăsta pe aici până așa, dar e în China, adică na. Închis live-ul, nu așteptăm să înceapă următoarea hartă la OG cu... Ceara, că te întreb până începe harta, vreți să vă uitați, este Alexandra Live care se uită la fete, la Ana cu Pigeons, dacă vreți să vă uitați. Alexa TV pe YouTube. Adică Ana cu echipa e Pigeons, adică Cat, Ana, 20, Tori și Zaz, postele practic Nima Galaxy versus Ninja in Pyjamas, care, mă rog, sunt fetele astea pe care nu le cunosc și se joacă cu camere cu tot, dacă vreți să vă uitați până începe harta. O să fie invitați la close call la viitorul major din China. Cred că da, cel mai probabil. Mai mult de close call mi se pare că nu mai lasă Valve să fie invitați echipele. Adică toate... Sau depinde de... Nu, de fapt dacă ajung în play-off s-ar putea să fie direct la RMR. S-ar putea să fie direct la RMR Navi, să nu mai joace la close call. Vezi rating Ana? $1.57, bine. Bine rău. Am văzut asta, mi-a apărut dimineața, mi se pare. Le-a tras la 2 aici, nu? Lua asta și lua ăla, îi trage. You motherfucker. I'm gonna fuck you up, bro. Take you in AK, asshole. Ah, Macarena Erika Isaac e melodia, ok, de-aia a spus tata asta, nu, că highlight-ul nu mi se pare foc. Erika Isaac, cred că a pus automat, mă, cred că a pus direct automat, sunet de-aia dat automat și aia e. Nimeni n-ar trebui să te țină de aici, aia. Rain pushes long and hides behind this tree at the start of the round to watch. Da, dacă îți face un W aici, știi, să te duce după asta, te bagă la balamuc. E bun unghiul, dar e situațional, adică trebuie să-ți vină pe aici pe lângă perete să-l prinzi, că dacă îți face strafe aici după asta, bine și tu poți să fugi, dar nu e un unghi rău, dar merge și a încercat. Tier 1 Falcon Smoke. Do we know that smoke on Bister's went or it didn't just catch up? Mamă, nu pot să cred că a făcut cineva un clip cu smoke-ul ăla ratat de ieri. Incredibil, ești de bun. Wow. Ce avea pe frumos? Da, în greu, ce-i? A, ăsta e băiatul care are dragon lor, nu? Ăsta e Nick Buniun, mă? De ce e pus asta low quality și de bun așa rău? Cred că e Nick Buniun, nu? Păi dacă e Nick Buniun are multe skin-uri, e român stabilit în America, are foarte multe skin-uri. Ia, ce s-a întâmplat? The PGL CS2 Major Copenhagen 2024 is leveling up. Brand new PCs are all set for the year's most precious CS2 tournament. Mamă, bine rău ce ai. Adică, mă rog, practic au schimbat procesorul și mai bun. Că 4080 mi se pare că avea oricum. Dar bine rău ce ai, sunt cele mai bune PC-uri acum. E gen best setup ce poți să ai acum. Procesorul ăsta cu placa video și cu monitorul ăsta n-ai ce să ai mai bine de data. Mă rog, 540 Hz, dar nu e standard momentan.
Păi n-avem niciun român la competiția asta, mă, sau sunt eu nebun? Avem vreun român la echipele astea, nu? Dar n-avem niciun român, joacă nimeni. Daniel. Erau 3080 înainte? Nu e nicio diferență oricum la 3080, 4080 la... NFL-le, nu mai joacă la Navision. De-aia zic, adică nu avem... N-are treabă, 3080, 4080, same thing la CS. You do your job. Bun, și băieții de fac mimuri la SL. Yeah, crew enter counter strike with Argentine team. A început meciul? Ok. Oh, wood being the key word because pressure put on before the smoke blooms. They've got to replant. Oh, could have denied it there, Halzerg, but there is a player. Hai să vedem pistolele, chat. Pistole și mă duc un pic la baie. Like Halzerg is waiting for his teammates to get set up, but they start to consider Dark the longer he waits in there. Elise and Halzerg do tap out these first few players. Now back in main, Fiku's played his hand. Oh dear, Halzerg has a kill right here on a platter. That's Heavy God whittled down. The only man who can defend this bomb is out towards main. Kito's trying to close the gap now to make it happen, and he will get wrapped on. He gets out of there, and so the pistol round is locked in for OG. Nothing that Halzerg can do. That shot is, he's got to run for the hills. Yeah, that plant position was still pretty uncomfortable, right? Like, it was just open for long, but yeah, they were waiting on a CT flank. That was the original plan. It got denied by a player being behind that smoke. Still well recovered by OG, and I like the fast-paced temple flank pistol with Fiku waiting patiently. Got to clear your corners. And OG come through with a pistol. They had 8 rounds T-side Inferno, despite no pistol, and they're starting T-side Anubis. These are great places to be for OG, I think. Get to play their own game. Keto gets to cool, and we saw, you know, the firepower is there. It wasn't just Heavy God. So, let's see what they can do here. Shotgun denied in middle. And Chito regele, nu? Oh, forțat ăștia, nu? Bun. What if they don't? Bun rău. Cole have a chance. Albeit a small one, they've lost their dark player. Split B. De fapt nu, contact B. I-au băgat la Valamă oricum. That's just info. OG will just run into the empty site. Complexity are all here very, very quickly, and there's no smoke to cut off the temple road. Ne vedem runda următoare, băieți, cu o rundă de eco. Ne vedem runda următoare cu o rundă de eco. Bă, singura chestie aici e să ia, nu știu, 9-10 pe tero ar fi bine dacă e că o să joace bine ăștia pe tero, 100% Complexity, 100% joace bine, e harta lor. Nice shooting so far on a map that have not won. With even the core of this team, as you said, Harry, doesn't scream success, but even their numbers on Inferno weren't great, and they picked it, and they've certainly had some good ideas. So work has been done for OG. They've been in the lab. Yeah, you know, I think if you get performances out of Keto and Regali even similar to what we had back on Inferno, like, you know, that's a very different story. Usually whenever Keto was in this old version of the team, like he was, I would say, mid Nu știu dacă, stai așa că nu am luat nimic, mă. You know, if he's able to get off to a rip-roaring start, if you've got Regali dropping big numbers like you want from the guy, and hell, if you get a resurgence out of Fiku, it's like one of the older faces within this team, there's something cooking for OG. So what you're saying is everyone needs to play well. If everyone plays well, they probably win. That's hard hitting and probably true. Oh, denied today. Yeah, I'd say that's probably the best game I've seen from Keto in the OG jersey. Best map. Considering he's calling What would be his best game ever? What would be? Yeah. Well, I can tell you actually, when he played for Big Academy, after he got demoted, yes, true. Dude, he was, if you're part of my friends, shitting on kids. Like, he was destroying people, dude. He was going like 20-1
in the Academy League, just every day. He didn't care. Please pardon my French. I was out there. It's been, you know, pardon, right? Is that how they say it? Mercy. Mercy. Mercy, please. No, he was really, really good on that team. And then when he came back to big after a bit of time in the academy, and he actually looked solid. He looked like he'd, I don't want to say like reinvented himself, but he'd come back in with a better mind and better attitude and definitely better performance than he had prior to his benching. And well, ever since then, he's been leading, right? Joined this OG team, calling for them, so definitely helped him, even talked in interviews, how it helped him sort of get a better eye for the game. Gata, am revenit. You know, and obviously when he very first joined the OG squad, he was under Nexus, so got to kind of see how it goes different in these international squads. All right, Util over towards this B site and immediately dealt with his JT. It's very passive on the setup here, and that's brutal. Like, essentially, you were hoping that both Brim and JT can win their individual fights, and then everything will pan out. But that's a very, you know, idealistic way of viewing that. So, Cole, doors are closed on this round, guys. OG are up 4-0. And Fiku, still yet to die. He's having a great day in the office. Now, on this map. Ignore map 1. Better time to show up on a map that Complexity are very confident on. I don't think you can necessarily just expect them to have like, oh, they'll 2 round CT side, they'll be fine. Like, you still need something here. În general, joacă Anubis sau au fost banii și pic de la gen la modul au ales că nu joacă ăștia la alții, ia să vedem. Anubis, mamă, n-au nicio hartă OG. Wow. Wow, n-au nicio hartă jucată, bă. Okay, now you're kind of clutching at straws to cobble up another buy together. You're kind of half in, half out here in the next round with 3 players surviving. You'll have everything you need, but also not everything you want. So there's a limiting factor, and then if you lose that one, suddenly you're really on the back foot. You're playing catch up from like 0-6 down, and the game feels like it's already gotten so far away from you. So this is which is really interesting, adică 0%. Let's see if they can course correct a little bit here and now, right? This is that buy where, as we say, they'll have everything they need. Nu prea ai ce antistrat să le faci, asta e marfă, știi, când ai de echipe de-astea, că nu prea ai ce antistrat să le faci. Deep mid taken by Nexius. Alongside Keto. Dar de unde știi tu, Alexandra Florentina, top Orcea, că joacă Anubis ăștia? Deci vedem harta 3. Păi nu, OG nu joacă. Să sperăm. Calmați-vă, aici nici dacă faci 6-0 pentru OG, nu e gata. E de teror harta. Oh, that's awkward with nades out. Elish comes in, floppy there as well. It's a massacre in middle. Ah, ficule, trage-i. 3-on-2. In the blink of an eye, stau, bravo, very good. JT might think he's being walked on though, so he doesn't go wide swinging. They now know they can hear this bomb pitter-pattering its way into A. Heavy God has space already. Ooh, nades. Yeah, that just gives them the safety to get across with the bomb. And that smoke's gone a little deeper than you would have liked. They could try and walk out through it, so Heavy God's got to hold that. Au verificat tot bine acum ăștia complex. Cole take no such risks. As far as they're concerned, Fiku is immortal right now, 7-0. S-a băgat bine rău. Wow. Alongside the immortal man, you've got the Heavy God himself. A, 10-0 îți dai seama că e GG, dar la 5-6-0 nu e. Bun, rău, crossfire. Bravo, bă, ficule, bă, ce le faceți, băi, frate, băi? Ce le faceți, băi? They managed to get out with the win, and that's a heartbreak moment for Complexity. They thought they'd done everything right. They catched them on awkward timing in mid. They put all their resources in the right place. Adică au existat variații de echipe în care, nu știu, vorbeau. Erau niște echipe în care un igălân nu știa să vă facă o hartă, știi? Venea igălân la echipă și nu știa o hartă, de exemplu, și vorbea alt jucător, dar la restul de hărți, mare parte, 99% din timp vorbește singur. For OG, 5 in a row now. I like this call, it's eco, but they're full rushing with this util. That's a lovely nade and lovely flash. Da singur, știi, ești bun, has zot. Catches Grim getting aggressive. E început bun OG, bravo, bă. It's so telegraphed. As soon as OG see that ace there smoke come down, they know what's going on. They know Complexity are pushing them. And so they come out of rugs and they
flood into the canals. The Să le bomb is a evităm un pic little ways away, but Elish. kills will come so easily against pistols. Regardless, got this one locked in. No. Bun, Yeah, bun, that's rău. good cover. Swing and a hit here for OG. Eco is Bun, cleaned rău. up. Uite și pe ficul ăsta unde e, mă, unde le faci ficul? Nu, cu 0. Cel mai amuzant a fost la Niv de vorbeau aia în suedeză că murea. Păi se mai întâmplă și la Navi acum, dacă mor Ime și cu Alexi vorbesc în rusă, că Gel știe rusă. Dacă rămân Wonderful Beat și Gel, vorbesc în rusă. Alarm bells are starting to sound, right? One of the things that we sort of talked about was how losing that first rifle can feel like a real punch in the gut, and it does for Complexity. They are going to have that prophesized 0-6 start before the rifles next come out. And that pressure never really goes away, never truly goes away on the CT side when you get off to a start like this one, especially not with now flawless rounds coming down the pipeline, a guy who's yet to die, about to hit 16K. Like, OG have got enough cash, really, to keep the buys coming through till halftime, it feels like. And Collar constantly going to have their backs against the walls. So OG have posed Complexity a really rough situation here. And, you know, we were kind of Când Alexi știe rusă că e finlandez, am zis că mor Ime și Alexi. for not falling Ei down mor. at the heights that Heavy God reached on that first map, not Gel letting it cu get to them and Beat being și able to cu respond to the Wonderful pressure. But vorbesc this is a rusă. whole different beast now. Ce vrei de harta asta? Bă, unexpected ce joacă OG aici. Mă așteptam să-i bată rău Complexity pe harta asta, dar cumva tank ești de bun ce ai. Până acum bine rău de tot. Le trage ficul ăsta de copușează. OG n-au jucat Anubis în ultimele trei niciodată, nu știu ce joacă, nu i-am văzut jucând. Nu câștiga Halzer de ăsta aici. It would have been so easy for them to just kind of keep playing back within these sites and having everything dictated to them by OG. But they're very proactive here. They make moves. Big money moves at that. And so this is how they're going to get their first on the board. Heavy God, chance to showcase some of that individual prowess again. Goes back to check the flank. Ali just got him Mamă, ce unghi are Elige ăsta. locked into this position. Oh my... What? Someone called it for What? How does not only Elige not see him? He still didn't see him the second time around. That's what makes it like someone said, like, bro, you saw him mid, and he goes Right back there. out, and he's like, how did Elige not see him? What's the angle, Elige? What's the angle? What are you aiming at? Heavy God only sees moving objects. That's funny. I feel like that was yeah, sure, take it. Elige needs to workshop that angle. That's the lesson that learned No, there. it's just bait. It was all on purpose. You just can't hit that head, you know? You just get forcing the spray. Another aggressive smoke. They'll fight from dark. Elige Orping, he's really had enough of rifling today, hasn't he? He's been pulling this out. Yeah, I don't really like it. No, I can't think of an Elige or Brown ever, personally. I'm trying to think. Like, sure, you know, for the sake of like trying to feel like you are more involved in the game, maybe the trade-off is worth it there, but I still have yet to see him have delivered anything on the orb whenever he's gone and bought it out. Halzerg, though, keeps delivering. Yeah, it's a good map for a double orb, I think, on CT. But yeah, I'm in agreement. Whatever floats your boat. Elige, you know, he's given into the voices in his head. Yeah. All right, there we go. Heavy God down and out of the round. Big scalp to find. Bă, partea bună e că au bani OG. But he folds. Și că chiar dacă mai pierd o rundă, două, o să tot cumpere, dar să nu-i lase pe ăștia să scape cu bani, că odată ce să fie baiul ca lumea. Keto did not get the memo there. Ooh, the util pull, that wow. Entices the swing out of Regali. And that's Se just get face any more pigul flop exciting ăsta than aici. that. 2v4. Save. Salvez. Fiku playing for KD, was saving a long time ago. He's 9-1. That doesn't come along all the time. But of course, in reality, they're just saving so they can keep this AWP in play. They don't stand to make a lot of money. They're only at 2-stage loss bonus, so what's that, 2,400? So, you know, you're saving more money on these players than you would get by looking for a way back in. Bun save.
Bun, save-ul, OG mai au bani, se crește și bonusul. Mai cumpără prun de-asta și încă una, chiar două, aș putea să zic că mai cumpără dacă plantează, deci e bine rău de tot. Wait, did I break your brain there? Yeah. 14, 19, 24. Yeah, you're right. 3-stage. Yeah. Yeah. You tried. Yeah, you're right. That's maths. Yeah, that's maths. Sometimes you're wrong. He did the maths. Yeah. I didn't do the maths. Well, you did it, just not correctly. Well, you know. You tried. Uite, mai cumpăr o dată full. A broken calculator's right once a week, or whatever the saying is. Să nu fie 6-6, că ar fi păcat. You get what I bun. meant. Syntax error here. At the end of the day, the point is, they needed the money. Here you go. Yeah, you don't Da, have to ce really știi, the beans and ai fost butter rece of până it. acum. Butter beans. Mamă, uite nici atât ăla din cameră, incredibil. Again, this 1-2 mid punch for Keto and Nexius. JT Molly back to A. Gonna come his way though. I was gonna say, smoking this is really nice because they just smoked Temple as well. They can't really go anywhere. They're just basically cordoned in middle for the next 20 seconds. Leave a lurker. Ooh, Nexius. That's something they need from the other side. Somehow JT wins that fight. I like the play from OG. Mamă, ce schemă bună. Bun, oricum i-au păcălit. I-au păcălit bine, bravo, bă, bun call. Oh, but Elige is posted with the orb. He is an orb, I heard. What have you got? Oh. Nearly hits it, just off by a hair. JT, meanwhile, gonna follow up with the rifle deals with VQ. Regali back in main. Double up on the retake here, but it's the rifles making it happen for complexity. They're on the bomb. Elige chimes out with one, and there's Halzerk's AWP to deal the killing blow. Cole, this is a great turning point in the game, man. They were 06 down, they were really struggling. Nu știu ce era Heavy God ăsta atât de departe acum în situația asta. Era super departe Heavy God ăsta acum, super departe, ești nebun. It seems like they're playing a lot more mobile. We've seen ground starters fighting dark. Ground se face nervos cam puțin like-ul, lasă frate, e bine și aici. Mulțumesc că sunteți aici, nu contează, dacă vreți voi să mai aruncați pe un like așa, aprecizez dacă nu e problemă de război. Aveți un pic la giveaway chat. Mai aveți 38 de minute la giveaway zilnic, eu cred de monuși de $77 Bloodhound Gloves. Sunt monuște, dacă vreți să participați, aveți linkul și în descriere și în pin coment, bine? They have this lead, but it's diminishing, as is the momentum. Mai știi când ziceam ce game changing e asta cu dropatul înainte și e ok, asta cu spate se pare mai impactful? Da, clar. Dar și faptul că poți dai drop la nade-uri impactul în continuare, că mai lași, dacă ai prea mulți bani, mai lași nade-uri în bază, faci retake prin bază, mai ai nade-uri, adică te ajută. Te ajută că poți să dai nade-uri. Uite aici dacă plantează OG mai cumpăr o dată, de-aia zic, adică practic au cumpărat cam tot half-ul ăsta teoretic, dacă cumpără și runda următoare, sunt bine rău. They're going to start to approach their limits of the money. All that residual cash starts to run dry for OG with a bit extra on Fiku, who was flawless up until a few rounds ago. And a little more in the coffer for Regali. But it's not like they can withstand these losses anymore, so... OG need this round. JT takes up position in dark. He's going to get mollied off here. Oh, they missed the molly, the second one, meant to Molotov the pillar player out, and that could have given a path to Keto to at least au ratat Molotovul celălalt OG. E un Molotov care îl scoate pe JT din poziție și încă un Molotov care îl împinge și mai tare din gol. E bun split-ul ăsta, sunt doar doi aici, doar că e Halzerk ăsta, nu am deloc utilități pe un singur flash. Ce mai bun rost split-ul ăla, dacă nu-i omoară Halzerk pe mid, și fac, ia vedeți aici. Bun rost split-ul acum, ce ai? Bun rost split-ul ăla. Mamă, ia vezi aici.
The rest of Complexity starting to fall like flies. Halzerk's going to have eyes in the back of his head here. They're out through mid. They're out through main. Halzerk is sandwiched between OG. Încearcă cum pe stânga. It's going to come down to this push out through main. Even though JT gets that, it's swiftly traded, swiftly dealt with. And I think the fact that Complexity even go for that round there is măcar două în față, orice ar fi. Dar dacă iau și pe următoarea, poate să facă chiar 9-3. In all reality, they only play Arătat aici, bine rău. Arătat bine rău aici. Really nice. Nice work from OG. They just blindside a Legion middle. Un sfat pentru a trage mai bine să nu iau cap din prima, sfat strict. That's what I'm noticing in these T sides for OG. And they're supporting their mid players a lot from canals by throwing A window nades. Sure, that flashbang and aim was not ideal, but even that one to get them out camera to blind Halzerk was perfect. So the util's been solid. Keto, the king of flash assists in this match. OG win the half at worst. Da, ce bine comentator aici. În cel mai rău caz câștigă half-ul, dar ar trebui să mai ia măcar una aici. Nevermind, nu e garantat dacă iau pe asta, că iau și pe următoarea, cum o ăștia banda. Bun, rău de tot, bun, rău de tot. Bravo, very good. Am omorât fix pe cel mai important ești de mult pe Halzerk ăsta. I'd love it if you know, Floppy was dropped extra nades here to keep kind of chaining them over, right? OG have loved to sit at the T stairs and wait to see if they get this fight out through dark. It's free damage. Theo just goes walking right in. JT, lightning fast trade, short, straight back. But it's still the advantage with OG, and they're just not moving a muscle. Like, they are set in their ways with where everyone is in this Oriunde s-ar duce dacă se duc toți. toți. They're going to try and take middle instead, finding the weak part of the map. And they've read it well. Splita și fixă la na. Nu, uite ce bine e info ăsta. It's nice, right? This is like a good setup to have with the AWP and M4 working in tandem. It's a strong site to have that setup on. And with the aggression from JT, that's really mi se pare, nu cred că au luat the big part of the round, right? He's sau l-a luat și a fugit. It's not this play towards B, and so they're ready for the A split. Elige on the AWP deals with that first man in, but his call repositioning. Ce ai mă nici șanse, ești de bun dacă. Anubis asta n-ai, e greu rău de tot. Plus că Elige ăsta se vede că nu e sniper aici, a tras până s-a repoziționat. Balamuk direct. So, yeah, get out. Hai că mai salvezi dacă e. Hai că mă, că e bine. Hai cu 9-3 OG. Finds great timing through the smoke. Hai cu 9-3 OG. Denies that gun save. There'll still be some rifles. Maybe even an AWP if they want to crowdfund it, but we won't have 5 fully evolved players by any means for Complexity. OG, this is out of nowhere. They've never won this map with this. For Complexity să salveze strați pentru Anubis? Nu cred. Nu prea ai ce straduri să salvezi pe counter. Pe counter doar te joci. Bun, bine rău de tot. 9-13 pistole, da, tank. A dream here for Complexity. OG, this would be a very dominant T side. It already is, but they want to sweeten the pot. Yeah, I like the Halzerk isn't starting middle. There's not really been a lot of action there from OG, so he's trying to look for other avenues. They do go mid. That's not to say they don't play it, but usually it's later in the rounds, right? And so he's not really got to be involved on this AWP whenever we've seen him leading mid. Bun. That kill is given over. Nexius collects it. Halzerk with this AWP. Ce ai multe ce utilități mai au acum, bine rău de tot, dacă se bazează pe utilități aici e tank. It's just a little... I feel like he gets spammed here. Yeah, it's just a little too shallow. Can't see. Kito's in the corner now. Cred că l-am omoară Kito aici. I'm going to go with the AK. Now I'm definitely going with the AK. L-am omoară Kito aici. So, nice shots. Rim's crossed on the left. Might get overlooked, Keto. Oh, he doesn't check it. Double kill potential, but he's not ready for heavy guard. Late out from Dark. Grim gets a double. Halzerk, we've seen him in these crucial points.
stuck between a rock and a hard place, picked by the orb. It's floppy in a 1v1 for the half. Bravo, băi, Regali, băi, 9-3. And that means that Easy Regali rău, locks ce-ai? in a dominant first half there from OG as they look Easy to peasy, long ești this nebun, one out. easy They want to peasy. steal Anubis away. Very important, very important. Very important. Nice, 9-3, altceva. Bă, sincer, meritat la ce s-a jucat. Adică 9-3 chiar meritat la ce s-a jucat. No joke, chiar. Nu. Au avut câteva runde de-astea mai foc așa complex în care s-a văzut că știu ce trebuie să facă și dar overall chiar cred că s-au relaxat. Aia, mi-am bătut pe Inferno, pe Anubis nu joacă, nu alea, dar vezi că e greu fără antistrat. Ia uite că nu prea știu ce le fac ăștia, nu prea înțeleg ce le fac. Și plus că mi se pare și structurată bine, adică nu înțeleg de ce n-au jucat mai des Anubis OG, mi se pare o echipă la ce au jucat pe Tero aici, la ce au făcut pe Tero, utilități bune, default-uri bune, știu ce să facă, cum să facă split-urile, fake-uri, tank. De ce acum nu au coști mici în rec peste cele marca la rămărâc? Că stă la ea acasă, nu l-ai văzut pe Heavy God ăla, joacă din apartament, ești în hall. Stă acasă la ea acum, e online concursul ăsta. De-aia nu mai au nevoie de două căști, că e liniște la fiecare om acasă, nu? Teoretic. Ce ai, mă, bine rău ăsta. Let's go, OG. Not bad să-i bas pe complexity, not bad. Ia vedeți acolo, vedeți? Bindurile astea pe care le are cu... Vedeți asta, chat? Vedeți astea? Vedeți? Are toate astea de aici, uite, E1, E3, vedeți? Le are pe aici, bam, și când vrea să dea cât un cadru de ăsta, are un ecran aici pe o tabletă și dacă vrea să dea orice panoramic, vezi, are săgeți cum se duce, vezi? Dacă vrea să dea de aici în lung, astea practic sunt cadrele alea nebunie pe care le dau ei, știi? Și ele cât apasă pe stream de cu ăsta, uite, apasă pe C1, bam, și din C1, care e C1? Pe undeva pe aici, uite, C4, nu știu, poate nu e în focus pe aici pe undeva și face panoramic, undeva are el nevoie, știi? În funcție de cum sunt jucătorii, el se uită aici, vede repede, e la G2, bam, G2 dau direct, E6, bam, dau aici, bam, când vin jucătorii pe la fântână. Marfă. Marfă, ești nebun. Marfă. Dar gândiți-vă că, voi realizați că băieții ăștia au dat, ca idee așa, au luat un stream deck de la Excel de 15 milioane doar ca să apese pe un buton să dea un cadru care se vede se vede așa în timpul meciului, adică mi se pare incredibil. Cred că n-are escape să n-apese din greșeală pe el. Nu pot să cred, mă, ce m-a trolat băiatul ăsta, nu înțelegeam. Deci a donat ceva 2 euro și mi-a zis: salut Costin, în legătură cu problema ta despre care am discutat, am încercat să te sun, dar nu am mers. Și ai tu se numesc clăței și nu sunt periculos, sănătate multă, nu pot să cred, m-am încercat. Bă, good troll actually, te vă mersi. Dar mergea ceva mai, nu știu, primul nu știu ce înseamnă lăței, deci n-ai cum, ca și cum să pară cam ceva rușinos. Trebuia să, nu știu, să încerci cu altă ceva mai așa, mai pe față, știi, mai pe... Na. Trebuia să încerci ceva, nu știu. Nu știu ce e lăței ca să fie rușinos, n-am ce idee, dar bun, oricum, nice try. Pa, păduchi. A, păduchi acolo, ok. Bine, atunci, bună. Nu știam ce înseamnă, bună. Aoleu, nu pot să cred așa ceva. Clutch AWP rounds from Halzerg. We need some individual prowess right now because even those odds are closing, even the chances, the door is shutting on complexity here on their pick. The worrying thing is for Col, it's like if you don't win the pistol, you don't win this map. Atenție, atenție, double push on A main, there's even a third there. Floppy's got his knife out, he wasn't ready for that. Keto was laying up flashes. They're ready for Regali. No, they might never even see Regali. They might never even find Regali. They don't know about Regali. 10 rounds. OG looking to make this quick and clinical and take us to a third. I did not have that in my prediction sheet for today. No, you certainly didn't. I don't think anyone did. This was meant to be a dead to rights game. Fratelo, calmați-vă, ne vedem pe Ancient. Chill. OG are hungry for it. Calmați-vă, ne vedem pe Ancient. E GG aici. Double digits secured, pistol round found. I mean, N-au plantat, this one, I don't want to say it, but it feels as good as done.
Oh, yeah? Huge Byron. You just said it, though. Well, no, yeah, I know. I don't want to say it, but I'm saying it. Okay. Eu cred că papagalul meu este în călduri, că de fiecare dată când se aude vocea făcută de sunete, sau poate nu mă mai suportă, știu. Like a car crash, you just can't help but not look. Wait, no, but you must look. You must look. That's not like a rule or anything, but no, the carnage, man. You just can't take your eyes off of it. Heavy God. Heavy God. In the water, on the fountain. Oh. With the scroll wheel. Keto comes swinging, FP9s come winning. And even the Galil, not enough. Great dink. Wow, Keto is looking sick. They're all dead in an instant on that ace split. 11-3. Haide să vă văd Complexity pe Ancient. Hell yeah. I mean, it feels like we're destined to get there, doesn't it? Complexity, they force bought into that round as well, so if you were hoping that they could find something in the next, I've got bad news for you. This is definitely a worrying sign for Complexity. Bravo, They've probably had a long travel, maybe not the best sleep, and I'm not trying to make excuses, but going into a third map, after getting wrecked, your energy is going to be not in the best place. Da, și acum asta să o gândesc, are sens să slăbire Gali. Going to be, you know, the best win of this team's or this roster's formation. Cred că îi fură mâncarea, mă, să mor. Take it. They're getting hyped up. I'm seeing Keto on the cams get loud. Bă, nu mai ziceți că am avut o gură de babă, că v-am spus că meciul ăsta are delay. Adică în punctul ăsta, gen, cine se uită pe casele la pariuri, gen la meci, o să vadă că probabil dacă au bătut OG, de exemplu, 13-3, e gata meciul. Înțelegi? Desperation, I don't know. Yeah, I mean, that's Cole trying to give themselves like any sort of lifeline. You know, if they ecoed here and what, then they have to win 9 in a row and win the game in OT. Like, that's just not going to happen. So, yeah, this is desperate times, calling for desperate measures. And there's a gap over towards B long. OG have found it. Nexius is right behind them. Perfect. Really, there's no win in this round if you're Cole. OG have all the info. This would take a miracle for Complexity to find it. Nexus. Deci... Oricum sunt 3 aia și nu cred că să se întoarcă niciodată. 3 players here ready to go. They're even flashing this. It's a bit risky because they can just buy time. I'd love to see them try block. They've got a molly. But it's all the way on the other side of the map, so layered peek. Another flash is perfect. Keto gets his kill. His flank is closing in right now. Regali up in the heavens. Yeah, so they didn't know about the mid players. No one was set up to watch mid. Nexius probably said, like, yeah, I saw no one. And it's true, he didn't. They were hidden in the smoke. Left up in the 1v2 in a must-win round, and he's cut down unawares. Nexius is backstabbed. Sure, might have given the wrong impression of where they were. Regali sigur a pus GG3 pus la cum joacă. Out in middle, but he makes up for it. More than makes up for it with a double kill on that backstab in through main. Yeah, it does feel like a surprising oversight considering there's the whole doors area. Like anyone can be tucked there at any point. It's what Nexius was doing all half, just taking doors and fighting a liege. Far better map for Nexius as well. Young player off of Mouse NXT. And yeah, Liege is ready for Ancient because disaster has struck here on Anubis. We were not ready for this one, and neither were Complexity. OG have got fight in them yet. Haide, mă. Vezi că 13-3, full confidence pentru Ancient. Full confidence pentru Ancient. Triple B hold and the orb. Starting to rotate out, not a great timing. Come back! Come back! They're gonna come. Oh, you have a standing left left. The main play is open right now, and they will come barreling through it. Tiku was out on a bit of an island there, and he will get dealt with by a liege. Regali rotates in the orb. Suddenly brings OG back into the fold. They could end this one right now, right here in this B retake. Gonna try walk the smoke, but Keto. Second smoke goes in. No. He said it's Regali to make the next move, and with that shot missing, this one might be the save. I lost someone for heavy ready for that. Mamă, scriptă să 3-3. E bine. Au bani. Oh yeah, maths is so easy. I solved it immediately. Well, you know, man, I mean... Yeah? You know, man. Maths is hard. Here's the Keto, not denying that. The numbers guy trying to crunch him, but dealt with back at the spawn. Yeah, okay, look, that's one round for Cole.
That's what it is. No, I'm not. I'm saying that's really all it should be, right? Like, they're so far removed from this. And honestly, they feel a bit just like a bit out of it. Even when we look at them on the player cams, it's not like the usual kind of determined looking faces. Nothing's worked. I think this is like one of those games where you want to get up, go splash some water on your face, go wake up a little. Because you're going to need to if this one ends up on Ancient. OG really bring the heat here. If you remember that first map, it was a grind for Complexity to close that out. Oh, close. Hauserk. Oh god, German Deeg. No, not the German Deeg. Oh, the Polish Deeg as well, Harry. Oh god. All the Deegs. Loads of damage done. Floppy is wounded. And now he's dead at the hands of a USP. Keto's grabbed the gun over in middle. This might end up against the pistols. This might end against the pistols. Atenție mare, dar n-au bomba, mă. He did not see the bomb. He didn't turn around. He never turned. He never turned around. He didn't know. They're in B, no bomb, but they're fighting Fiku back in the side. They deal with him. Now they look at the minimap. Okay, where's the bomb at? Keto knife out. Here they are. And because Halzerk's going back to get the bomb, Keto's caught unawares. Halzerk's P250 with the reply. That's a round where you realize after you've lost it, oh god, they didn't have the bomb. That's why they're just swinging. They're looking for fights. They're trying to hunt players down together. And so that's all good for Keto. He looks silly, but he thinks, oh, I have this great flank timing. They've got the kill on B. They're about to pawn. No, they're just running around. They're looking for you. Nice shooting for Halzerk. But I mean, that was always meant to be a cold round. OG just made it interesting with a couple of opening kills. Disappointing, but you can win it right here, right now, OG. Full buy. Even the haste air smoke, the Cole frequented. Oh my god, he's getting shot in the face. So Keto sends it. He will fall after one. Nexia swings window as well. I like there's layers to this fight for OG. They push A main. They send it dark. They fight middle. Battered and bruised, they still come out with a 3v3. And they don't stop at that. Sau bine doi pe aici. Uite-l pe Heavy God ăla unde e băgat acum, văd. They can catch OG getting aggressive, but because of where Heavy God is, there's no more aggression to come through. Floppy should fall to this. Clears him, but Heavy God wins that fight, favored in the engagement, and now when they learn about him there, they know they're going into a two-man hold over here towards B. They know that both players for OG should be stacked up on this side of the map, but it's all about finding them and dealing with them, and they can't. Regali and Nexius lock it in, and to this one, the scores between OG and Complexity will be settled on Ancient. Ne vedem pe Ancient. Bun, ești nebun, incredibil. Cea, dacă vreți să vedeți finalul de la Ana cu versus Nip Female, dacă vreți să uitați ce la feminin, vă las link-ul Alexandre pe cea, da? Noi o să, adică, mă rog, o să stăm un pic în pauză acum, un pic de tot. Un pic de tot. O să stăm un pic în pauză că n-au avut chef băieții să... Mamă, dacă acum la OG, cum era să împacheteze 2-0 să-i trimită direct în NA, să venit ăștia în Europa doar pentru, mă rog, deveneau pentru major, oricum făceau bootcamp în continuare, dar yeah, crew enter Counter-Strike with Argentine teams. Team. Mă, e la mișto, l-au luat postare 31 de ani, tovarășilor ăsta, ești nebun, n-are cum. Și-au făcut echipă cu tovarășilor, mă, fii atent. Bă, sper că-s mai tineri ăștia, n-are cum. 24, 22, 22, 21. Asta măcar în pușcă. Mamă, 074 ăsta, 095. Mamă, sunt tovarășilor de la bloc. Și-a făcut echipă cu tovarăși de la bloc. Și-a făcut... Nu se poate așa ceva. Și-a făcut... Nu se poate așa ceva. Te uiți la Imperial, nu? A, mă, ce echipa asta, mă? Ești... Welcome la Tosa Fix, coach la echipa de fete, a?
Some things I've thought about. Enigma's Galaxy op is called Ana. Nip Impact op is called Ana. Big Equipa op is called Ana. Ana CSGO is also guilds op. Mamă, deci nu mai... Deci dacă te cheamă Ana, trebuie să fii sniper la fete, e clar. O, pentru tine. Te duci în colț, așa, da. O colț. Nu cred că e așa ușor. Mamă, la cât de ușor e ăla, nu pot să cred. Ăsta e atât de ușor, smoke-ul ăsta, te duci în colț aici și îl dai direct în colțul la clădirea aia? Wow, nu pot să cred cât de ușor e. Mă rog, smoke-ul la Heaven nu știu dacă e neapărat cel mai util. Dar merge și oricum. Nu pot să cred așa ceva. Memes if simple wins, memes if simple loses. Incredibil. All day and night. All day and night. Also stroke. Mamă, ce a tras sus pe aici, ești nebun. ...2017 versus 2023. O mică comparație între ultimul major și un concurs random. Dar oricum cred că e sold out deja la Londra, adică au început să se vândă bine biletele la concursul de Counter. Ăsta e bun, încă a rămas. A, deci mai dacă te dă în fața la ușă aici, pui la colțul ăsta aici. Dacă te dă mai ăsta care îl dă toată lumea, asta e greu. Ăsta spawn 5 nu e așa greu, dar e un pic mai în dreapta de asta, să zici. Deci deasupra la asta, pe colț. Da, nu stă și are lei. Nu pot să cred așa ceva. Uitați-vă ce biriel, ești nebun, incredibil așa ceva. Punem una pe cherie să câștigi la loterie. În poza din 2024 regalie că am supărat. Poate se gândea la altceva aici, nebun, sau poate era supărat pe Heavy God ăsta că i-a fărat mâncarea, n-ai de unde să știi. Norwegian be likes good budget combo, da, sigur. Good budget combo, man. Doamne ferească Dumnezeu cât costă carambita, s-a terminat. Din orice ar fi un skin ok. Au câștigat fetele noastre, let's go. Da, e drăguț, dar mi se pare că seamănă deja, ce puțin la spate aici, cu corticera ala. Seamănă deja cu corticera ala. Ia, ce program are băiatul ăsta? Sleep, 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 wake up, school, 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 eat food, warm up, playing CS, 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 go to sleep. Logic. Standard. Pentru băieții cum Mike Tyson și Jake Paul, prea mult hype. LOL. Nu mă, frate, că era un băiat pe cea care zice că ce mă, că Mike Tyson încă... Doamne, ferească Dumnezeu. What is your rank, man? Not good. I say you go long and you go be all time. Heavy. What's your problem? Focus game. Miles. Go, man, go. You good player, go. Mamă, au câștigat full-vocile aici de bun. Albertito. More stream. Need more stream, Albert. Okay, team, come on, focus game.
câștigat vocile full, ești nebun. O știa vocile full. Care e faza cu Epidemic? Nu e mai ok Spotify sau YouTube? Dacă pun o melodie de pe Spotify acum, care nu e pe YouTube, îmi dau direct delete la live, ești nebun. Nu e mai ok, adică primul rând pe Spotify sunt foarte multe piese care îți închid direct live-ul, iar pe YouTube, dacă nu ți închide live-ul, îți demonetizează live-ul, ceea ce iar nu e ok. Adică nu neapărat că aș pierde prea mulți bani, nu e ca și cum stat de mulți bani care se fac din reclame. Eu n-am reclame pe live. Live-ul meu e gen galben cum ar veni, adică nu se pun aduri sau fac 3 euro, 2 euro pe live, dar e vorba de strict de algoritm. Plus că e prost că trebuie să stai tot timpul să te gândești care melodie e bună, care îți blochează live-ul, care îți închide live-ul, care îți dă strike, care... A bench with wall, people who don't know, people who know. Regele. 12 years ago, German șnițel lui Neo, right after winning the IM. Mamă, regii mâncați. Vezi că nu era așa mare pas. Era mare, dar era cam cât ceilalți. De el s-a ținut, restul să nu prea s-au ținut așa de mult. Pare Leverkusen în acest sezon. Bă, ce-am făcut, am închis ăla, am închis... Stai că am închis stream-ul de la Blast. Așa, gata. 6 minute oricum. Mulțumim că ne urmăriți în continuare. Pentru a avea cele mai noi videouri de la antrenament și cu mine, urmăriți în continuare TikTok Atletic. Forța Atletic! De ce zici Forța Atletic și nu Atletico? Hă? Fac 30.000 din clan lejer, mă, ce ai, ești nebun? Bă, calmați-vă, mă, ce ai, ești nebun? Bă, clan aici... Uite și tu luați jucătorii ăștia care se joacă acum, uite, 67 de lobby-uri cu de-alea, dar 100 de lobby-uri și mulțiți fiecare lobby cu 100 de dolari, ești nebun, asta așa, asta fac pe oră, adică, păi nu aveți idee, ești nebun, bani monstru de tot. Rob shows Metasmoke. Throw insane cave smoke, crouch, and you're going to aim here, then you're going to jump throw while crouched still, and the smoke is going to go through the first hole, lands on top of the ledge. Da, am mai văzut asta odată. I'm just gonna throw insane cave smoke, crouch, and you're going to aim here. E bun ăsta, e bun. Îl dai din bază și doar că trebuie să găsești point, că el cred că și-a luat line-up cu cuiul de la grenadă de aici, în dreapta, jos. E bun ăsta, dacă îți faci point, chiar e bun. Joacă papuci ăștia, sunt GG-uri, mă, ce vrem, poate are și el o prezență feminină în casa acolo, nu cred că poartă el GG-urile astea. Mai are și ăștia de sus totul GG-uri sunt, are și niște easy slides, niște easy-uri normale, dar cred că, bă, prietena lui maică sa, nu știu. Trola, mă, Sebastian, trola, mă, ce-a aici, Sebastian, trola. Bă, nu să dea nimeni 4 milioane vreodată pe zi, chat, sau 2 milioane jumate pe Nico sau ceva, adică calmați-vă un pic cu sumele astea, calmați-vă că nu se dau bani ăștia, 2 milioane pe câștiratul, sunteți crazy, 2 milioane pe axile care e topit, ești nebun, ce aveți, crazy, sunteți crazy rău, 2 milioane pe electronic, în condițiile în care au dat pe el și pe, cât au dat, 800.000 parcă, sau cât au dat chat pe amândoi, pe electronic și pe perfecto. Asta așa, dă fie, îți dai seama, păi și rău s-au dat banii aia că au băieți niște de-astea de pariuri în spate, dar nu e chiar așa. Calmați-vă. Și n-a nici cred că a fost 1.7, cred că a fost 1.3, 1.4, ceva de genul, cred că a fost 1.7. Calmați-vă, nu mai haliți toate gogoșile astea, ești nebun. Nu mai haliți cu toate gogoșile astea, că nu e chiar așa. N-ați văzut că majoritatea așteaptă să se termine contractele, că nu prea, adică nu prea îți permis să arunci cu milioanele așa, că cu $1.000.000 îți iei echipa multe luni. Adică prefer să aștepți să-și termine un jucător contractul. Dacă ai bani mulți, ești Falcon și de-alea cumperi, știi? Dar în general echipele, adică... Uite, Twist, de exemplu, a luat pardon, Licky l-a luat pe Twist că expira contractul. Adică... G2 l-a luat pe Nexa când mai avea o săptămână de contract, au plătit super puțin pe el. Uite, n-aveau cumpărat, că au vândut pe Electronic și pe Perfecto, l-au cumpărat pe IME, dar e oarecum, l-am oricum o putere financiară. Am văzut piesa asta lui Kenny.
Corzel ultimele luni la CSGO, primele 4 luni la CS2, regele măi, înapoi. Ia ce e elicul ăsta. Începe acum ultima hartă. Mare. Din jumătatea lui aprilie, poate mai. I'm back in business, guys. Nu pot să zic mare. Ai văzut line-up pe Revision? Parcă e line-up ăla bun cu pații, nu? Nu stă ea? Ba da, e bun line-up, l-am văzut, da, l-am văzut. Au bătut pe cineva acum, uite, pe Apex, buni, de curând. Eu să fie echipă bună pe Revision. Chiar să fie echipă bună pe Revision. 1.24 și pe asta regal, e bine rău, ce e? 1.31 până acum nu poți să te superi. Chiar nu poți să te superi. Ia aici ce s-a întâmplat. Victoria. S-a revanșacat. A, nevermind, că a jucat Viniciano, 1.27. Zaz 1.16. Mia și-a pus numele Amy, incredibil. Incredibil. Ramzin. Gencon. Bă, au apărut multe fete, jur. Erau 2-3 echipe când urmăream eu. Hai să le impact. Și Melissa când are meci, dar de cine i-a anunțat meciul lui Melissa? Că sunt în grupa asta sau că văd că aici deja s-a jucat un meci. Ia uite, și cu play-in și cu decider și cu toate alea. Stai, locul 5 e Finals Team Replacement Option, ok. Și LAN-ul de 4 echipe, nu, LAN-ul de 6 echipe, stai că sunt și din Nord America și din Asia echipă, ok. Pe 13 jucați voi, adică săptămâna aviatoare. Ok. Ok, am înțeles. Da, mă, la LAU am vorbit, e 95% în principiu acolo. Acum o să vedem ce se va întâmpla. Job done, we beat Team Universe 2-0 and see you next week in Prague. Can still believe in the Grand Slam? Bă, aveți că joc. I-am scris pe chat la LAU să tucească de 2 ori dacă e la munte și a tușit de 4 ori, o fi o conspirație. M-aș love te pope, mersi frumos de $5, sărmă. Dar unde e asta? S-au jucat acolo la ei, gen local și o să fie un land ăsta probabil. Nice. Muchas gracias. Gracias, lo agradezco mucho. ¿Quieres venir a casa conmigo? Que tú eres el hijo perfecto. Nu pot să cred că la întrebare porterița dacă vrea să se ducă cu ea acasă. Wow. Nu pot să cred așa ceva. E varianta de fete. Ia ce a făcut Ana și la 3. Oh, ce l-a tras. Vezi că e... Nu era așa important anul dacă aveau bani în continuare, dar... Pana, 11-8, 11-9, se simțea altfel și era altfel meciul, așa. Și-a băgat la balon cu runda asta. Ana regele. Este player Jim Pat said in an interview that his biggest motivation to perform is to retire his parents. Really good. Am văzut asta, am văzut de pe TikTok, a pus cineva. Un smoke bun să nu mai pierzi timpul la ala din Ash să
Smoke. And there, and you're going to look for these 2 points of the roof where they meet. That's where you're going to aim, then go ahead and jump through. Păi vezi că l-am văzut un smoke mai șmecher decât ăsta din colțul ăsta de aici din bază. Smoke-ul ăla la scări, șmecher rău, nu știu, l-a arătat băiat Liton, cred că îl cheamă. Who would win the Ballon d'Or for 2025? Maybe me. Maybe me, ești de bun. Oh, nu pot să cred ce trolează, ești de bun. Aoleu, Doamne. Regele mie, ești de bun. Twitter, Vladislava pentru chat, post your first and most recent picture of you working in esports gaming 2010. Jucătoare, oare? I don't really remember. Dacă e 2010, probabil nu s-a jucat la CSGO, s-a jucat poate la 1.6. Regele. Bravo, Redra, și ai reușit să postezi aici să moară Jana, ești de bun. Ai reușit, Redra, să postezi aici să moară Jana, dacă e posibil așa ceva. N-ai jucat ca început. Heroic mission, 2 kills, but they have the bomb. Floppy wants nothing to do with it. Oh, King. That's some King stuff right there, Harry. King stuff. King stuff. Job's done. Job is done. Bring the bomb. Ce? Read signs. We love a humble king. Great signs ahead of the first Counter-Strike 2 Major. PGL Copenhagen Major had the most watched rămărâs cycle ever. Păi chiar s-a uitat cea mai multă lume și la mine pe canal ever la Majorul ăsta. Chiar da, ești nebun, s-a uitat foarte multă lume la rămără. Lambert seems happy. Clap of the hands. He likes the damage that's been done there. That's usually what. Năbu, George, năbu. Ori la treabă mâine. Haide, băi, hai o gru. Smiling, yes. Legion smiling, yeah. Come on, boys. It's over. Yeah, it is over. I'm sorry. OG, you guys had a great run. There's absolutely no denying it. Bă, cea, dacă facem 2500 de like-uri astăzi, suntem pe spate. Haide, o mică paranteză, doar așa, dacă vreți voi și aveți plăcerea asta mică. Dacă n-aveți plăcerea asta mică, eu vă precizez orice ar fi, frate. Eu vă precizez orice ar fi. Na, Patrick Lazarov, Chris, Pascu, mersi de follow. Pop, pop. Dacă aprecizați și voi aceste 7 ore de like pe care să le facem astăzi, bun. Bravo. Deci vă realizați cât ține ziua de astăzi ca idee dacă se juca MR15? Exodus does trade, and the smoke down in Donut gives him some room. There's a very late flank for Heavy God, but he walks at the right time. This won't have been heard. Turns out Heavy God with light on his feet. Oh, in with the backstab, and Floppy, a dead man. It's just a Liege left standing. Where's he gone? Nice. Oh, the timing. We all saw it. Eco direct pentru Complexity 2-2 cel mai probabil. That's it. The smiles are gone. Yeah, there it is. Gândește că joacă munte și versiuni perestere la 1 dacă se joacă. Păi da, dar pe Imperial nu-i deranjează, că e mai pe fusul lor. Mai pe fusul lor. Bă, cred că s-a încheiat giveaway-ul, chat. Mi-am arătat 7 minute aici, dacă. Sau ori mai aveți 7 minute, ori să extragem 7 minute și s-a încheiat înscrierile la giveaway-urile, dar nu știu sigur. Avem finala la Major 20.000 pe live, vezi că putem să batem și 25.000 dacă ajungem în finala la Major, to be honest. Și eu zic că putem. Bit of a deagle, boosted, and pistols pushing. Keto, timing. Go back to check. It's been hitting some very clean heads. Nu sunt, bă frate, Imperial ăia abia s-au calificat la Major din America. Ei au venit acum 2 zile în Europa. Înțelegi? Deci ei sunt obișnuiți să, adică e pe fusul lor orar. Pentru că la ei acum e ceasul 2-3 după masă. 2, 3, 4, depinde, dar nu, 2, 3 sau 1, depinde, 1, 2, 3 pe acolo, depinde de orele, depinde unde stau ei pe acolo. Deci lor le convine. Sau 4 de fapt, că Brazilia e mai așa.
Respect, OG, they're sweaty, dude. They're giving Cred că-s minus 6 la ei. Oh, they double swung it, man. Yeah, Păi like tocmai that. că jet lag-ul ăla îi ajută cumva acum, pentru că o să simtă mult mai bine fiind treci la ora asta față de Monte, care se joacă foarte târziu pentru Europa. People like Heavy God are given a good degree of freedom to approach how he wants to be. He does Asta give ce him that kind of bine, ar putea să fie încă best pe calificarea de la Major, corect. But then when you get into like the nitty-gritty and trying to maximize the damage done to them and the money saved for you, they keep their head screwed on, and that's all coming from Keto right now. He's very vocal. Vedem. Hai să ne mai gândim dacă ajung la win finale și să o luăm step by step, game by game. Take for Cole, and do you want to challenge it by coming through heaven very fast? Does eat the flash, but no one's here. Complexity double up in a donut. He's going full donk in front of the pillar, and he's going to get a kill with Grim as well. Full donk. They're out A, but have the sight. You've got nowhere safe. CT donut both contained. Grim gets caught with nades out. OG fighting back. Oh, how's that? Heavy God putting on a show. 2 quick kills, and suddenly that yeah, they'll take it. Heavy God will. 3 in the round. I don't want to say it, but maybe we get another Heavy God ace. You keep saying things you don't want to say. I know. Just say them. Ce le faci, bă, Heavy God, bă? Ce le faci, bă, regali, bă? Haide, măi, acasă complexi ăștia. Prea sferă. Ce le merge pagina de la giveaway, ar trebui să meargă. In the third and final map of this series. And that 1 bit of room that was given, that one area of the map that was gifted to them for free, that Complexity were meant to know about, were meant to be able to Ora clash down upon, 17:47 în Brazilia, aia zic, adică pentru ei e bine la Imperial, ce aveți, e pe spate. Pentru ei chiar e bine rău. Because they're hearing that A rush, they should know there's players in the bomb site, but the molly and back of Donut gave Complexity not much room, and Grim just gets caught changing positions. OG very methodical in these rounds. You're noticing their use of la fantasy. really good. O să iau multe puncte pe el. Smoking the mollies, not letting Complexity take full control of B lane every round. OG are fighting. Doar că m-am mâncat în fund să-l pun pe simple aici. Mai bine puneam pe donk. Yeah, need that molly. Wasn't repositioned. Each hits his. Liku should still be going for these fights. And right there for the taking. A leech with a double. That is lovely. Don't know about the beehive. Dacă nu merge linkul de la giveaway, înseamnă că s-a încheiat deja, dar mi-e greu să cred că și dacă se încheia, ți apărea giveaway-ul, adică ți arăta extragerea și așa, știi? Oh, the aggro, they think it's clear, and now that Liege learns about it the hard way, they're already up the site, man, they're already in. Regali moves on through. Păi aveam un bronz, îl aveam puchios, mai puneam un bronz, aia mai aruncam un bronz. Un bronz ăsta care să facă surpriză. This is a 4th for OG. Full control. A lead locked in. Guns out in the next round for Complexity, but if they don't win it, then suddenly they're broke all over again. And it's a similar situation to what we had on Anubis, where OG have like the full brunt of that CT economy to work with. They can start racking up rounds. And suddenly the game is just so far ăla away din descriere nu merge, ok, mergea la din pin comment. Bă, dar a fost toată ziua, mă, și n-am văzut eu. Gata, chat, mai aveți 5 minute la asta, sorry. Dar mergea ala din pin comment, că eu pe ăla dădeam click de fiecare dată. If only the third. But that's lovely shooting from Nexius. 4-du. Grim can grab a gun, but all in all, OG are in full Sorry. control of this game right now. Dar nu mi-a zis nimeni că n-am mers ăla, că lumea s-a înscris pe ăla din... Da, mai sunt 244. Lumea s-a înscris pe ăla din pin comment și de-aia. Sorry, chiar era pus un 4 în plus. For real. Lovely shooting. Indeed. Da, mă rog, 3 minute, 2 minute, jumate mai sunt. They'll take it all day long. OG building on this lead. All power for Hauser. He's been the kind of one dependable piece here for Complexity. Monitora de pelcan e tot, e bun, e bun. Te-a ajuns azi monitorul? Bun. Cum mă ți-a ajuns azi? Ai comandat sau l-ai câștigat la clan? So you want him to deliver, but mid is not the object of OG's desire. It's another fast A player. I mean, if they keep getting given this space, then hell yeah, they're going to take it. They nade open the smoke. It's a good kill from Grim, and it's followed up on from Liege, but not done yet. Not out of the woods yet. A 3-on-3. These smokes won't subside anytime soon. And that's actually a re-smoke from the CTs lobbed in here. No one's getting the bomb. No one wants to. They're scared that
Complexity are nearby, going to challenge, but time is just being bought. Yeah, when they re-smoke it like that, I think you're very paranoid that their plan is to nade the smoke open again on that bomb plant. So it kind of has to grind to a halt here for OG. Yeah, unfortunately, no kill is going to be presented. The only question is, does Cole start doubting themselves? You see JT checking out the timings. Like, for all you're aware, there could be no one in A right now. Cole don't actually have info, but it's doing them favors at the moment. Re-smoke comes through, and eventually you've got to plant. So, dacă bate OG cu cine joacă? Utils being used, this would be the best time. Heavy God is trying to convince Fiku to do it, and there we go. Sorry, buddy, he spends that whole time talking to him. Fiku, man, grab the bomb. Grab the Cu bomb. heroic, ok. Du-o bol și cu ea pe net, ești nebun ce ai. Du-o bol și cu heroic pe net. Looked on it. Fiku. It's all about the timings. Who goes first, Elige or the donut play? Elige is drawing him in. Clearing this corner. Great shot for Elige. Regali in the back of the big box hits his. They're coming in. The bomb's already ticking. Half ticked, in fact. Smoke on the bomb, but Heavy God fighting for the round. bă, ce le faci, mâncați? A rock solid player today. The back of OG. Chiar e un jucător solid dacă e să na. Adică nu vreau să fiu rău sau cărcotaș, dar s-a spus că este un jucător solid și este solid, adică nu s-a mințit cu nimic. Regali still delivering on the AWP. That's the thing. I mean, I think when you look at the individuals here for OG, there's no question that in terms of like longevity across the series, they've got complexity beat hands down. Yeah. And sure, like you don't have Keto popping off anymore here on this third map. He's probably putting a lot more attention on the micro decisions of this game. But everyone else is looking good. Even Nexius, who started this series off pretty slow. Nu, de ce scapă ăsta? Aoleu, era gata runda aici, l-am luat pe ăsta. Dacă avea un flash și dea lui Nexus. Went overtime and 9-3 on Anubis, and now again, you know, pistol and conversion for complexity, and OG have just run away with T gun rounds. They've looked like a very formidable squad on the offense. Keto, the big reason for that. Does JT get impatient? He may. Wow, clean. Even though it's traded by JT, still a ways into this for the OG squad, although they do get thwarted on this attempt to get out main. Îi știu doi. Ăla n-a, ăsta a apăsat prin smoke. Îi știu doi. They're going to go for the red room control. Okay. They know they've got one fight here. They heard Elige spamming the smoke. If they get this, that opens up a route to one of these bomb sites, but they don't get past him. And so now Regali in kind of a dead spot here. Gets out through the red room, but still has more to do. There's going to be a player in either one of these sites, and so he's got to be prepared to fight here. Can't just go straight for that plant, but he will. Molly in main is not the right choice. It's kind of a coin toss around there for Regali, and Grim will walk it over the line. So with a low buy there, Complexity withstand OG. Nu, Complexity a venit în Europa. O să facă probabil bootcamp aici, la unde arată, unde e camera asta, o să facă bootcamp pentru că... Cum spune... Au majorul pe care îl joacă în Europa și nu mai pleacă înapoi. Deci de acum până la sfârșitul lunii martie o să stea full în Europa. Joacă blastul ăsta, mă rog, cu turma Chicago dacă pierde acum așa și pe care începe majorul. Complexity joacă de pe 17 la major, deci practic au o săptămână să se antreneze. Asta dacă joacă din Danemarca, dacă nu, poate mai puțin, 5-6 zile, probabil o să aibă și o zi liberă, că abia s-au calificat la major și nu au avut niște zile libere, dar... Să David winnerul de pe Hellcase, felicitări băi David, băi. Dacă ești pe aici. Sunt la Legends Complexity? Ok, atunci o să aibă 2 săptămâni să se antreneze și având în vedere că au 2 săptămâni, probabil o să aibă zi 2 liberă după blastul ăsta, mă gândesc. The wombo combo. Nade removes the smoke, does damage, and then lines it up for Halzo. 9 din 10 ce ai? Complexity are trying to rebuild. 9 din 10. Good shutdown in the mid play. All those nades raining in. I mean, look at that. Damn. Brutal. Just a barrage of util down in bottom mid, and they're loving it. Grim does enjoy that.
Yeah, you don't see many teams actually go for mid rushes anymore because every CT team has insta smokes in the elbow, and then you're going to be setting the precedent of doing a molly in front of that, nading once or twice. Like, look at the assault. So much util. Everything, but they take B lane completely. Oh my god, they're out A. This is all a fake. Cole panic. Da, birou reglabil, da. Dacă ridic birou reglabil, cum îi zice, se rup cablurile astea pe aici, adică nu pot să-l ridic, trebuie să am grijă un pic. Dacă vreau să mut așa puțin, da, câțiva centimetri jos, e bine. Good double from Grim. Yeah. Because, he's calling for a rotate at that point in the round. And honestly, I think if they didn't spot that first player... Ce zic că sunt heavy god la corp, că nu sunt, ia uite. I don't love that peak got given over because then it kept 2 players there. Nu sunt, ok. The whole goal is you just don't want to show anything B, and obviously if you don't get an A kill, the fake won't work, but... Mâine doar meciul Complexity, nu, mâine fac doar meciul Spirit. Mâine nu joacă Complexity, cred. It's going to give you room at B, so... Just a few seconds of difference there, but either way, all the kills come in for Complexity. And it was all about this round. Mâine o să fie Spirit cu Elevate, o să ne uităm la Donk mâine, regele Donk. După care o să mă duc la Dinamo cu UTA. Sau dacă bate ea repede 2-0, poate prind o hartă și la Gamer Legend cu Big. Dacă nu sală, o să mai fie după sau cu Cloud9. Și după sâmbătă, dacă bat aici OG, ne uităm sâmbătă și la Gamer Legend și la OG. And a 2v3 awaits them. Regali does have a good bit of room over here towards B. If he takes this space, ooh, now he knows about JT. That's going to trigger a rotate back around. You can already see Floppy moving over, but Regali nails that shot, and he even spots this second man moving in. Even the sort of pace on that rotate gives the hint that there's no one else over here towards B. And so they've just got Floppy left to deal with. If they can find him, they're on their way to a round here, but Floppy won't give them an inch. Instead, he'll take Miles, and that is Complexity moving up into the lead now. Yeah, Regali needs to swing and help his teammate. I guess he had faith that Heavy God would get the kill, but he's just standing there in the open holding the swing. And his peak comes too late. Floppy hits some bangers. Da, aici cumva cred că Regali se gândea că o să mai vină unul la rotație. De-aia nu cred că s-a băgat din prima să-l țină pe ăla. Cred că se gândea un pic că poate vine rotație din bază, dar dacă îi făcea pic mai repede... Yeah, messy spray for Heavy God. Not what we need at this point now as Complexity steal the lead back after 5 rounds in a row for OG. Haide mă că a fost 5-2, de ce? They met their match. And it is Complexity trying to win the half of 7. Pacey B round. Yeah, this is a real pace change out of OG. They didn't feel comfortable to pull rounds like this early on, but now they do. Just Floppy, and he can't find a thing. B-side crumbles. Elige is hot on their heels with a backstab, and he's got the bomb down over towards the double doors. But Elige is trapped. There's a man in the heavens. There's players looking at him around. It's going to take a miracle for him to get any more than one there. Cu Heavy God și runda asta, so the bomb will get recovered. It's left on a Grim who sits over towards the top of the board for Complexity, and he threads the needle here, but they might just bypass him entirely. They're going towards A right now. That bomb is rotating around. Grim wins this fight. Now it's down to 1v1. Nexius will have the bomb plant and a chance to go toe-to-toe for Grim for a tie game. Even that was well read for Heavy God that he maybe slipped past that player. Grim is so low though, and Nexius can pick his poison in the open, and Grim just sprays him. He gets the spot on the cross, and Nexius dies in the fight. Somehow, some way, Complexity hold on to the end of the half. 7 rounds, not bad, given how well OG started. Unu viață, bă. Mergea 6-6 aici la ce s-a jucat. Mergea bine 6-6 ce ai. Am șters mesajul în loc să dau unpin la mesaj.
Trebuie să ai pistolele OG, dacă nu ai pistolele să fie greuț. Oh, ia vezi ce aparatură au ăștia aici. Lol, Sony, Canon, ce naiba mă aici, ești nebun? Obiectiv Canon și camera Sony? Nu câștigă OG nici dacă joacă aia cu spatele, dar lasă frate, că și pe Anubis, așa se aștepta lumea și eu bătut la 4 runde. Sau 5, nu știu. $100.000 costă camera aia, ce era, la Red sau ce? E care joacă din România? Da, cel mai probabil. Ah, ce unlucky mi se pare, ești nebun. Mergea un 6-6 oricând lejer. Lejer și leger, ești nebun. Lejer și leger. OG might have started strong, but their hopes get dashed a little there as Complexity embark on a 5-round streak to close that out to their favor, in spite of a slow start, in spite of a rough go at it to open this up. And la Falcon s-ar merge, da, I feel like they're punching well above their weight right now. Se pare că ar fi pe poziția aia de star player pe care au nevoie. A better look than we've seen from their rosters in recent times, in a while actually, and it would really hurt for them to lose now after dominating Complexity on Anubis, after being 2 rounds away from winning Inferno, and with some of the prowess individually these guys have shown. Fac jegoasa, nu pot să cred, fac jegoasa. Fac jegoasa. Yeah. Oh, Keto, speak of the devil and he shall appear. Claims a life early on here. Heavy God removed as they're already up and out through CT. It's Grim. Double opener. Regali still left to deal with, but Grim and Elige make quick work of this sight hold. It's just Keto left standing and not for long. Pistol round secured for Complexity. Something that I'm happy about here is you know, Halzerk has been kind of the driving force for Call across this series, but here he's having a bit of a rougher go at it. He is a bit quieter on the board, and in spite of that, you know, you have these other faces, these other players within Cole that you really do expect to pull their weight, showing up, and I'm really talking Grim and Elige there. Very reassuring to see after a quiet second map from the both of them. Yes, definitely. E greu acum, boy. And this round might just be done as it begins. OG are rushing it. Grim's going to hit all of this. Maybe an ace. Did I speak too soon? Apparently so. An AK will be nice if they can save it, but you know the Mac 10s will come hunting. Complexity's going to make this round nice and quick. Get that bomb planted. E Grim top 3 oameni chei după meciul ăsta. E bine că au luat acau ăsta, e bine. Superbet face update mai repede? Da, știu. Dar nu mai dă-ne la spoilere, te rugăm frumos, capitan, că știm și noi că orice casă de păreri face update mai repede. Te rugăm, dacă nu vrei să ne uităm ca proști, ești nebun la meci. Bă, dar sunteți unii, dar credeți voi că ați găsit voi Matrix, ești nebun, ați ieșit din Matrix. Credeți că noi suntem aici 1700 de oameni proști care nu știm că pe casele de pariuri se face. Bă, frate, bă, dar măcar citeți mesaje, ești nebun, să nu mai vadă alții scorul, nu? Gen, în loc să zici, ok, să căzut, de ce nu ștergi? One of the things that they capitalized on Anubis, one of the things that helped them get off to a good start here was punishing the CT money early on and taking the first rifle rounds on the back of the pistols.
Now it's Complexity with the chance to do that straight back to them, and if they do, Complexity are teed up for a win here and now. Deci se dau mai repede pe casele de pariuri. Deci meciurile astea sunt online și pe online se fac delay-uri foarte mari față de stream oficial. Adică jucătorii sunt obligați să se pună offline pe Steam și toate astea. Și cum îi zice... Se joacă cu delay de multe runde ca să nu existe opțiunea să stai să te uiți pe net, să vezi economia, să vezi banii, să vezi alea, să vezi alea. Și atunci casele de pariuri au un feed de live, îți dai seama că ei trebuie să vadă meciul live dacă vrei să pariezi la live cum ar veni. Tu practic parind la live pariezi în blind, adică nu știi ce se întâmplă, cine are bani, cine nu are bani, știi? Atenție, că zici mai butonau. But winning this round, that's just coping. No, hey, duci banii, bei. Bine rău. So low on health, he needed Bună, the bună. immediate kill there, and even if he gets it, OG were kind of Bună staggered rău and de ready tot. to trade. Ia zi bătână predict aici. Hai să spunem un vot. So first rifle round locked in. That is the first cine necessary câștigă, step to cine bringing this câștigă back if you're OG. If you fell down there, it felt like it was out of your hands, like you had nothing left to play with. But now they've got a bit of staying power. Bomb plant's nice at least, right? You said it yourself. You're thinking about money in that situation there. 11 cine? Extra $800 just helps pad out this next buy. Am jucat mai devreme cu Elevate. Elevate. Care mă ia din America? Cine ai bacaut aici? What's up, Hauser? You mentioned how he's been a little quiet in this game. Not really since Inferno. Ah, stai că joacă cu Spirit, da. Ah, pe Face It, ok. With the round that Și ați bătut sau? Am aici la mâine pe Spirit, da. They will pull back eventually in Sorry. B, but they want to take some control, get a kill, and JT's done exactly that. Fighting the rifles up in red. Alzak dead on the B aggro. I-ați farmat? So that will change the game plan for Cole. Nexus, you don't have time for this, make your mind up. He still gets a kill. That could have gone way worse. Regardless, out through the smoke in CT, risky. Haide mă cum rămâi 93. Oricum e bine. E bine rău. Îi vezi bine mâine, avea de chat, i-a farmat bătânul pe Elevate aia, să plece 2-0 pentru Spirit mâine. Și după să mă înjurăți pe mine. Nu mă, n-a zis 13-11, a zis că i-a farmat, i-a bătut rău 13-11, hai că se termină meciul ăsta. Floppy might need to be the hero here. Grim is in no shape to be the one winning this round. 7 HP, so Floppy is feeling the pressure to win one of these fights. And as he goes looking for that one towards CT, he's locked out of it. Ai că te-ai dus. Grim, it's down to spam, it's down to chance, and it's just shy. Regali responds through that smoke. O să cumpere ăștia half acum. Vezi că se joacă aici, ești nebun. Another round, now chaining together 2 in a row on this CT side. It's another round with a bomb plant for Complexity, so that's something at least. Keto getting impassioned has stood up. Yeah, you are seeing those. I think Nexus had a way better Anubis. You are seeing those moments of indecision and maybe lack of experience on this young player at times, like there, not sure which fight to take and whether to pull nades and second guessing it. He still gets a kill, thank goodness, but hai că nu, chiar îl iertați pe băiatul ăla, ești nebun, câte spălări cred că mai da. Hai capitane, ne auzim peste o zi, ești nebun. Mare 24 de ore time-out, că prea să mori și prea mult. Bine, cred că puteam să dau și 6 ore, dar... What's your temperature check on Heavy God? Hey, bro, he looks really legit. Yeah, I mean, I think that kind of goes without saying with some of the rounds he's given us across this series, and it feels like, you know, OG are more than aware of that as well. It's clear he's given a lot of room in this roster. Se poate. Au luat primele 2 runde de arme back in the business, ești nebun ce ai. Doar să rămână și mai mulți în viață runda asta, că nu au economie deloc. Le iau ăștia o rundă, îi bagă la balon și pe Ancient, pe Counter for utilități. Bun, rău. Wow, bine, rău, dar pot. Parfum, ești nebun. Lock Complexity out of the B site, and this is a one round the difference game now. Full parfum. That was quick. And so considering you came into the second half after Cole win the pistol and they start to stack up some early rounds, you're worried for OG. There's absolutely no denying it. They're feeling all the pressure, right? Like one misstep would have been enough to lose them this series. But they've held on throughout.
And now they've closed that gap up to the point where, you know, if you're Cole, you're not breaking through on the back of one round win. Rounds like this really help in that regard. 5 alive when all is said and done. So the fact that complexity don't chiar că nu mai e la fel când știam că câștigă runda. Gata, mai am dat time-ul battle, nu mai are cum să dea spoilere. Gata, hai cu 9-9, tată. Hai că râdeau ăștia să-mi beau, Caterinca, ai, hihi, uhup, și acum gata, nu mai zi nimic, ești bun, hai. Ce căști are ăsta? Bă, dar am mai văzut la mai mulți, mă, ce că sunt astea, mă, chat? Ce-s căștile astea? Că le-am văzut la mai mulți, și pe negru, și pe alb. Ce-s, da la X-Trify sau ce-s? Am văzut la niște băieți. One of the more 50-50 games. Still had Cole as heavy, not heavy, but notable favorites. What? I think the most comparable game would be like a Game Legion Big, which will be played tomorrow. Dar nu înțeleg de ce te-ai jucat cu căști burete, ești nebun, care... E burete, adică... Sau e pielea aia. Dar pare burete, ești nebun, mi se par groaznice. N-ai ce să... Orice căști care au burete, indiferent cât de bune sunt, dacă n-au piele, se aude groaznice ai. And so now's the time to offer up resistance. It's certainly not a bad way to start, with Nexius found on his lonesome over in middle. Ce smoke dai, bă, Eliș, frumos. Looming very deep. They're just gonna explode A. No Ce le faci, regali? Ce le faci, regali? Ah, nice try, bun, bun. 3 la 2. Tragi și ăsta. Ce le faceți, băi, OG, băi? Încingeți pe Complexity, nu? Hai, încă una și jucați sâmbătă, nu? A ferit de flash, da, da, da. Acum emoții că nu mai dă nimeni spoiler? Nu cred că le-a runda asta, stau bine, stau... Adică, nu știu, au și viață, cumva... I kind of just want to see Complexity go a lot slower. O să facă pic la contactul lui Kito. They feel like these faster rounds are the way to break through. Mă, n-am mai pus trofei, a tras direct, a prins, întors. And oftentimes, wherever you see them in the first instance, that's where they're looking to end up. And so it's not really a guessing game for OG in terms of cele mai bune căști de gaming sunt alea care nu sunt gaming. Nu neapărat, sunt căștile alea profesionale de sunet, să zici, dar sunt foarte scumpe, mă, ce ai aici, bun. Yeah, frustration starting to show as well. It's been a long day in the office for Complexity. Oh, that's a tired eye rub right there. Yeah, they just want to end this right now, and I think that's where the pace comes from. If I'm honest, like it feels like they just want to get this game over and done with. That eagerness might be their undoing. Another rush through mid, like it's an eco, but at the end of the day, îi numără heavy god ăsta. Ce le faceți, băi? Haide, mă, că-i cocoșează. Așa, țipă că te dă afară, doar pe prești dacă mai ții mult. Ce căști în el se folosesc la... Fiecare are căștile lui. And Complexity dust in the eyes right now. And desperate times. They have to take the pace out of it. Ce are băchitul ăsta să moară, frații mei? Normal că are niște căști de-astea mai fancy așa. You can punish OG with this level of conditioning. The fact that these rounds have been so fast means they're throwing a lot of their util early, and that's going to be brilliant if you slow the round down. Then you have far less to worry about. Look at mid, right? It's just blanketed in util over towards B. It's blanketed in util. There's already a good deal burnt through from OG. 3 mollies used to be instantly. So yeah, it's all gone in an instant, immediate. And OG try and send it off the back of that. They try and take B lane control. That is denied by the cave smoke. OG rămâne față de acum, bă, e și o diferență să joacă pe net aici față de asta, dar eu zic că e setup bun să-i bată, adică ăștia abia s-au calificat la Major, nu cred că îi interesează atât de mult de blastul ăsta, sau îi interesează, dar gen, sunt un pic așa cu nasul pe sus, îți dai seama, și prins un pic pe jet de la pe alea, adică mi se pare un setup bun să-i bată OG aici și cred că ar fi și o victorie mare de moral pentru ei. Ei prins pe ăștia cu 2 zile să se calificau la America sau ceva de genul și au venit direct în Europa să joace, adică na. I like the move OG are making. They're rotating a third. They've read it. They feel like this is inevitable. They know a lot of players started here, and with a kill offered up, this is the obvious conclusion. Can OG stop them in their tracks? Bine trebuie aici. I
I mean, we've seen these B-side plays get shut down by OG a couple of times now. Do they have the metal this time around? What a beautiful double from JT as he wrestles with the AK back in cave. He's done enough here. Yeah. He's done enough to tie this game up, nebun. breaking the 5-round streak that OG were on. I'm even surprised Keto full saves and doesn't like go for a bit of damage. Obviously, he can't see the exact finances, but you know Cole haven't been winning any rounds. They haven't got anything, so a couple of kills could break them later at 12-11. But la regale case 12 pentru OG acum. They're going to group up. They're going to get hunted a little bit. I love, you know, I think it's kind of obvious that Cole a little tired after the travel. And fair enough. Te vezi și dacă sunt obosiți după. Păi stai mă că n-au jucat ăștia. Că n-au jucat complexity ultimul meci s-au calificat. Deci ei au jucat pe 4, au jucat cu complexity cu lichid pe 4. Meci care a început pe 4 s-a terminat pe 5. Deci ei practic pe 5 au terminat, au călătorit direct aici și s-au jucat pe 7. Adică îți dai seama că... Îți dai seama că oamenii sunt topiți și se mun un pic acum. There is a point where it stops working in complexity. They cool off. They get a nice B hit. That double spray for JT, I don't know what that looked like, but he never stopped shooting and he gets both kills in cave. That's really unfortunate for OG, who have had solid defensive rounds so far in the game, but something more. And, you know, even this now, like, this starts the mind game, because suddenly, you know, one of the things we were highlighting there is, like, at least over the course of those 5 rounds, where they were very, very fast, you'd conditioned OG to use a lot of their util early to punish rushes. Well, now you just got dealt a slower round. You didn't have the util when you needed it to try and suck the momentum out of that B play. And so this is where the mind game starts, so what right? you're saying is complexity should rush? They certainly actually could make a case for it. I hope they don't. I hope they don't too. Yeah. I think, you know, give yourself one more round. I think OG won't drop 5 mollies in the first 10 seconds, but I'd still like that lane and ramp molly and just a bit of pressure so Cole can't get too comfortable. There's 3 mollies down, insta. There's a 4th. Bravo, bă! Hello! Cole do rush. Ce le faceți, bă, And to their own demise. Oh, keep your gun out, Floppy. They're right here. And Iku's waiting for support. Regardless, he's got the orb trained down ramp. Dacă mi-am omorat 1-2 runda trecută, dar și așa oricum e bine. For complexity. And there's only room for 1 against Heroic. 21 rounds deep into the 3rd map. OG looking to emerge victorious. Yeah, I think this is a really, really good case made from Keto there in his read of the game, right? Like, he still calls for that same barrage util to come out. He anticipates something a lot faster there, a kind of return to the pace. He has a good read of this game right now. Yeah, I think, it's been the biggest takeaway, other than Heavy God having great mechanics, is Ce atenți că a zis gură de babă bătână că e 13-11, incredibil. A zis gură de babă bătână că e 13-11. Acum realizez. Everyone shell shocked in their seats. At least a buy enabled. But a final ditched attempt. You can see they don't even play through the B doors. Only JT to keep control. They're scared. And I mean, just to go back to the read of the game, they've not thrown much util at the start of this round. They are ready for something slower at a complexity. It's just fantastic. Yeah, cool lane. Oh, dar domnul toate ăștia pe banană? Very passive in middle. Sau invers a fost? Just jump spotting for Nexius, getting that info. Good damage from Floppy. They'd love an HE, but no way to finish that off. 2 smokes for not even that dink has like pulled out the util yet, right? They get still super measured. There's a minute left. 3 mollies, 3 smokes. Yeah. OG are in a really good spot here, in spite of that dink onto Fiku. Whoop. Let's play Ce prea de cum aș simple here? Cam. Oh, and he does take the damage now. Jale, da. Understandable. On the ramp, and his high risk, high reward. Nexius gets out, battered and bruised. Understandable din multe puncte de vedere. Ali just crossed, and he looks to come back for the kill. Risky it all. Regali gets that spot again. It's going to keep Nexius trapped in red, but Regali freezes up. Mamă, dați fac retake, ăștia știu prea o viață. Nu. 25 seconds left.
Poate omoară Nexus să stau unul cu molotovul. Util to delay this play if you're OG. Complexity look to move on out. And Nexius waits with the molly to try and stop this bomb. Bun rău, Nexus. That's worth its weight in gold. This has been a round teed up by great util out of OG. They try to plug in the numbers now, but there's more nades raining on in. Halzerk is Mamă, dead. ce le faceți, băi, o gâ, băi. Bun, bravo, bă, 12-10, let's go. Mamă, ce le-au făcut aici, ești de bun. And so the mind games between these IGLs, the battle of the brains here is being won out by Keto and the boys. OG, one round away from eliminating Complexity. Aș ca bine pe overpass și atât, cu Miraj n-a făcut niște fraguri de-astea prea așa, adică i-au bătut și totuși a avut puțin impact în condiții în care i-au dat armă, hero i-au dat, adică n-a jucat jale pentru cei mai buni jucători din care a jucat CSGO, nu jale în general, așa, că pana mea a fost ok pentru un prim match. Dacă stai să te gândești într-o echipă nouă și așa, știi? Hai, Lambert, dă-le schema mai bună. Head strapped on. And Nexius 4 kills as well. The rookie who started so cold in this series is putting on a show when it comes to Negri 25 trece monitor de la tombola, da. Fantastic. I mean, yeah, you've got to love what Lambert and Keto are cooking on the OG Al treilea meci în care am dat să câștige. Are they now expecting a pace change again, right? Yeah, who even knows? I think they're going to come in with early util. I think they're going to want to take map control. I feel like this is now where they try to do that, like, big drive to the finish line. Down ramp inside. Yeah, not going to sit on their laurels and wait for Complexity to bring the fight to them, but let's see. Hai asta. Over towards the A side of the map with 2 players there. Maybe we have a bit of A main aggression, and we do. That's the order of the day. Aggressing up through A main while the util is brought over towards that B site to try and slow down the push, and they've pieced this one together. Elige holding on from the bottom of mid. He's got to win this fight. He can't fall to timing, bro. And he's missed this timing. His teammates get up through Bravo. Elige dead in the meantime, and Fiku holds it down with a double. It might be the end of the line for Complexity. Halzerk with the response, but it's left to Grim. 1v2, and they're hot on his heels. They're closing in. The map is shrinking second by second, and Grim is locked in a cage here. Cole's chances of ever getting near London rest on the shoulders of Grim in a 1v2. All is planted for him. That was the chance. That was the opportunity. Ce le faci, băi, Heavy God, băi, mâncați, ce le faci, bravo, băi, o gâ. Ne vedem sâmbătă, frate. Alele lui. Bă, nu pot să cred. A făcut-o. Aoleu. Murim, bă. Ce râde Lambert ăsta. Incredibil ești, bun. Opa. Bă. It wasn't just Anubis, it was all 3 maps. OG completed the complete upset. It wasn't just Anubis, it was all 3 maps. OG eliminated. Să rămână! Ce fi zis? Nu mai țipa, mamă, nu mai țipa, că vreau și eu să dorm la ora asta. Nu mai țipa, te rog eu frumos. Mamă, intra măsa mare peste el în cameră, incredibil. Vrei? Lasă-mă, lasă-mă, bre, că mă bat ăștia. Oh, bine rău, regal, 1.27, bine rău. Aproape cel mai bun ce e. Heavy God 1.28, Keto, au jucat bine, toți 3 de fapt. Bine rău de tot. Nu era Halzer, mă. Dar nu înțeleg de ce nu e cu ei, adică la modul... Cum de nu e cu ei, adică... Da, tare ești nebun. Bun. OG cu Heroic sâmbătă la 4, chat. Cu ei deschidem sâmbătă. Mâine o să ne uităm doar la Spirit cu Elevate. O să bag aici stream-ul, da? După care nu mă mai uit la Gamer G cu Big, din păcate o să mă duc. Adică poate prind o hartă și la Gamer G cu Big, dar și nu o să mai prind mâine SO cu Cloud9. Dar vedem mâine OG, dacă bat Gamer G, vedem Gamer G cu Spirit sâmbătă și sâmbătă am putea avea o zi full. Sâmbătă. Și o să mai avem și aici Monte sau Imperial versus Metis, dar nu mai stau în seara asta, it's enough.
Ne vedem mâine. După la 4 jumii, mamă, după o zi de picioare, n-am niciun chef, ești nebun să... O zi de picioare, full zero chef. Boys, mersi frumos că a stat alături de mine, să rămână mult pentru orele petrecute împreună pe live, 7 ore corecte. Vă las o redirecționare aici la TDR-ul, dacă vreți să rămâneți, vă arunc live-ul direct la TDR-ul. Și ne vedem mâine de la 4:30 cu Regele Donk. M-am pupat. Seara frumos să aveți în continuare, mersi frumos încă o dată pentru susținerea de astăzi și ne vedem mâine la 4:30.